been here to break it all down yesterday and of course get you ready for what's coming today. And Max, I think, and Hodges, I think the story of yesterday was just all South Korea. Oh, Yes. yes. Yeah, I mean, by a long shot. I mean, we were just talking right before the show started, just talking about like Alpha 7, just how well they did. I mean, they put up some good solid points yesterday. But when you got teams bună dimineața, Soare! So absolutely out of Bună dimineața, băieți! What can you do when S-a întârziat cumva și astăzi, nu pot să cred că s-a întârziat și astăzi. Bă, și mi-am propus să nu întârzi, bă, și astăzi, bă! Ce să facem, băi? Am fost fraier, am fost inconștient, ce să vă mai spun? Am întârziat și astăzi, ești nebun. Bună dimineața, boys, bine v-am găsit la un nou livestream. Livestream în care este ultima șansă pentru Dorin de a se califica mai departe în PMGC. Ce înseamnă PMGC-ul ăsta? Înseamnă cea mai mare competiție de PUBG Mobile din lume. Adică, practic, aici dăm de toți cei mai buni jucători din lume. Sunt vreo 50 de echipe care s-au calificat și ele aici. Noi, practic, Twisted Minds împreună cu Dorin se luptă în grupa asta, în săptămâna asta, pentru măcar un top 11, astfel încât să trecem în Survival Stage. Săptămâna viitoare îl vom vedea acolo pe Redox în Nima Galaxy, care este și român, bine, român moldovean, care se va lupta și el pentru top 3, dacă vrea în marea finală, sau top 11 dacă vrea în Survival Stage. Și de asemenea, în marea finală îl avem acolo deja pe Exo în Guild Esports, care sunt deja calificați ca echipă gazdă, pentru că finala se va ține în Londra. Și ei fiind ca și țară natală, zic așa, Marea Britanie, sau mă rog, zonă natală, sau cum zice, că de fapt Marea Britanie nu e chiar doar o țară, sunt vreo 4 țări. Ca natale așa sunt Marea Britanie, UK. Ei practic sunt calificați deja în finală, pentru că starea gazdă, ei organizează totul pe acolo, nebunii de-astea, e Beckham acolo, știți cum e, manevre, de-alea pe acolo, s-au făcut manevre și astăzi, băieți, este ultima șansă, sunt ultimele 6 meciuri pentru Dorin în acest PMGC. Dacă de pe locurile 16 nu ajunge măcar pe locul 11 astăzi, nu face o magie, pleacă acasă și din păcate o să vedem anul viitor într-un PMGC cel mai probabil. Dar sunt 6 meciuri, băi, se poate întâmpla absolut orice, sunt vreo 30 de puncte dacă nu mă șel de recuperat, adică un meci bun de început și un Erangel win al doilea, cred că l-ar oferi mari șanse și s-ar bătea acolo, s-ar bate cu multe echipe pentru acest top 11. Să nu uităm că la top 11 se bate și Bigetron, adică ca să vă dați seama de nivele, ești de bun. Bă, băieți mei, bună seara! Oh, ce bună seara, băi, Tede, că abia te-ai trezit, mâncați, ești gata, ce bună seara! Bună dimineața, scumpii mei! Bună dimineața, frumoșii mei! Bună dimineața, ciocărarii mei! Bună dimineața, tederașii mei! Cum se zice? Ăștia de zi rege. Logic, că abia m-am trezit, ești de bun. Oricum, dacă îmi propun, dacă știu că am live la 12, e foarte greu să nu mă trezesc eu la... Dacă am la 12:45, e foarte greu să nu mă trezesc la 12:30. Atât s-a putut! Atât a fost bugetul, băieții, de somn astăzi. Să nu vă speriați pe Micbox, să nu vă speriați că am pus eu o poză acolo jos în colț, dar să nu ne mai luăm și noi restricții de alea, știți ce zic? Să nu ne mai luăm și noi restricții de alea. Sperăm noi că așa, că ăsta e, cum să zic eu, asta e soluția. Acum nu se știe. Facă repede cafea să înceapă jocurile. Haide, mă, ciocănari, ca pe vremurile de ciocănari, mă! Ciocănarii, mă! Haideți, mă, ciocănarii! Mersi frumos, băieți, de inima de membru acolo. Ia uite, băi, ce dau oamenii pe inimioarele portocalii, băi! Ia uite, băi, ce dau oamenii! Bună dimineața, bună dimineața! Nu ai vrut să dormi în mașină în prima dată după ce ai cumpărat-o? Bă, nu prea pot să dormi în mașină, că e de mult spațiu, Silvile, sincer. Dar probabil dacă aveam șeptar ceva, cred că mă băgam o oră, 2 de somn în spate. Dar la asta nu e chiar așa mare spațiu. Și scaunele aia te țin așa, nu e cel mai confortabil. Te pup, Alexis, salut, Ignat, vă pup, băieții mei. Ce ne faci nouă, cafea? Ne cafelim și noi, chat? Ne cafelim și noi? Am fost fraier, am fost inconștient, ce să mă mai spun? Mă uit pe live de la 12:45. Bine! Aladăm?
Ia mă. Se apucă băieții mei de vorbit, jumătate de oră, 25 de minute, cam așa. Nu știu, Bogdane, că am treabă, bă. Am treabă, fratelo. Am treabă cu clipurile alea de reacție. N-am dormit toată noaptea doar ca să vă joc PUBG și tot am făcut ace. Lasă-mă, Alexis, că e timpul, e timp, fratele, să faci asta. Oh, nu joacă Robes! Joacă Freak toată ziua! I picked Alpha 7, Vampire, Xavier, DRX. They're only 2 points below, right? So in my opinion, they're basically already kind of in that top 3. We're going to see that change up, right? But when it comes to Alpha 7, Vampire, and Xavier, especially for Vampire and Xavier, right? They need nu fac doar unul singur, mă, mediceule, că o să fie super comprimat așa, o să fie super editat. Salut, Jordan! Când mergi pe televizor la competiții, bă, nu joacă-mi place neapărat, sincer. Nu o să foc pe ele. Nu o să foc pe ele, că eu aș face catering, că eu aș... Uneori nu prea pot să fiu chiar de serios, să mor. Jur, aș face catering, aș da pe d-alea. Aș da pe vorbe de-astea. Da, sunt vreo 150 de giga de material, BDC-ule. 150 de giga de clipuri. Neața copii, salut! Let's go. Zuxi Genfell's back on the board. I like that, to be honest. We need the day one strat coming in, Jukes, again, because they made a big adaptation and we had that. Am venit Zuxi pe treabă, mâncați-și. Da, și cu două camere deodată, cei drept, da. E pobră la Alex, la mulți ani, fratelor, la mulți ani. Had the most amount of success in day one, reverting back to that stuff for me is the best decision at this point in time. Ia uite pe ăștia, băi. Musuju ăștia. They perform better. You only have really one day to try to do it here. I mean, Bă, ce e aia? It's going to be a tough one. It's going to be a tough one. Ce e cremă? I mean, at this point, they're going to be. Aveau ceva, ați văzut așa, aveau ceva acolo. If that's the case, you want to make sure you're prepping your team as much as possible because, like you mentioned, Jason, right? There's a big possibility we're going to see some big heavy hitters there. Și-a furat lor mai are canalul. Cred că l-a vândut și pe ăla, mă. That scares the crap out of me. The fact that you have Alpha 7 VP, Xavier potentially going to survive. Cred că l-a vândut și pe ăla, mâncați-și. Top 3, man. What happened? This is crazy that we could see like the winners of PMWC. Xavier, who had a nu mă ocup cu vânzarea de conturi sau cu cumpărarea de conturi, nu vă recomand. Nu vă recomand cea, nu vă recomand să vă cumpărați sau să vă vindeți conturi. Că sunt mulți separe, aveți grijă la ei. Aveți grijă că nu vă recomand pe nimeni. Sunt multe poze fake și multe de alea ca și cum recomand eu pe cineva anume. Nu recomand pe nimeni, aveți grijă la ei. Că sunt omiși rău de tot, sunt omiși băieții. No, I'm gonna ask PMGC how many sick days can I have? Tu ai până dai contul la TD? Luni cred că se umple totul la chat. E că mai sunt ultimele bete, cred că ultimele 50 ceva de genul ăsta mai sunt de bilete chat. Pentru tombolă, așa că dacă vreți și voi să vă băgați în tombolă, nu uitați, cumpărătul de 50 de pe tedereu.ro, vă cumpărați un culer bănuși și vreți voi să vă cumpărați ca să vă ajute să vă jucați mai bine pe telefon. Și, ca bonus, intrați și marea tombolă pentru câștigarea conturilor de PUBG Mobile. Mâine cred că avem tombola gata. Depinde foarte mult de oamenii care dau comandă și nu primesc, cum să zic eu, de oamenii care dau comandă și nu acceptă, cum să zic eu, ei dau comandă, dar pe urmă nu o mai și primesc, mă, gen. Îi dau comanda acasă și după ne vine nouă înapoi retur, nu le ridică, efectiv, da, nu știam cum să zic. Nu le ridică, mâncați-și gura ta. Nu le ridică, mă, mâncați-și. Și îți dai seama că pe aia trebuie iar să șegem de pe listă, iar să punem alții și tot așa, știi? Ne mai încurcă unii oameni așa. Asta vă zic că nu cred că o să fie luni fix cum se fac 5.000 de bilete să se va da și tombola. O să fie pe marți, miercuri. Săptămâna asta. Dar sunt foarte mulți oameni care comandă și apoi nu mai ridică comanda. Că dau cu ramburs și nu mai ridică după. Dacă dau mâine comandă mai e timp? Cred că da, lovely. Cred că pe weekendul viitor, emule, sau ceva de genul ăsta, o să fie foarte mult editat la clipul ăla.
Astăzi îi dau toate materialele editorului și când are și el timp să editeze, o să fie cam greu. O să dureze vreo 4-5 zile de editat clipul ăla. Cam așa ceva. Neața, truf. Bun, avem un nou roster astăzi, chat. Robs înlocuit de către Freak. Așa că hai să vedem cum joacă Freak în timp de 6 meciuri, că presupun că dacă l-a băgat de la începutul zilei, asta ar însemna că joacă cu el de la început până la sfârșit, mă gândesc eu. Cam așa cu așa. Cam așa cu așa. Nici m-am voce de dimineață aici, de bun, bună dimineața, suflet cald. Dacă fac o comandă de 1000 câte bilete iau? Păi fă și tu calculă, dacă la 50 lei e un bilet, la 1000 înseamnă că e 30 de bilete, nu? Dacă la 100 de lei e 2 ori 15, 30 de bilete, nu? Lași cazul să iasă Robs? Bă! Ce ți-ți bă, hater pe Robs? Că Robs, de exemplu, ieri a dat niște granade pe Vampire criminale. Toată echipa a jucat prost. Nu spuneți că a fost doar vina unuia. Legit, nu mi se pare că a fost vina doar unuia. Toți au jucat prost. Până când dai să live ieri Lazare. Mersi, Ioan, Andrei, Stoian, acolo, Bianca, Gabriela, vă pupă. Vă pupă, e frumos, băi. Începe cu Sanhok, cu băieți, nu uitați, Sanhok, apoi 3 Erangel, 2 Miramar, ultimele, 6 meciuri total, 6 șanse ca Twist să treacă acolo pe locurile 11, unde avem 28 de puncte diferență noi față de PTR, cei care în momentul ăsta se califică către Survival Stage. Acum vreau să aud și de la voi, băieți. Cum am vorbit și ieri, vreau să aud și de la voi top 3 de astăzi. Top 3 de astăzi, chat. Livrăm și Germania, livrăm și Germania, și în Austria, și în Franța, și în Italia, și în Spania, și în Danemarca, și în Suedia, și în Italia, nu știu că am zis Italia, în Portugalia, în Grecia, în Cehia, în toate țările astea din Uniunea Europeană. 1 TS, 2 DRX, 3 Alpha 7. Nice, îi scoatem pe Team Speed și pe Major Pride din joc. Bă, Major Pride au jucat foarte constant. Sunt foarte constanți Major Pride și foarte surprinzători de cei drept. Însă, totuși nu îi văd de top 3 până la finalul zilei de astăzi. Nu știu de ce, nu. Nu pot eu să-i văd. Poate ei vor fi. Poate să mă contrazică, asta e clar. Dar totuși, Alpha 7 cred că va prelua acolo conducerea sau cel puțin va fi acolo în top 3. Vampirii trebuie să facă prea multe meciuri bune. Vampirii ca să fie și acolo, adică au 40 puncte față de locul 1, de la locul 6 până la locul 1. Cam greu un pic. Cred că bătălia de fapt pentru locurile 3 se va da acolo în primele 5 echipe, gen 1, 2, 3, 4, 5. Că, bine, nu se știe de fapt, că dacă începe Vampire cu un win acum pe Sanhok, sunt acolo lângă ei, gen, știi? Nu se știe neapărat, dar eu zic că totuși Vampire mai greu acum în a fi top 3, au dezavantaje destul de mari, au 22 de puncte față de Alpha 7, dar zic eu, MSJ, Alpha 7 și ieri am zis Vampire Esports, dar nu cred că se va mai califică Vampire și zic eu astăzi un Team Spirit, că au prea mult bulan la calificări și goșii. Au prea mult bulan. Au prea mult bulan. Zeus n-au nicio șansă. Zeus n-au nicio șansă, zic eu. N-au nicio șansă, cu siguranță. Mersi Maria, mersi Dumitriu, mersi Cătălin 21. Toate băieții mei ce-au dat brățări acolo, cu băieții mei. Team Spirit au foarte mult bulan, mă, la calificări și eu cred că ăștia pușcă o calificare, 100%. Cred că și foarte constant, chestiunea e și foarte bun. Sub presiune.
And Kitsune Foarte has bun to sub do this presiune. now, especially with a team rocking up like that. He knows the team scouting this position. Xavier, they might have cottoned on a little bit. Their team is going to be rotating across, but this was a smart move from Kitsune. It was a risky move, but I think for Team Spirit, I don't mind it all that much. They can certainly make the points up later in the day, but this is still a risk. But it's a case of if they can get a big game here. Tu sparge topul astăzi, să sperăm. Haide mă să legem ce în stare, mă. Da, Team Spirit chiar, într-adevăr, nu sunt de subestimat. Nu așteptam să fie chiar în top 2 și să fie numai în topuri toată săptămâna. Adică, mi se pare ciudat să fie chiar atât de buni în comparație cu Twisu. Adică e greu, ciudat, pentru că în finală de pe MSL ne-am bătut cu ei acolo cu la cot. Ciudat. Cosește la sport, evident că te cosește la sport, bro. Salut, salut, eu, salut. Salut, Erangel, mersi de follow. Da, DESPRE aparent nu sunt de subestimat și am văzut ieri cât de bine au jucat să mor. 0-6 pentru Twist. Barabașe, dacă faci așa... Definitely would not have been in the conversation for top 3 predictions coming into Group Yellow. You've got teams like Vampire in there. Da, nu știu, mai motivați, mai buni, mai nu știu. But it is really great to see these sort of change-ups coming. And I mean, Hot Juice said it right at the start. He said, well, we're either going to see Alpha 7 completely dumpster this lobby, or it's going to be someone completely unexpected. Pe TikTok se vede mai prost, e mai proastă calitatea. Pe YouTube se vede mai bine, ai live în 2K. Se vede mai caterică, nu știu, pe YouTube. Nu știu, ai TikTok și pe televizor, mă? Adică poți să uiți pe live-urile de pe TikTok și pe televizor? Are aplicație și pe televizor, TikTok-ul? I think anyone who's a fan of that team would be really happy, honestly, because their playstyle has been very consistent. And I don't think that they've been trying gambles. They've not taken too many risks like some of our other teams have. Marin Sejong has consistently taken some gambles with this 2-2 split. They've just been very smartly set up, so it doesn't look as bad in the eyes of us viewers. Eu fac proiecții pe TV. Sau da, faci proiecții, mai bine, da. Da, adevărat, faci proiecții, de fapt. Sunt multe locuri am putea să intrăm aici, Twistule. Haide! Hai că ai o grămadă de spațiu să mor. Mulți acolo în mijloc. Se bat ca tâmpiți. Ia uite cât sunt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 echipe acolo. Ești nebun? Primul membru cadou, evident, orice winner ce-o dat Twist este premiat cu 10 membri cadou. Ce head and shoulders favor? Kind of at this stage, which of these top 5 don't make it? But Marin Sejong, oh dear, our top spot contenders crash into RSG, and they are losing by the second. Final, the last to stand for them. Can he get any retribution? Mamă, ce se întâmplă mă cu final ăștia, cu MSG? They go topsy-turvy, one in, one out. There's a quota on the inside, but Final wins that trade. That was madness. Wow, ce rău au început. That's the rest of RSG across the way down to the southwest. Or is that another team? It's Vai, ce rău au început ăștia. Finals panicking. You can see it. Are și puncte, mă. Just on the doorway, bounces back, and I think he's got one nade left in the back pocket. Needs to make it count here as well. 2 limbs is not bad, but doar să dați like și primiți. Ce primește că îi dau like? Especially the first place with Team Spirit chasing, who have found themselves 2 eliminations actually. I'm not exactly. Oricum gândiți-vă că pentru MSG ăștia, pentru coreeni, și primul lor PMGC. Se pe locul 1. Atenție! Joacă criminal. Orezarii. I think they had. How did they have influence on that? Nimic, exact. It may have been over towards. Unul ce dacă dai like, dar doar în 45 de zile lucrătoare. Excellent stuff for them to be able to pull those points down. I feel like there's been a lot of arguments over taking these steal points away, right? That has been a big factor, especially against Major Pride yesterday. That was a big thing for them. They lost close to 11 points, I think. Somewhere, I say 11 to sound more specific. It's somewhere around 10. Could be 3 more or less either way, but they had a lot of points taken away from their tallies, and that is a massive influence. They would be in first place right now. Nu știu ce să mă aștept eu asta, să mor, am așa mixed feelings.
Nu știu ce să mă aștept de la ziua asta. Ei joacă cu fric, ei nu prea au jucat cu fric în echipă. Un pic cam așa cu așa, măi, frate, măi. Păi dacă joacă Zuxi astăzi, da, joacă Zuxi la PTR astăzi, da. Au și zis comentatorii. Ce ar fi să piardă măsuri și ăștia top 3-ul? Să intre survival și acolo să nu mai poată să mai joace nimic. Ar fi criminal. Ar fi criminal. Îl punem să băga repede pe dropul ăla. Bravo, braziliene! Gone so much how they would have liked yesterday. Yeah, second place. 2 elims so far. Joc AUG ăsta, bă. Sau doar AUG a găsit. Trying to break that gap between them and Major Pride. BTR couldn't get past DRX, so they rotate. MG3 pentru Alpha 7 boys. MG3 pentru Alpha 7 boys. Doamne, uitați-vă ce zonă au ăștia de la DRX și PTR, bă, cu Painanu. E gol Painanu, sunt gol toate ca paudurile astea de aici de la Painan. Și tu uitați-vă și voi unde e. O să se bage în toți acolo, ca tâmpiții. Inco could also have a say there, but I'm looking at that hilltop as a prime location. Whoever's able to keep that under control going into the next circle, I think has a great chance of winning this one. From the north side, face la mă, face pe Uber-ul. Potential to rotate into that walled compound on the west. It's slightly downhill. I think a lot of teams aren't really going for it. Also, sunt curios cum joacă tu astăzi, băi, chiar sunt curios rău. Teams actually chose not to rotate in vehicles. I know Team Spirit definitely didn't have any, so their rotation is going to be a bit weird going forward. I think they have to play. Au șanse, au șanse. Over towards that northeast, they've got vampires, DXavier, ce e la lazere? Mines, loops as well, are knocking around in that position. Vampires could certainly push down towards the south side, though their fights have been up and down. Right? Salut, bățare! The king of the world decimate their opponents, or they fall fairly flat in the. E și greu, mă, Sanhok ăsta e de noroc, așa, că pică zona cu pică și nu știu, că mai poți să mai dai rotații. E foarte greu să faci rotații pe Sanhok. E greu de făcut rotații pe... But they haven't had the consistency that we've seen from our top 5 teams, right? I mean, you even said earlier, right? Alpha 7's day 1 wasn't so hot. They still managed to get a chicken dinner that day with a 13 elim chicken dinner. They were able to prop up. Dacă ai zona de obicei pe Sanhok contează mai mult decât dacă știi să joci. Efectiv. That's exactly what we need. Așa e. The third place bubble, what we've seen in previous years. Ia uite pe ăla ăsta pe unde intră. Regii. Points on the tally. That would be easy. where you want to be. So if you can get easy, cum au intrat la fraierii. That's where you want to find yourself to be looking quite safe. Ți-a rotația cu barca? They are currently 66 points behind. And to get 66 points on a day is ce amintiri, bă! Ce amintiri! In this group as well, guys, just to keep you formed at home because. Dar de la bootcamp, bun, de la bootcamp, dacă vă întrebați pe mine. Dar nu e mă putea și tot asta, nu, adică la asta e foarte mult noroc, mă, e foarte mult noroc la mapa asta. Nu știu ce o mai țin încă de competitiv, ce goasă asta de mapă. Bă, nu mai îmi place, nu mai halez deloc mapa asta de competitiv, nu știu. Mi-e greu, mi-e greu să mai halesc. In my mind, I would see Major Pride getting more than 30 points. Jur, îmi plăcea mai mult Vikingii decât asta. Jur că îmi plăcea mai mult Vikingii decât asta. Tony K with the first knock goes low but doesn't go down crucially. Să vezi ce fac Vampire acum, 4 kill-uri frumoase pe Hora. Talente, 4 kill-uri gratis dacă mă întrebați pe mine. Ia uite-le, tată! 4 kill-uri gratis! Looks like maybe they are on form now. The shift goes northwest. It keeps that walled compound in. Zeus in a prio compound still. And that hilltop to the south of boot camp can be moved in on. BTR get themselves a lovely spot over towards this western side. Ah, ăsta e freak? Ah, da, chiar ăsta e freak. Uite, iau de ce față are freak. Haven't quite pulled the trigger on this fight yet, and Twisted Mind's just trying to get a little bit more information. And Nade is to clear that tree, so they no one's too close. I think at this point in time they can start to pull back on the grenades a bit, but Effect is just going full send on this one.
feeling the waters right now. Don't want to over-aggress. What's that crash going on in the background there? DESPRE over on towards Zeus. They're crashing straight into the middle of the circle. Zeus will Da, nu văd fight-ul acolo. Nu-l văd fight-ul ăla bine. Well, a third as well. And now it's just Pusher left standing for DESPRE to try and crash into the central compound. A third party aggressive. Noi nu ne batem cu cele mai slabe echipe și noi ne batem cu cele mai bune. Take down one team, but there's another right around the corner. Darkin did fantastically well on his own. Mă se joa, am murit cu 2 kill-uri, băieți. But Zeus to lose one player on that crash, really good when it didn't look so great at the beginning. Major Pride losing back at Evo Station out in the blue. This is versus Inco. First knock goes over towards Twisted Minds, but Coops retaliates for knock onto effect. Ooh, Vitali runs dry on ammo and runs dry on his luck as well as Major Pride have his number. 3 players alive for Major Pride from the southeast side. They'll strike towards the center now. They have to get a move on because the circle's pushing. Same story for Inco, but they're a little bit worse for wear. Nenobete sent away in the vehicle, trying to get ahead of this, trying to curtail their rotation on in and play that inside of the circle. Team Spirit, in the meantime, finally striking over towards Twisted Mind. Matic strafing, moving, shooting, everything on the line for him to try and make his way through because Effect's already down. Playing on with 3, it's a little bit easier than playing with 2. And he's hopping into the vehicle. Unfortunately, they lose no meat as he stays out too long. I mean, they will finish them off, get 6 elims for their troubles. I don't think they're too unhappy with this. It's just a question of being able to get back into the zone now. Play zone actually takes down Nomi, so it's not the worst thing in the world. But 6 elims for Team Spirit on this northeast side. Not ideal. Now Kitsune going up against Schweppes. Outside in the blue at stage 4, this thing is ticking hard and Team Spirit will go down. But they do take themselves the top spot. Mamă, ce zonă frumoasă au Vampire ăștia. Mamă. I putut și pe Team Spirit. Alpha 7 have a chance to break in. So did DRX, but they're both in the same spot blank. They have to crunch her. De kill-uri au până acum 7. Asta vă spuneam de Vampire. Dacă fac ei win. Dacă fac ei win. Te vezi acolo cum se jump, cum sar gardul un pic. And you won't be bothered by them too much later on. DRX, Alpha 7, both extracting their pound of flesh retribution for the trouble that's been caused over the last few days. Oh, dar atenție că mai e și Alpha 7 în viață. Opa, stați un pic. Stați un pic. Nu pleacă acasă, Twisted, nu pleacă acasă. Am vorbit eu cu Dorin și a spus că au alte tactici astăzi. Mai bune, Cica. Că dau totul astăzi. Oricum au murit toate, uitați-vă și voi, au murit toate de pe locurile astea 12, 13, 14, 15, 16, bine. Să facă aia de pe 4, 5, 6, se bată aia ca la Balabuc acolo primii, să se bată ei acolo pe locurile 3, nu ne interesează pe noi. Nu ne interesează pe noi, ești nebun să se bată. Măcar 11, mățule, măcar 11. A long shot, to say at least. You see how far they are from this fight. Nu prea știu cum dați voi verdictul de la Sanhok pentru toată ziua așa. Nu știu. Nu știu cum puteți să dați verdictul pe toată ziua doar pentru un Sanhok în care Team Spirit erau mult mai bine poziționați clar. Și sunt mult mai în formă decât Twisted astăzi. Adică vedeți și voi, prima, locul 1 cu locul 16. Adică nu prea știu cum puteți să dați voi verdictul deja de pe Sanhok. Vai, gata, nu se mai califică, gata, e acasă. They get 6 elims on the game. They're on 157 now, but this is a chance for Vampire to go for that catch-up game, to close that gap. And I mean, we said maybe it was out of the question. Maybe they didn't have the consistency. This is their time to strike back. Bătărân, viață, lupți în viață. Nașpa! This is a fight they can handle. Mamă, Hora au scăzut rău, bă, și ei, bă, înapoi pe locul 12, bă. La un moment dat erau pe 7, Hora. Și păreau că joacă ok. They do take a knock and Stone looks for more towards loops. I mean, this is the game for Vampires.
A roll down for Loops. They want the fight. They're straight up into it, and it's good for one. Immediately finding that knock, and there's no response. Vampire have lost 2 players now, and perhaps their dreams are shattered upon them. Au jucat bine Loops, bă, versus Vampire, să mor. But they've still got 2 to play with. Chiar mulțumim, bă, de cufere, te pupăm, fratelo. Așa se fac tapurile, bă, cu cufrele lui Mâț, mă. It's a terrific push there coming through from Loops. They see the nade been pulled. They know players. Cam vedeți pe like, 137 de like-uri. Bine, dacă mă întrebați pe mine. Bine, cred că sunt foarte mulți oameni care apătați de acolo pe like, care să facem 200. Dar în continuare dați like dacă vă place ceea ce facem noi aici. Nu dați like așa, doar că trebuie. Așa și voi dacă vă place. Mersi pe aia, Dorin, mersi frumos de follow, bine venit. Tough time to try and leave from any of these positions. I mean, BTR right now, I feel like they have a chance of taking this one home. Leaving this compound, either of these 2 teams going to have to make that move first, and neither of them going to be happy to do it. BTR can start to spread out, extend influence from that southwest side. Vampire have to push in from their position as well. It's very tricky. If I had to throw a prediction, it's almost always BTR in this spot. Furăcioși de X ăștia. Toată lumea joacă shotgun, toată lumea joacă shotgun. La PMGC ăsta toată lumea joacă shotgun. Nu mai joacă nimeni nume pe bă. Oh. Lamborghini on the inside, a hop forwards. Da damage acolo Lamborghini. Able to evade the nade, get some damage in the burn to pen them in. Another Molotov to keep Zeus at bay rather. Vampire did get taken down. Dar ce l-a dat bă și Darkin bă. And that gives BTR so much room to move here. All 4 of their players alive. The burn in the shack there leaves Lamborghini last standing. For DXavier, a bounce on the nade. Should be good to make its way in, not quite. Lamborghini evades. They're just keeping BTR at bay with these Molotovs. How many more have they got? Because now Zeus at bay rather. They aren't allowed to step foot. Mamă, ce urât ar fi bă dacă ar face pe TEDEREU win bă. Și fac win. Yeah, next circle now makes life very difficult for both these teams. Zeus just looking to conclude their fight here with DXavier. Așa nu-ți pregătiți cu Smoke, nu-ți pregătiți cu nimic, mă, Zeus, mă. Sunt care de ton acolo versus BTR. They're looking for the first aid. Yeah, they're not going to be able to take this one down. Forwards they go, and BTR looking to defend their position in the survival stage as the work out wonders for them. Straight back to basics as well for BTR. Again, they had so much space on that western side to play. I think if that circle comes back down towards that south side, it's maybe a different story. And the fact that Zeus wasn't able to clean up their fight. Precaterincă, băieți! Precaterincă! A pleasing game. I mean, they did fight off against some tough teams. They helped take down BTR back in game, băieți! Just a great match for BTR. Așa cu așa un pic. Ce-i drept. Ne bat chinezii. Chinezii ne bat la orice joc dacă ai văzut că chiar sunt bură tot asiatici ăștia. Bă, dar ce s-a întâmplat, bă, că a jucat față cu vremea asta, bă? Ce s-a întâmplat, bă, vere, bă, cu vremea, bă? Câte grade sunt afară, bă, că zici că sunt minus 2 afară. 10 grade. Gata, a venit iarna. A venit iarna, chat. Gata. Nu mai putem să stăm la hanorac. Dăm direct geaca pe noi. Parcă da, BTR sunt mai la ICS aia, nu știu cum sunt. Exactly when Jason said roster swap's good, I was like, is it? I was like, sunt indonezieni ăștia, mă. Their day 1 team and dude, they clutched it up so. Indonezieni, mă. I mean, so BTR, they land on that northwestern island, right? They hope for that circle. If it goes there, Malaysia e foarte aproape, gen e ca și cum te duci de la Pitești la Bucuresti. Știi?
Adevărat, 9 grade, deja mai poate frig. Deja gata, cu geaca pe noi. Gata, a venit toamna pe bune. Cambodgia. Chat, cum o fi în Cambodgia? Cum o fi în Cambodgia? Vreau să văd și eu o stradă din Cambodgia. Cred că totul e turism acum, să mor în orice țară de-asta ciudată. Cred că totul e de turism, nu? Uite Thailanda. Pattaya City. Aici l-am văzut pe Bebe că s-a dus în Pattaya. La bărbați aia femei. That's interesting, yeah, because in my view, I thought that they came in a little bit late. Decembrie spre noiembrie, așa. Coming in ever so slowly, right there towards the end. They got a good hard shift. But when you're talking about Marie Sejong, that's why they went down, but that's also why they've won so many games, right? Because I was looking back at their play yesterday. Dar ăsta la pantalon scurt și tricou? Unde mă viața mea? Afară? And it's so crazy to see. La pantalon scurt și tricou? Afară? When they try to get a good central position, they'll leapfrog their way in. They'll still take a little hesitation to scout things. Păi ce, Anasa Express a fost în Cambodgia? They just full send it to the center, to the best compound to try and win the game. Și bă, asta mă uitam cum au pierdut lupți, frate, că erau la un moment dat în full squad. They could have won the game, right? But they didn't. So it's a coin flip risk. What do you think about them taking that right now? Au fără tricou, dar în casă. N-ai mă cum. Afară, prin mall. Bravo, mă. Bravo, prin mall. Unde au băgat aia încălzire, ești nebun de transpir cu geaca pe tine. Păi e normal că în mall stai în tricou, ești nebun. Frate, nu știi pe ce poți să cumpără niște mănuși și ceva cooler? Dar hei, nu v-am spus de sponsorul zilei de astăzi. E mai frig la mall decât afară? Hai că e mai frig în mall decât afară, dacă e. Hai că bagă ăia 7.000 de de-astea de încălzire de-astea prin ventilație pe acolo. Bagă căldurică ca să stai tu cât mai mult în mall, să cheltuiești cât mai mult. Au murit de zonă, n-au avut zona la un moment dat, Robert. Ok, de zona a fost mai problematică pentru Lupsinio. Mamă, ce unghi am pe bunici că Stolverin. Bine, dacă le voi da astea de la picioare, astea pe bune că pot să fac un film cu ele. Uai. E timpul de făcut girl, da, și de făcut copii. Bă. I don't mind it. I don't mind when we see a team like kind of full send it to center and go out because it means to me like vulturi direct. Pe bune. They're not just trying to bite off and put some placement points on the board. No, they're going for that win and teams like Zeus, those kinds of nah, mă, are cercel băiatul meu, mă. I mean, it's unfortunate it didn't work out, but they tried. Na. Dar să și voi băieți că nu prea sunt meciuri cu foarte multe kill-uri. Mamă, pentru prima oară Team Spirit pe locul 1, chat. Mersi, mulțumesc pentru cufăr, mulțumesc mult, bro. Vreme de calculat datoriile, a? Third and fourth place difference is one chicken dinner. They're tied at 152 points. Oh man, if this continues to happen today, this is going to be absolutely insane. And I think any team next year going into PMGC does not want to be put into group yellow. But yeah, we do have a new leading team here, Vampire. They're still 14 points behind Alpha 7. Șmecher, bă, ăștia, n-am ce zice, au cele mai multe kill-uri, au 105 kill-uri, chat, uitați-vă și voi. I mean, they closed it in a big way. Let's be real. There's only 6 matches left today. Now there's only 5 left, right? So there's that one team that Max was talking about that needed 40 de puncte, chat. Oh my gosh. Inko, don't do this to me. Please make it to the survival stage, so I could cheer you on then. Again.
Dar știți că în 5 meciuri se poate întâmpla orice, nu? Sunteți conștienți? Vedeți ce înseamnă un meci prost? 12 puncte diferență mâncavaș. Wow! Da, bă, și vă spuneam, ați văzut și ați observat și voi că cum să zic eu, nu fac win-uri cu prea multe kill-uri, maxim 10 așa, ați observat și voi? Că nu mai e ca la PMSL în care făceau ea win cu 20 kill-uri. Mersi Heads, mersi Alexandra Negot pentru porumb acolo. Man, dude, it's gonna come down to like one little like micro play that's gonna be the difference from winning and losing this game. So like looking back at Rezile pe o comandă de pe TEDEREU.ro în o zi, două lucrătoare, cam așa. Adică dacă pui luni dimineață, marți ajunge. Dacă pui luni după amiază, probabil că îți ajunge pe miercuri, pentru că noi o să punem marți la curier. Depinde și când o dai tu. Dacă dai comanda până în prânz, îți ajunge în doua zi. Dacă o dai dacă o dai în ăsta, dacă o dai după amiază, noi va trebui, adică nu mai suntem acolo și o să punem a doua zi la curier, sau pleacă curierul deja, știi? Abia venit într-o zi. Da, pe dacă dai comandă de dimineață, da. Da. Tu și la 3 săptămâni nu o să le uită la 3 săptămâni, nu. Da, nu știu dacă e schimbarea necesară, freak, sincer. Nu știu, o să vedem. Instantly sent it down to claim control of those rocks, which were going to be so important as a transition point. Sure, the circle afterwards is not quite favorable for them, Jukes, but I gotta say, Loops here, maybe also good change of mindset. They want to go for these big games, and Doamne, cum ține degetul peste ecran. Nu vezi nimic, mâncați-și. Well, also similar for Zeus, because we were watching, right? We were seeing the Loops vampire fight towards the north, and we were looking at Zeus like, okay, this is our time to move into the Xavier without any sort of threat of a third party happening. I-au venit cu mapa, mă. Băi, i-au venit cu mapa. Kind of where teams are and like what are the right times to make. În locul cui? În locul lui Robs. Robs nu joacă azi. Dacă fric. Da, nu știu dacă e neapărat ce trebuie să faci o modificare ca asta în să facem o modificare ca asta fix în ultima zi. Nu știu dacă e cea mai foc alegere din punctul meu de vedere. The thing is, South Korea in general is good on Erangel. Not just Mir and Sejong, of course, they are going to be currently the leaders on this map. But DRX yesterday, Hodrix, they got second place on a chicken dinner on that map, and it was so good because it was against Alpha 7s. It's not just a small win; they are big wins typically. De ce au făcut așa freza? Currently in second and third place, Team Spirit. I don't know how long you can hold on to that. Cum nu sunt cunoscut fric? That is going to be a challenge and a half. I'm going to tell you that. Oh, definitely. You know what? And when it comes to MSJ, I'm starting to get a little. Cum nu sună cunoscut fric? Nu vi se pare? Nu sună cunoscut fric de la Nima Galaxy? Practic Nima Galaxy a venit Twisted Minds e Lord, Coops și Freak sunt toți de la Nima Galaxy, gen. Te pup, Oni, te pup. Well, any of you out there that are an avid esports fan, you know that South Korea is here to play after a big victory yesterday, and we'll see. Da, exact. E de la Nima Galaxy. Get back that first place as we head into our first Erangel of the day. So back on over to John Allen and Blank to take us away. He used our real names. Goodness me, what a polite man Jason has become over the last. Oh, hai să vedem Erangelul ăsta. Stolen that rudeness they've been plenty. Aș juca la Vampire, nu știu. N-am văzut. Nu la Vampire, mă, la Guns Esports. Și la Conqueror ăștia. Mă, chiar ăștia ce fac, mă? Erau bunicii și ăștia, parcă, la un moment dat. Parcă au jucat și ei undeva mai mare, dar nu mai țin minte unde. Pe MPL-ul 2022. Middle East-ul cu Africa. Mamă, 40 puncte, boys, 5 meciuri. Hard rău de tot. Când apare video cu mașina cu reacțiile, săptămâna viitoare, chat, săptămâna viitoare, cred că pe sfârșit așa. It's one of the main set play scenarios that teams will have researched, of course. They'll know
exactly what they're doing. Obviously, with the introduction of the hovercraft, that has really kind Bunicică zona, bunicică traiectoria. Nu poți să te plângi de ea. Interesting turn of events, but you generally only see one, maybe two in a group this Okay! size. We do go quite far south, though. We do keep a lot of that military base in. However, it's probably about a 15% chance that we're going to see ourselves end up there. Not impossible, though, but very unlikely. Yeah, I think you need 2 circle shifts. You need Okay. one that's a hard shift down towards the Che south buona! and another southern shift after that. So I do think that it is Che going to buona, be ma! towards Sosnovka, but teams got to keep it in the back of their minds, which is somewhat frustrating, I would say. So stage 2, likely where we'll see a bit more of Bă, de ce unde ai fost, mă, cu mașina? It is really difficult because this point in time with where this Unde ai fost, mă, cu mașina aia? Ai spălat-o și de duminică, așa? Do you want to be sitting down towards the south side of the map and trying to get yourself around there, or do you try and sit a little bit further up and take some of these compounds in this area? Because technically the center of the circle is farm where Team Spirit are currently playing, so they have plenty of time. Tu ești Dorin, bun Dorin, arată bine. Arată bine Dorin din Zeus. Which is why Team Spirit are fairly split at the beginning. Ah, și fric, tot din Zeus e. Avem un joc de deci pregătit. Atenție mare! Atenție mare! A fost alimentez că mai aveam jumate, voiam să spăl, dar era frig. Păi bravo, bă, era frig și aici să nu mai spălă mașina. Să-l păzuc și bă. Yesterday you were actually on the roster. Today you're not. Why did you guys decide to make that change? De ce au decis băieții să te scoată din echipă să nu mai joci astăzi, să joace Zuxi? Apa permasalahannya dan kenapa kalian mengganti roster? Ce față are, ești speriat? Karena dari segi apa namanya? Mentalitas mungkin ya, mentalitas sama kesiapan untuk bermain sama risetnya player yang kemarin di bench gitu. So basically, the reason why we changed for today is because of, I mean, from last day, we tried to reset the mentality for the players, and then today, the coach staff maybe think that they are ready, and that's why we changed the roster. Well, so far it has Auzi, și-a dat la mentalitate. First win. Let's see what BTR can do for the rest of the day. I mean, what's most interesting to me there is să se reseteze tapurile și cine rămâne timp de 30 de minute pe top 1 la tap-tap primește un produs, vrei 200 de lei pe TEDEREU. Și cine dă produsul? Lazare. Bun, hai să facem. Unde sunt tapurile? Bun. Bun. Particularly some of our teams in that risky position of being in the bottom 5 that are going to be going out. Hai să vedem. They work still a little bit far behind BTR. Hai să vedem, boys. So you have a chance to take those 6 games, so you can get something different done, and then return the players that you subbed out back into the fold if they'd had a little bit of rest. Logic. Seen as, you know, it can be quite tough coming towards a PMGC because you basically get into the venue, you have one night to yourself, and then that's it. You're straight into the games. So maybe giving some of your best players a little bit of chance to that rest. Like you say, it is a risky maneuver, particularly where they were on the tables. Timp de o jumătate de oră, ce dă cele mai multe tapuri. Primești o produse de pe TEDEREU cu 200 de lei. Hai să vedem. 100 de lei produse pe TEDEREU.ro pentru top 1. Mersi, Oxy, mersi frumos, bro. In general, the bubble last year, and we talk about how it's difficult to talk about averages, but the best indicator we have of where the bubble will sit is what it was on average last year. And to beat the bubble on average last year, you needed 120 points to get on up there. Now BTR sit 20. Da, la 14-0 se află câștigătorul. Cred că după meciul ăsta, gen, cam așa ar fi. Teams behind them as well. And in general, it's looking like maybe we're starting to solidify our bottom 5. Mamă, direct toamnă afară, mă, să mor. E direct toamnă afară, direct. Direct ce toamnă, măi, direct, mi se pare că e direct vremea aia de noiembrie-decembrie, așa de aia de iarnă, dar urâtă, fără pii de soare. How great they are, how incredibly good they are at just about not losing by the skin of their teeth. Yeah, because if we look at it that way, with 120 points being the bubble, for Horror, they would have to profit 50 points over the next 5 games. Facem liniuță, Oxy, facem liniuță. Not to mention if Inco gets a little bit further into these matches as well, where they're able to pick up some nice points for themselves and push that bubble maybe a little bit higher than 120, you have a situation where Horror
they are so far out of the picture right now. It would require what we would call a PMGC. N-am idee, bă. La mine e frumos ca frunzele. Mamă, it's real tough. Păi We would call that a PMGC. mă enervează când e o zi de asta așa fără soare. Right. We would absolutely call it that, and it would be a miracle, right, to turn things around in that sort of fashion for them. Se apropia și Vampire, uite. Sunt la 31 de puncte în 5 meciuri. Se poate întâmpla chiar aproape orice. Which is unfortunate. I'm sure we'll see these players play again. I'm wondering if Twisted Minds swap one of these players out, right? Bring like a seasoned IGL on board, depending on who's available for pickup into the next season, because in EMEA they did very well, right? But it was a case of they sometimes lacked that little bit of leadership here in PMGC. So perhaps you want to try and fold that into the mix, keep the air that you've been able to gain, and try and mature it just that little bit more. It's very interesting as a roster. Makes a bit of a wild card as well towards the end of the day, which some teams will be certainly worried about them and Muerte. Bă, nu știu cum funcționează asta de like-uri. De-aia vă zic. De-aia vă zic, nu știu exact cum se vede ăla. Ia să vedem cine e pe primul loc. Să deschid și telefonul. I think for Twisted Minds, typically, Ia să vedem. have to be a 20-pointer in terms of the game, like match 2. That's where you do set yourself up for a chance towards the end of the day, but it has to come now. I think if you come into match 3 and you're still looking for that 20-pointer, then it's game over. Ștefănuț, ești nebun? Then Asta era de Lin. some weird stuff. Ipagon și Enzo. Making some strange rotations that catches teams off guard, and that is always the scary thing. We are seeing a few teams start to break over that 120 barrier, and I mean, we expected Vampire to be fairly secure. Obviously, they are the team lowest down on the table. That is over 120 points, on 126 right now. DXAV just around the corner. Mamă, nimeni pe pod. Nimeni pe pod, nimeni pe insulă. De așa da să nu fie acolo, dar era Caterinca. Era Caterinca, sincer. Era Caterinca, o insulă așa, să-i punem pe toți așa în mișcare, pe poduri și pe bări și pe nebunii. Storm drains over towards Pachinki. This isn't always the most comfortable position, but there is going to be a quick rotate from a lot of teams who are already fairly central. This is technically quite a kind shift on the circle. It's not. Dar nu prea știu cum funcționează, bă. Chiar nu știu cum funcționează tapurile alea, cum se pun acolo. Cred că dați voi prea multe. E avalanjă de tapuri și nu face față, mă, nu face față T-Infinity-ul. Te pup, elefantule, bătrânule. Yeah, going to be trying to take up residency there. And again, a very maneuvers being created, ideated. Ar fi prea târziu, bă, să ne trezim acum, bă. Nu te poți auzi care e treaba, ia. A little bit closer potentially. We know our teams like to crunch a little bit. Yeah. Alpha 7, they're playing a little bit far out on the west. And a little bit far away compared to where the rest. Ștefănuț, ăsta e să ți-l bagi în cur. That last match on Sanhok was a wild game. Uitați-vă cu ce dă Ștefănuț tapuri, chat. With Team Spirit taking first place. Bă, să ți-l bagi în cur, bă. Cum să dai tapuri cu el? Down fairly early, only a few points gained. So for Team Spirit, that was possibly the best scenario that could have happened. Doamne. Miran Sejong. Na. Actually played out. Na. Of one another, and it's somewhat of just a let's go again here on Erangel. I mean, they talked about it on the desk. Atenție, tu îți faci rotație, atenție mare! Da, oricum, bă, e prima oară când participă ca rosterul ăsta Dorin cu băieții din Nima Galaxy. Vă dați seama că e super mare stresul pe Dorin să ducă toată echipa asta mai departe. The point is, it's not out of the question. 157 to 152, 5 points between first and fourth. It's wild. It's wild at the moment. Major Pride once again ducked out from that top 3 just by a tiebreaker that came through. Acoperim sponsorii, Truf. Acoperim sponsorii, bro. Very close by to Vampires. Am pus acolo ca să acoperim sponsorii. You know, I think that game on Erangel versus DRX for Alpha 7 kind of ducked their confidence. I think they're one of the few teams that is really good
good at playing a 4-man lineup. We have split off angles, and for them to get so brutally destroyed. You know, restricții, you know? Mersi Bogdane pentru cadou, te pup dulce, mersi Lucian pentru inimioara portugalie, mersi Lex pentru inimioara portugalie. Really, no one's been able to defeat us doing this type of thing in the past, and for it suddenly just to go all wrong as DRX pulls the trigger on them, yeah, it's not great. I think that is Major Pride getting a ton of elims from somewhere. I think it's Inco, yeah, damn. Getting 2 on side, so Major Pride go up by 2 points and will get rid of that tiebreaker. Îți faci masaj cu el? Pleacă de aici, Ștefănuțule, cu masajul. Pleacă, că e vrăjeală maximă, ești nebun, toată lumea zice că îi faci masaj cu el. Very central on this shift. It goes hard northeast on the circle, but in general, our teams are okay with this. It goes out to the east side of Pachinki again. Toată lumea zice același lucru, ești nebun. Zic că bagi castraveți acolo între cleșteia și... Bă, mamă, Doamne, ce imaginație de bolnav. They had a lot of their team over on that south side and they move around RSG, who are currently south of that now regrouped position. Twisted Minds, they are out on this west side. Where do they appear there? Goodness me. Vampire and Alpha 7 will be their main neighbors, but Vampire have taken a knock and Stoned does get rezzed, but Twisted Minds look to descend. Head on over. I think this will be our Major Pride replay. Yep. Versus Inco. They get a little bit too close for comfort. Atenție, Inco, scoși! Spray down with the help of the rest of the team. Oh, Stoned caught again. Dorin moved up with the rest of Twisted Minds and able to get that angle. The nades, the barrage to keep their teammates safe, but he's already gone. He's being dusted there. And now Vampire send away Alpha 7. Atenție că ne apucăm de ei! Trying to catapult themselves into this rotation, try and sideswipe on the Atenție că ne apucăm de ei, mâncați-și! Ne luăm de ei, hai! They're out of there like a shot. Aoleu, nu cu regii! Aoleu, nu cu regii! We'll back it off just a little bit with Mafioso up on high. Aoleu, nu cu regii, mâncați-și! Alpha 7, our 5th place team currently going up against the 16th. Aoleu, nu cu regii! Mamă, Dorine, te-ai... Mamă! They are downhill and Twisted Minds control this high ground and I think Alpha 7 were hoping for a bit more of an extended fight between Vampire. Nu mă, că fug toți! Fug toți de noi, mă! Bravo, Cup, nu te-ai gândit că o să tragă unul, că o să-i țină vreo unul, nu? Nu prea te-ai gândit, ai zis, bă, nu știu. Bă, nu cu regii! Vampire desperately don't want to go down, and least of all to Alpha 7. Nu știu cum intră în zonă, legit. Cum o să intre în zonă în spatele lor? 6 points. They had a very strong point scoring game in that last match. Gave themselves another life. Mamă. Te pupăm, Cups. Te pupăm, rămâi acolo. Battling off against Twisted Minds. And the southwest side, very dangerous. Te pupăm, Cupsinio, rămâi acolo, că... Slipping behind the pack, and this is a very important game for them to keep up and into this fight. A hard south shift goes slap bang on top of Team Spirit. They are so happy with this one. Again, 2 chances in a row here for Team Spirit. Sanhok was not a bad innings from them in terms of positioning. But this has to be the game where they get 10 to 15 points. This is a match where it's definitely doable. It's certainly possible. And it would keep them so S-au panicat, s-au panicat. Strong spot on the map to play. Twisted Minds currently getting pulled apart. S-au panicat, Dorin, așa, ăia sunt low, s-au panicat, gata. No backup at all. You might stand behind the smoke, but the bullets go straight on through. A little clap back there, maybe a bit of danger. Rebel going down. DRX looking for shots. Twisted Minds, yeah, they will fall entirely, but losing Rebel is really not the greatest. And it is Harame, bro, to put pressure on DRX from the north as well. Everybody looking out their way. Team Spirit, in the meantime, on tower defense. They need to keep hold of this central scenario. Nu e, mă, nu merg rotițele, mă, nu e, mă. And Muerte down to 2 players. BTR did get knocked themselves. Effects finds another. Doamne! Ăia intră pe scară ca pe clasic. And I think the Effect realizes there's an angle through that window. This is very safe gameplay from Team Spirit. It was a good initial knock onto BTR as well because that stopped them from trying to third party onto this one. DRX getting torn to pieces by Alpha 7 too as Kaise tries to move through, but here they are again. It's Bro Harame. Oh no. Oh,
Dear me. It's always them. Player. Yeah, every time. Crash. All right, into the middle. BTR looking to hold off. Good for Am one. scos unul din Alpha 7? Da, am scos unul, frica, a scos unul parcă din Alpha 7, pe Revo parcă. Still holding the wall though. They don't really care at this point about taking these knocks, but BTR, where do they just go? They evaporate. It's going to be Team Spirit. It's Zeus as well chiming in. Otter going to be successful on their crash, but not so successful at staying alive and healthy. Look at the damage that's been done, Team Spirit. 4 eliminations. They are on a tear this match. What a sound it's going to play out well. This compound is treacherous sometimes, Blank, but right now they have an accord. That's an unreal nade from Nomi, because it looks like it just goes through the door there and that's an easy pick-off, but... Mă scarifică nici Alpha 7, nu! De ce nu? Full-on knock and flush. De ce nu găsesc la 10 puncte de top 3? Really well placed. And again, you don't have the full sightline on that. It's not easy to get nades in, and that really does. Nigma o să aibă și săptămâna viitoare, Redox să aibă și grupă mult mai ușoară decât ISU, practic. Play guard dog for them on the eastern side, because they are not going to want to fight them in the near future. Clar, speranța moare ultima, dar down to 3. Possibility to maybe pick up their player. Sky gets knocked. Câtă speranță, mâncați-și. Când să se trezească? Loops over the top. Near Mir and Sejong losing. Da, o să fie puternică Dorin Galaxy săptămâna viitoare 100%. O să face bine rău de tot. Și eu cred. Și eu cred că Nima Galaxy o face mai bine. Cel puțin top 11 pentru ei. The southwest shift there on the circle gives them a little bit of an opening to play to the west, but they've got Alpha 7 in the way, Major Pride as well, two of the teams that they want the least to perform well. Team Spirit as well on the northeast side with this compound. Ce bine joacă, bă, rusnacii ăștia să mor. Nobody else in the compound now. The crash from Loops over towards Mir and Sejong. A hop out. Păi dacă ne luăm după PVSL și noi aveam șanse. Că la PVSL am fost campioni, am fost pe locul 2, nu? Am terminat parcă. Major Pride DRX Alpha 7 again an opportunity. Da, eu în continuare mențin părerea că Dorin nu ar trebui să joace IGL, dar nu știu, poate că nu zic bine, nu știu. Din punctul meu de vedere, în continuare mențin părerea că Dorin nu ar fi putut să-și ia un IGL și să joace el exact rolul lui pe care îl joacă de top fragger întotdeauna, gen de lurker, de cum juca el acolo. Mereu omul care deschidea fight-urile, un fel de Nomi de la Team Spirit, așa. Un fel de Nomi așa, băieți. Cum joacă Nomi, deschide el fight-urile și de-astea. Cam așa trebuia să joace, din punctul meu de vedere. N-am idee, de ce, n-am idee. Yeah, I mean, all this, by the way, whilst they're fending off versus Alpha 7. Yappy's like, I'll take shots over that way. Sounds good to me. Vitali gets knocked from Inko. Luke's still trying to push through here. Major Pride haven't quite been able to stymie this. Zeus, Darkin, the outside edge, and they will finish up this fight between them as well as Inko, further solidifying their position towards survival stage. RSG and Harame Bro both have an opportunity to push up towards that bubble as well. In the meantime, Major Pride suffering, Alpha 7 collecting a little bit of the reward for that. The bounty on their heads fairly high right now. A lot of teams would like to see Alpha 7 not make it. Da, nu știu, ei într-adevăr îi fac rotații fix pe cele mai bune echipe, adică nu știu dacă au studiat neapărat asta sau nu au studiat asta, însă cred că în momentul în care îți alegi zona de sărit, cred că ar trebui să te gândești și ar trebui să te gândești exact și de ce echipe dai când faci rotația cumva, da? Mă rog, nu știu exact, că depinde și de zonă. Da, nu știu. Astăzi cel puțin a dat numai de echipele bune. Ne-a luat fight-uri numai cu echipe bune. Atenție la Team Spirit, atenție. And if this keeps going with 23 teams still alive inside this lobby, you know, Team Spirit could put themselves with a buffer. Atenție la Team Spirit, mâncați-și. It's going to be very hard to ascend over the top of. They might drop down toward third place, which is going to be very difficult for them to drop even further than that.
Team Spirit on the momentum now. Nades in towards Zeus, and they go over towards Major Pride. Oh, they were going to go one way, but instead they went the other. It's one apiece, as Team Spirit do get one from the knock that they got. Major Pride get that other elimination, so 1 point either way. On the north side, Major Pride playing with 3. They're going to have Vampire iar au zonă bună, bă. Să ia cu de X-ul. Ce Team Spirit, doamne, câtă zonă mai ai Team Spirit? Cât mai poți să mai farmezi Team Spirit? Cât mai poți să mai farmezi? A lot of teams are going to look to do the same maneuvers here, and it's going to be tough to make it unscathed. Yeah, for Alpha 7 on this western side, again, we said this team is looking to catch up. Dorin, anima ce zici? Elims on the match so far. DRX going down to one player early is Nu a știu. big deal. And Miran Sejong. Nu știu ce putea să zic de Dorin Anima. Unde să aibă loc? Both our South Korean teams at risk of not making into that top 3. Stai să vedem pe Anima Galaxy și ei săptămâna viitoare, că în PMSL de adevăr au jucat bine. Și Twisted mai au jucat senzațional în finală în PMSL. Dar când joacă aici e altceva. E altceva, chat. Cu coreenii, cu asiatici în general e altfel de joc. This is what I wanted to see from Team Spirit, is this rotate over towards the western side. They hear the fighting, they hear the Dorin sau Narva? Nu știu, poate locul lui Narva, dar că Narva nu mi s-a părut că a dat drumul, a avut potențial maxim la PMSL, dar poate joacă bine aici, nu știu. Mersi Nicule, mersi Șote, mersi Andreea, te pup Nicu! ESF-ul e 11, 12, 13 noiembrie. Deci poate nu săptămâna asta care vine, cealaltă care vine luni, marți, miercuri, cred că e, nu? Ia. 11, 12, 13, da, luni, marți, miercuri o să fie. Nu știu ce nu joacă și Dorin la... Dar nu cred că poate să ajungă, cred că. Sau, ba da. Da, cred că poate să vină Dorin să joace, bă. Da, nu le mulțumesc pentru un abonament automat. Îl iau eu pe Dorin să joace cu mine sau să se joace cu tine? Gabrielo. It gets a lot easier, but with only one nade. Că trage mult, poate nu-i faci față, bă. This guy will find two. Xavier do spot out effect. They were pumping the damage over towards Major Pride. He should be resable here, though. Vrea să-l crească. No one's really a threat to them. In effect, was on the back lines with the rest of Team Spirit. They're starting to break out the. Doamne, câtă zonă au Team Spirit, bă. But they will be able to find it. Managing to get into that position. Now start to look to leave out of the compound. DX Xavier, a major threat from the south side. I'm surprised they haven't gone in and get a little bit closer to the shack, but biding their time. Mersi, Ioana, mersi Nico acolo că încarcă porumbii, mă. Ia porumbul, neamule! They need somewhat of a smoke train to head over towards the northern side, because there is a lot of sidelines looking down towards them. So they're going to wait until the lobby's thinned out a little bit and then exert. N-am, au rămas primele 7 echipe, mă. Au rămas fix echipele de top, mă. Dar nu știu cum nu ar putea să ia win Team Spirit-ul meciul ăsta, legit. Being able to stay alive in this one, but a shot does ring out, takes down Alpha 7 in the process. I think that is Pride picking up now 8 eliminations, 2 players remaining for them. Matic gets spotted. Yeah. Oh dear, it's been here for a while. The last player on DRX. He might be alone, but he's not out of it just yet. The nade to blast the vehicle away from him, so he doesn't have any cover. Matic goes down. 3 players now for Team Spirit. It's disaster, but the nade for what? How on earth did that not work? Kitsune goes low, but they do manage to find the trade. Nomi on the high ground here. Oh, lo, ce tras! Ce tras, tăticule, de la ochelaristul ăsta! Pe telefoanele astea! They are wasting it now on the south, going for this res, and DX Xavier have to mount up. I'm expecting a crash towards Vampire. La ESF trebuie să vină și Rob și Dorin. How are they going to make it work? The smoke train, it's initiated. This is what they need to do. And like I said, they were waiting for the lobby to be thinned a little bit. Că Rob e francez, nu e român, nu? Good job to Nomi though. Any vehicle that was spotted, he did take out the wheels on, gets a targeted shot over towards one of them. Doesn't quite go down just yet, but there's another from effect. Paragin's down.
The circle is closing, John. Time is running out. Effect out on the off angle, gets caught by a couple of rounds, stays a little bit too long there, but does survive it. 14 eliminations here, Blank. 5 for Nomi, 5 for Effect, going blow for blow on these tables. Now the nades come in for DX Xavier. Tony K and Schweppes up in the shack, looking to hold off this push, but in it comes. Levi's moves forwards, Paragon down on the back lines. They are being cut at. 1,000 of them sent the way of DX Xavier, and the nades from Tony K. Vampire surviving now, looking to try and push their way in towards that conversation, and DX Xavier are down. Păi și Franța s-a calificat, dar nu vine nici Narva, nu vine nici Novix. So they should. I mean, from this position, it was so hard to get towards them, and they had to use so much smoke cover. Da, Robzi e român, dar e stabilit în Franța. Into the shack. It's now just 2 teams, a 3v2v2. Now, for Team Spirit, the job's not done yet. Atenție, 3v2v2. Cel mai mare șans de Team Spirit, boys, pentru câștigarea acestui match. Incredibil că Effect era de bun acum un an sau acum un an jumate, ceva de genul ăsta. Și mi se pare că e cam luat un pic fața Nomi. Nu vi se pare și vouă? Unleashed here. They have so many teams that crashed into their compound, right? Adică nu știu, mi se pare că... De ce dai, Doamne, acolo grenade? Știe el ceva acolo, vrea să afle ceva acolo. 15 eliminations. Potential for 19 if they can find all 4 of the remaining points in this lobby. Elementrix spots Kitsune on the cross, but can't get too bold with it. Still has Vampire to worry about. Smart moves from Nomi as well. I think he's learned his lesson at this point. Bă, și Vampire au zona bunicică. Ce vampiri au zonă bună? They know they need to stim. They want to be going into these final fights on low HP. Elementrix has done a lot of work this game on some of these. Și Elementrix este bun rău, bă. Și-a dat improve rău de tot și Elementrix ăsta. Crucial actually in taking down Alpha 7. Dacă vrei eu joc cu tine, Gabriel vrea să joace cu bărbații, nu cu femeile, Ioana. Așa are ea obiceiul ăsta de a se juca cu bărbații. Over towards Major Pride, keeping covered from Vampire down the hill. They are moving through. The roll downs need to be good here. They need to rock up and find a knock immediately. Okay. They can't afford to lose players, but Nomi's out. And Kitsune doesn't have anything to answer it with. 2 players now stand, but they've managed to move forwards. They've allowed themselves a little bit of an open window. Sau bărbații cu ea, da. Clamber on through as Vampire start to break out their position too. Seems to have been desperate for Vampire to do anything during this game, and they just really haven't. This high ground for Major Pride has been the atenție, Tonică. Now just Effect alive. A third place would be disastrous. Da, sunt cei mai buni 2 jucători din Vampire. Atenție, că își vrem să joacă și ăsta foarte bine. Really kept them so safe towards this late game. Vampire and Major Pride now facing off against one another. Effect, the Lone Ranger in the east. Maybe there's a world he gets the res, but it's so unlikely. Kitsune's flushed away, and that's now impossible. Tony K has to hit the deck. Effect. Mai are medicale, bă, Tony, bă. As well. Remember, this is a team fighting for the top 3, and Vampire want to make it into that conversation too. A crucial final circle closes as the final crunch is on. Effect is spotted in the... AZ? Did you not see him there? He didn't go for the spray, so I guess not. AZ has to crawl forwards now. He can't step up because Vampire have the broadside. Major Pride with so little cover on the terrain. Effects up to the tree. He's closer to the middle. And it's all on his shoulders. Team Spirit's chances here. And an excellent knock to AZ. Vampire is still on 2. Elementrix if he sweeps, if he gets that shot. But Tony K here behind the tree. Ce bine a jucat-o, bă. And there it is. Team Spirit go down. 3rd place. Another elimination, sure. But in they go. And it is Vampire from underneath. The 2 players survive and put themselves back in one. Ăsta e nivelul de PMGC, băieți. Ăsta e nivelul de PMGC, băieți. Ăsta e nivelul de PMGC, ești prost? Uai, ai, că mi s-a făcut un pic și pielea de struță cămină pe mine. Uai, ai. Jucători buni ăștia, bă, rău de tot, bă. Cum au pierdut meciul Team Spirit aici, nimeni nu știe. Nimeni nu știe, mâncați-și. Wow.
They could have just dropped a smoke trade. They had so Să duce să fumeze repede o țigară, chițune de nervi. Duce să bage repede un trabuc. Bagă chițune acum de nervi. Mamă, ce buni ăștia doi, bă. Ce buni copii ăștia doi, bă. Băi, iar că sunt curios câte n-are mă Tony ăla, că aici că arată și care 2 ani. Ca, v-aș gura v-ați 18 ani, are mă, mâncați-și. Are 18 ani. Are 18 ani copilul ăsta. Zici că e Donkra de la Team Speed, mă jur, de la CS. Și Vepse ăsta cât are? Ăsta are 20 de ani. Auză pe Gabrielo. Gabrielo, ai nebunit. Ureză de aur. Ce iubitul meu? But they had 2 for so damn long, and they were making sure that they were using their resources so efficiently, especially the grenades of Schweppes. So many players got Schweppes to this game, okay? Yes, those nades were on point. Wow. Dude, Schweppes was no joke. He was landing them. I think he got that beautiful double knock, you know, and that was just, yeah, gorgeous. You know, and when it comes to Vampire, they use that bottom of the hill so perfect. Their end game is so strong, right? They just pre-fire that grass. Pe Tony l-a crescut face clan mult. Right? You just gotta know, like, all right, you know, he's got to be in the edge somewhere right here. Take the shots, and that's what they do. Da, nu știu de Tony. Nu știam așa în forță lui pe Tony ăsta, da. Să mur dacă nu. Copilul dacă se ține așa, își bagă mulți bani la portofel acum până 2-3 ani. Până în 2-3 ani își bagă mulți bani la portofel dacă o ține așa. E bun rău de tot copilul, bă. Din ce? Ăsta din Thailanda și Vepse și Tony. Că nu pare. Tot thailandez e, what the fuck? What the fuck? Tot thailandez e, what? Team Spirit. Max, they didn't have to move too much. And typically in situations like that, when you're in a compound held up, we typically see a lot of teams like run out of ammo, run out of utility. Except it didn't go that way for Team Spirit this time. Yeah, we have to also say for Team Spirit, they dropped farm. So that was, what, 500 meters to the east of where the circle was going to end up finishing. Toți sunt thailandezi full? Așa la Faceclan vreo 3-4 ani? Păi da, dar nu cred că putea să joace, cred că de vreo 2 ani doar joacă la competitiv. Că n-avea cum să joace sub 16 ani la competiție, mă gândesc, nu? Sau? Nu cred. Nu că ai cum să joci sub 16 ani. Insane amount of utility to use in an open terrain finish that really could have given them the win if they didn't lose the solo play. Din 2020 e prezent în competiție. Pe cum la 14 ani juca la competiție, mă? This game, right, reminded me like back when I would go to my mama's house, you know what I'm saying? The food would just keep coming. Așa și la PMGC 2021 cu FaZe. Și cum că atunci avea 15 ani. Ia dă să mă uit și la el, ia. I was like, wow, what a great job from Team Spirit to be able to hold all their utilities. Da, bă, așa e. And then you pointed out, you're like, dude, they just looted like 4 teams. And I was like, oh yeah, you're right. Așa e, chat. It's so crazy to see just them do that, but you're right. At the same time, da, bă. It kills me to see those little tiny mistakes from Team Spirit. You know, Matic getting caught out definitely hurt them, and then it just kind of all fell apart from there. But still, a massive game from them. A fost și locul 7 pe World Cup. TEDEREU locul 4, Tiamba. It was available, maybe no one was up there, but no, literally 20 seconds before that push, a player of Major Pride shot a few bullets towards. Și-au fost locul 1 la World Invitation de anul trecut, am și uitat. Mamă! World Invitation e un fel de, cum e acum, World Cup-ul din 2024. Așa că acordul părinților, n-ai cum. Am și uitat, coai. You guys didn't say it, so I feel like I had to say it. We're here on the top. And that was the team at the top of the table. Da, banii ca la PMGC sau bani ca la World Cup. Da, banii aia forță. La Global Open, locul 3. Ce-a câștigat Global Open-ul? Rejectul.
Unfortunately for Miran Sejong, this was quite a rough circle for them, but center Acum au câștigat PMS-ul ăsta de Sud-Africa, de Sud-Asia. Seen how they were playing, it would not have been successful. So maybe Edge was the best approach in this match this time around. Yeah, for sure. Sunt puternici, mă, rău de tot fraierii, mă. Sunt puternici, mă, rău de tot fraierii ăștia, mă. Mamă, ce bani, ce... Dați-mă copilul ăsta la 18 ani. Ce poate el, ce griji poate să aibă el decât să joace PUBG? Să mor. Au două? Rol Division pe locul 1? Poate Vampire fără Tony. Poate Vampirii fără Tony, mă. Au câștigat și 1.900.000 ca echipă. Da, uite, 2022. Dar cu cine au jucat în 2022? Ia să vedem. Ce echipă avea în 2022? Unde pot să văd? Nu cred că pot să văd, sau? Anul trecut a luat aproape totul Tony. Toate award-urile le-a luat. Gunslinger, MVP, Wii cu un terminator, MVP. Le-a luat pe toate, mâncați-și. Numai Tony. Am mai luat și Veps pe undeva pe acolo, dar... Nu știu. E greu. Ești 5? Ia să vedem cine a fost. Ioana Botezatu. Ia să te vedem Ioana pe chat. Ori hard în spate. Evident că e ori hard în spate. Da. La 18 ani. Băieți. Stai banii ăia, vezi că ați văzut și voi că a făcut vreo 200 și ceva de mii. Așa cu așa. Așa cu așa, băieți. A făcut și el în 2 ani 200.000, ceea ce înseamnă aproape vreo 10.000 pe lună. Ok. Nu-i dați nimic, nu merită. Ce faci, mă, acolo, mă, pe locul 2 erai Crypto. E aici, Ioana, unde ești, Ioana? O să te vedem la față. De ce? Pentru că am făcut un concurs, am făcut un, cum zic eu de ăsta? Da, un concurs. Cine dă cele mai multe tampuri în jumătate de oră, primește ce vrea el sau ce vrea ea de pe TEDEREU pură de 100 de lei. 100 de lei, bro. Asta talentul și apoi munca. Cred că la mulți dintre ăștia e doar muncă și nu e și talent. So many teams here, Hodrix, have taken a note from the book of South Korea, which is quick rotations are actually really good. Just quick rotate in the center, hold down the fort, and you'll get to late game. Will you get the win? Maybe not all the time, but you'll get a bunch of eliminations in the process because that position is so damn good. Team Spirit have încă un Erangel, boys. Sau? Bă, ce Erangel a fost ăsta? Primul Erangel sau al doilea? Adică meciul 2 sau meciul 3? Down their top 3 position, maybe they're just going to lock down the first place too. Cred că a fost meciul 2, nu? Mai sunt 4, da, meciul 2 a fost. S-a părut că a fost meciul 3. It is now a possibility that we don't even see a South Korea team. Aș merge să mănânc o eugenie. I don't want to believe that, so no, I don't believe you. Hârâsâule, cred că undeva la 50 de minute mai sunt, bro. The door is open. Like the door has opened in just these 2 games. There's 4 more left to go. You can see the look on these players' faces. The nails are getting bitten off, except for Team Spirit. Right now, they're big chilling. I mean, I want to say honestly, if Team Spirit have one more good game, I would probably say they're through into grand finals. Yeah. I know John, our stat man behind the screen, was kind of. I'm trying to like, understand it. It's taking me about 15 minutes to figure it out. The TLDR though is that the points that they've been averaging or that they've been hitting does match the average bubble from top 3 last year, which was around 177. So if everything still plays out at an average. Dar chiar bă, Nova, bă.
they should be qualified. And I know I just murdered the entire. Ce face Nova, bă? But basically, TLDR, Team Spirit, if everything plays out like it did last year, they're Da, mă, nu ăsta. grand finals. Who knows what can happen? Yeah, one of the biggest comebacks of the PMGC. Again, we had such high expectations for Au 6 milioane jumate câștigate ăștia avere. Ce-au făcut ăștia, mă? That was not the performance we expected from Team Spirit back at that tournament, but here they are here. Ăștia n-au mai jucat nimic. One of the top EMEA teams. Nici anul trecut, nu? There is something slightly different about Team Spirit from PMWC till now. They got Matic. They got Matic in the team. Not saying that Naomi was a detriment to the roster, but obviously the switch up they've had has allowed Team Spirit to not only be first place right now in PMGC, they won PMSL Fall. So this is definitely a big turnaround in this team. We're seeing Naomi play extremely better, as you said, Max. Definitely one of the strongest, if not the strongest players. Team Spirit are starting to look like the complete package. I'm just a little bit scared that I'm getting my hopes built up, Hot Jukes, just to be let down later on in the tournament. I mean, I think we all are at this point because we're seeing these leaderboards just go back and forth between so many squads. Vai, mamă, câți bani au câștigat ăștia? 1,5 milion. Smiling right there, he's ready to go. Alpha 7 are starting to charge their way up there too. So, I mean, things are starting to get really, really intense here. 1,5 milion au câștigat. It's so relieving to see Team Spirit perform the way they did, just so quickly here. I mean, so quickly. I mean, they were just taking. De ce nu mai joacă nimic ăștia, mă? De 2023, puțin rău. S-au văzut cu bani. S-au văzut cu bani, fraierii. I think we are slowly going to be looking at teams that we are going to be taken out of the equation for not only top 3 but also top 11 to some extent. And I don't know if you would agree right now, Jukes, but I would have to say DX, I don't think the way they're currently playing is going to allow them to reach top 3 anytime soon because they're going for these big, desperate Damn it, what was that? He always does this. That smile. That bloody smile. But every time. Yeah, DX really are struggling in these games to find good positions and are... I right now, the way they're playing, Jukes, I don't know if you agree again, but top 3, I don't see DX being... Da, nu va joacă pe PUBG China. Top 3 positions. It's over. All right, I'm putting the nail in the coffin. Păi și nu e același PUBG Mobile când ajung toți la... Purely just because of how well these other teams are performing. I mean, it's still... Nu e același PUBG Mobile când ajung toți în PMGC? But for Xavier, it's taking a chicken dinner this game. Like, honestly, if they don't win this game, it's over. For sure. You know what? Well, it's already over. They're not making it. Oh, wow. I'm saying. Oh, wow. De fapt, nu e același joc, nu e același joc. Yeah, that ain't happening. So I don't know, Jukes. I don't know. You know what? They just got unlucky. They just got unlucky. Well, we do obviously, if we're talking so much about the top, and we obviously have about 1 minute and 30 till we head into our next match, but we have to also focus on the bottom, right? Because we do have Rami brought that last match able to push through into 13th place. They are about 23 points short of surpassing Inco and taking that 11th place position away from them. Even BTR, who did have a good match 1, they've fallen back down to 10th place and only 3 points ahead of the bubble. So it's a lot to keep an eye out on, and it's going to be extremely tough for any of these teams. I mean, I would say even down to maybe not to Marte, maybe Reagan's Gaming would almost count out as well at 69. But we need to see, Hora, Harami Bro, Inco, BTR, there's still that battle at the bottom. I'm looking at Reagan's Gaming here, Jason. I always want to see them reach the late game, but they just struggle in doing so because they take so many early engagements and they just lose. They still get eliminations. Actually, in terms of eliminations, they're on par with teams around them like Harami Bro, Hora. They are decent on that front, but only 16 placement points over all of the matches. Pe Peacekeeper ăsta joacă chat ei. That is insanely low. We need to see them try and make it towards at least one late game scenario. And right now, I think that's happened in one game where they got a 2nd place, and outside of that, pretty much nothing happened for RSG. So something needs to change, but with only now 4 matches remaining, I don't know if they have enough time to do a change like that. They don't, and not to mention everything's going against them. I mean, Sanhok, MSJ headed your way. When you have the most dominant spot, what are you gonna do, man? But you know what? Oh, we're about to get into this one. Jason, I'm so pumped. Well, I hope you can keep that pump, man. Don't get too tired because we still have the 4 matches left to go, and it's time for our casters to take things away. They're also known as John Allen and Blank, but I like to call him Jake. That's right. That's what I always refer to us as well as. And of course, thank you very much to Max Jukes over on the desk. Not sure about that one. Jax Jukes? Maybe. Jack's hot. Oh. Yeah. Max has come in with something strong. It's what is it? Jace Mooks. There we go. Jace Mooks. Nice. Jace Mooks. Mason Thanks, Mooks. Jace Mooks.
going. Yeah, we're heading over towards second Erangel here, John. Oh dear. Plane path from the northeast side down to the southwest. Again, fairly lenient as we seem to have evaded the quarry once more for the plane path, not necessarily for the circle this time around. So we'll see where that one ends up going. A magnificent performance from Team Spirit in that last lobby. What a way to open up their day. It's going to give them a lot of confidence for sure. Yeah, I think with Team Spirit, that was a very crucial game for them. Sure, they come third place, but they definitely overreach towards the end of the game there. I think despite that, 20 points on a game sits them pretty far ahead. Major Pride, though, still in the runnings. 1,500,000 la ăștia. Not too much of a big deal, though. Because Major Pride getting all those points on board means that Team Spirit and Major Pride can just be happy with this lead. 1,500,000 cea la PUBG-ul mare. Aici au fost 2.350.000 la anul trecut. În 2022 3.300.000. Gen, vedeți, a scăzut prețul, așa o să facă și la PUBG Mobile. 4.400.000 în 2021 și în 2019 4 milioane. Mult robă. Back over towards quarry flank. Mult robă. Why not? I said we'd evaded it with a plane path, and I might have cursed it a little bit there. Alpha 7, they're close on the roll up to MSJ. Why not put a crossbow bolt over towards Everest? You might. Corilio, ai nebunit, vrei să stai fără țită la 400 de metri. Nothing else, just going on over and damaging those vehicles for MSJ, which rightly. Patură, bă, dacă mai joacă undeva, ce este unde să mai joace? Că nu avem echipă pentru patură, bă. Even if they got a knock or popped a tire PMGC-ul nu e la fel fără Nova. Nu e la fel fără Nova. Lasă-mă dacă n-au chef să joace, n-au chef să mai facă bani. Cred că au zis, bă, cred că au zis și ei. Bă, au scăzut muiștii ăștia. Price pool-ul, câștigăm doar 400.000 pentru locul 1. Mai are sens să jucăm? Am câștigat anul trecut 1,5 milioane. 400.000, ce dracu au făcut? Au făcut ăștia să scadă așa price pool-ul, să scadă așa premiile. Nu mai mergem, mă, nu mai ne jucăm, să mor. Chiar sunt curios ce premii sunt pe partea altă, Game for Peace, ăla cum spuneți voi, PUBG-ul ăla de China. Chiar sunt curios ce premii în bani asta acolo. Major Pride, yeah, you're right. It's not ideal, but this is something they've fall prey to quite a few times in the past. Is having Evo Station on one of these wide splits, and with this eastern plane path, you can imagine that there is quite a few teams that want to send quite quickly over towards the western side and change their loot spot up a little bit. Ai zis că nu la Peacekeeper, bă. Unable, I would say, to find a secure home here on Erangel. Tu ai zis că nu la Peacekeeper. Mixing things up a bit. Tu ai zis că e alt joc. Și eu sunt mari, și eu știu că sunt mari, vreo 3-4 milioane. And a fair few other times. So I think for Major Pride playing over towards this western position. Bă, să te pun că pe locul 3, bă. Bă, mâncava și o gurița voastră, bă. Mâncava și o pipoțica voastră, bă. Pe locul 3, bă. Mâncava și o pipoțica voastră, bă. At least they do get a trade out of it. One elim for one elim. Pipoțica voastră. Salut, salut, Denis. Salut. Haide, Twins! The top side of the table. 39 de puncte ai doar de făcut în 4 meciuri. Și aia să nu facă nimic Inco, ca idee. Face live de seară, nu face live de seară, face mâine seară. Potentially, there's still a lot of options, so not completely confirmed over to Quarry. Vampire gonna leave Primorsk. This is the team that I'm excited to watch for the next 4 maps, right? They have had 2 back-to-back. Acolo se dă bani pentru MVP în fiecare săptămână, adică MVP-ul săptămânii. Mi se pare corect, sincer. Peacekeeper e competiția care joacă pe Game for Peace, adică varianta ghidească a PUBG-ului. Păi de ce n-ai zis, mă, așa, mă, truf, când m-am uitat la Peacekeeper, tu ai zis că e alt joc. When you're looking at the top of the tables, the gaps that exist, sure they might look larger. Oricum, China e cu pacea, cu Doamne. E show de pe lume. Vede mondialul pe 11, 12 și 13 noiembrie. Lazar, poate nu mai dai drumul la live la 1. Îl întreb eu pe Lazar ieri, că m-am văzut cu el la seară. Îl întreb pe Lazar, ce faci, bă, acum? Tu să dai drumul la live? Nu știu.
Yeah, and Nu it's știu. becoming less and less about a story. Nu știu dacă of who dau. breaks out from the Nu top știu că... five and more about who breaks into the top 3 because it Că-s feels cam așa. like you say. Eu zic bine, mă. Fairly locked in right now for our bottom Zic five. bine. Just unable to get too much of anything. Ajung done. acasă. And Inco still finding some points here and there for Ce fac? themselves. Îl văd pe laser live. All eyes right now on Vampires. Zic, ce dracu faci, mă? Deci așa, dacă nu s-a jucat 2 ore shotgun de alea, pam. For these two teams to make it in towards that top 3 and have two representatives of that region confirmed. Cine să doarmă sâmbătă, Lazare? Ți-am și zis să faci live când ajungi acasă, că sâmbătă nu doarme nimeni. Toată lumea stă până târziu sâmbătă. A, că nu te-ai jucat cu pumpul ăla 2 ore te-ai jucat, ești prost? They sit in second, 168. M-ați omorât cu mapa aia. Sunt disperați ăștia, bă, de mapa aia. Already at the level that we saw last year was needed to get into the top 3, and given that it's so close, I wouldn't be too surprised to see that third place bubble drop that little bit lower, because of the fact that we've got 6 teams all on super high scores here. No one's leading out super hard. It's really, really difficult to call. Ce gândești că ăștia tot mapa aia? Băgați, puii mei, băgați. Băgați, băieții mei, mapă. Așa e, barabașule, vă aștept. We can not fall down early, and this has been a problem for Miran Sejong recently, is that their playstyle very much relies on having 4 players, where they can take these. Bă, dar cupeul ăsta pare cabrio. De ce nu se decapotează? Care soft-o pe ea? Vedeți? Think about for Miran Sejong, especially in the future, because it's something they're going to have to deal with. And they leverage the fact that Hoxie is such an aggressive and strong player on the team to be able to marshal a lot. Da, jur, mă, râseule, am văzut și eu. Down on players. Yeah, it's becoming more and more of a Barabaj de tigaie nu au? Atâta îi duce creierul, mă. Atâta îi duce lui creierul. Să dea tigaie în wow-uri. It is interesting. It's kind of what we talked about as one of their major strengths, right? Was getting through that mid game. Or getting into the late games. Their late game, a couple of missteps we saw earlier on. They absolutely Salut, băi! Salut! Characterized really by going for aggressive 2-2 splits to the right. That's sort of what Hoxie has enabled them to do. But when you push down to 3, 2-2 splits just don't become viable anymore. You cannot hold as much ground as they would like to. So it has been... literally can't hold it. Yeah, it literally... Ați observat că nu prea sare lumea în baza militară? În grupa asta? Doar bro ce mai sar, dar rare ori așa. First 2 games have not been great for them. Going down early, low point scoring. Now they need to turn things around. Cine favoriza mondiale? România. A team that was so dead set up towards România. Long time. It's kind of amusing seeing them fall off like this. And I say it's joacă forță România. 157 points is massively respectable here. Is the current group stage data for Alpha 7. It's gone in the blink of an eye, but 4.4 eliminations is definitely a thing to keep your eyes on, because that just shows oameni din MSG sunt coreeni. E pentru prima oară pentru ei la PMGC. But it is just consistently putting 4 to 5 elims up per match that has kept them up towards this top side of the table. Atenție mare că Alpha 7 au 9 puncte până la MSG locul 3. Atenție! Ucraina, Franța, unde lași? Franța nu are rosterul bun, nu are rosterul cu Robs, cu Zoe și cu ăștia. Au roster de rezerve, iar Tulica și cu ăia sunt cum să zic eu, atrofiați, sunt uscați. Nu mai e floarea verde așa, nu mai e copacul florit la ei așa, știi? La Havlică și la ăia. Nu mai așa cum erau odată. Iar România are un jucător cheie la ESF-ul ăsta. Dar nu vreau să vă spun încă despre cine e vorba, o să vedeți voi pe 11. Pe 11, 12 și 13 noiembrie.
cause mistakes in your games that could lead to losing a chicken dinner, but they could also lead to games that give you a huge amount of eliminations. And if it wasn't for him, some of those holds on that northern side just wouldn't have been possible because his nades and his o joace bine și Ucraina, nu o să zic că nu o să joace bine și Ucraina, dar ca tot rostorul ăla. Și cred că Sansa putea să joace binișor. Dar hai, ne uităm în pauză, după meciul ăsta la ISF și îl comentăm împreună. More often than not, he is providing so much value for the team. I will say one thing, looking at his average EDM, jucători în echipă, Horea Brenciu, Ștefan Bănică, ăștia. Carlos Dreams. On one player. That's pretty impressive stuff, right? Like, that's very difficult to do, especially given the fact that we've got 6 teams competing at the very highest level, right? You talk about how these teams compete at the highest level, even Twisted Minds, they're so... Kyrgyzstanul, Dan Bidman ăștia. It's kind of weird that they're towards the bottom. The fact is that they are also on the roster. It's just that everybody else... Atenție că ne-am băgat în pocinchi. Ok, atenție mare. Atenție mare. Omul cheie e Smiley. Cu Teozeciu. Ce zici, viața mea? Te fac o FIFA. Poate un joc mai horror, crește adrenalina. Ziua sau noaptea. Ne place joaca. Știi că viața e o joacă da. And we don't call Group Yellow the Group of Death lightly either. It is a really... E GG meciul, e win twist ăsta. E win twist, nici nu mă uit. Nici nu pot să stau așa cu ochii închiși, să-l urmăresc așa doar să aud în căști meciul ăsta. Now they're regrouping over towards the northwest side. Lazar are pofte. Lăsați-l pe Lazar în pace că e cu ea în mână. It is also nice the Des keep talking about Matic because I do think he's improved so much. I mean, he used to be a bit of a wild card, a weak link on Team Spirit. L-ai adus acasă? No. On this squad now, which is really nice to see. And it's nice as well having Kitsune and Matic together. An ultimate duo just like Eddie and Venom in the current Symbiosis event going on in PUBG Mobile. Oh yeah, hopefully they're going to have one more dance, but the last dance for Venom, maybe not so happy about that. Maybe we'll see that from a couple of our teams here too, but yeah, absolutely. I think as well you can't understate effects. Drawn level in my estimation with Nomi in terms of the impact that he's having here. Nomi obviously having a couple of off games, but Effect was there to pick up the pieces and has been going blow for blow with Nomi on those numbers, and I'm really impressed with how he's developed into this tournament. I think if they were our #1 pick from Group Yellow, I would be happy with that. I think that it has been proven now. They have deserved this spot, but when you talk about Team Spirit in the world stage, you can never say it's over until it's over. There is still so much room. Ce echipă mare, Twist! Yep. And Twist locul 1, boys! Too much. No fear. Does take down Hoxie. Lazar e în finală? Da, e în finală Lazar, da. Dă cu cârpa și cu pronto pe mesele după ce pleacă chinezoii. Suffering at the hands of some of these teams that we didn't expect them to go down to. Is over on that western side of the map around Gatka. They went for more of a safe crossing here, and I think some of that confidence has been shaken on Mir and Sejong's side to take some of these aggressive splits. Pentru că să vă arăt că tu ești echipă mare. Mamă, Lazar este ecranul lui Gheghe ăla de la Guild. Mamă, nu-l alește Lazar pe Gheghe ăla de la Guild, să mor. Amețesc, jur. Ne-e rău. This is Major Pride going down to 2 players by the way. Does he spot him? I don't think he does. Easy, just hidden. E slab rău ăla, dar bagă-te, dar joacă tu în locul lui. Dar joacă tu în locul lui dacă e slab. Da, toți comentatorii au avut favorită pe Twist, da, așa e. Știu. MSJ, DRX, Alpha 7, Vampire. O să comentăm ISF-ul, da? Da. Yeah, crossing over this field is really awful news for them. Team Spirit likely to be quite happy with it. O să comentăm ISF-ul, că noi suntem cei mai buni comentatori românii. Asta nu știu, nu știu. Vorbesc cu el să vedem dacă vrea. Adeti seems to be the one who did
1.500.000 și piesa de la de la mine pentru noi, da. DXavier topple BTR inside the warehouse. But BTR have already put up some numbers so far today, and Cu tine niciun caz, Lazar. place is still so far behind. They'll be okay for a moment longer. Major Pride fall. Blank, they're out. One elimination found. They are on 169, which gives MSJ, DRX, Alpha 7, Vampire. Goodness me, that list is long. A chance to jump up on over. Și că viața e o joacă da. Ce? This compound is great news. This was an aggressive push from them. They went directly past Team Spirit in towards one of the more central compounds. Now Vampires are getting involved too, and Seiwu takes some shots down the stairs, but it's not. Am Vampire versus MSJ, mâncați-și. Am să da fight. High on the ground floor with just Stoned left. MSJ looking to fend off their third place position, and Stoned will fall next. Schweppes on the outside. Can he do it again? The man is insane and he goes for one. MSJ. Oh no. This is so unfortunate. The crash was looking good. MSJ looking to confirm these points, and every point matters here. Schweppes steps out, but there's danger in the fields. As Team Spirit take the third party angle. Newsy, Tony K, all there, and DXavier in play. MSJ are down. Third party take both of them out. DX au câștigat și cu Vampire și cu aia. Mamă, ce urât. Mamă, ce urât. Ce urât. Ce înseamnă third party. Cleaned up by DXavier shortly afterwards. Rame bro spraying down. Aura out of it once more. It is so strange that Harame Bro have such an impact on so many important fights, but they're in 13th place blank. It's odd, but here we are. That's the world we live in. Și Cristian s-a schimbat rostorul la ISF, mă? Sky may be able to get this one back up, but Alpha 7 looking to sweep up towards this northern side, and a big pickup with that nade. Able to get a knock, able to get a flush as well. Harame Bro getting taken low. Ultima parte ai dat-o în bărci. Yeah, it's a good crash from Alpha 7. They had a little Ultima ai dat-o în bărci, Cristian Lazare. Fighting happening over towards that north side means that they could make a quick rotate up. They knew they were in for a fight when they headed this way, but they were certain they could win it. Considering that it had been going on for quite a while, they saw the knocks coming through. Very, very well played to Alpha 7. They picked themselves up a lot of eliminations off the back of this one, up to 3 already, and likely a 4th coming shortly. Southwest side DRX are suffering. Zică lui joacă pe Dorin, zică joacă Dorin la ISF. Mersi Marius pentru GG-uri. Leu! Ce face, bă? Are arcuri, bă, grenada aia, bă, de sare așa. Left in the tank as Alpha 7 clean up on the northwest side. DRX just with Kaikse left, and Team Spirit looking to push them down. Our second place and third place teams are out and make that a 4th place team too. Alpha 7 now with the chance to move up. Yeah, this is their time to shine. But Team Spirit even happier. I mean, that is a interesting play down. Haide, bă, că avem zonă, bă. Dar nu facem kill-uri pentru oameni. Nu facem kill-uri pentru oameni, băieți. Mulțumesc frumos pentru doamna Fir, vă pup dulce. Alpha 7 and Team Spirit, they hear engagements happening on the side of the map. Ce zonă. Control of them. They know there's limited space. Păi, încă o aia trebuie să-i scoatem, că fix cu aia ne și batem pentru locul 11. Fix cu aia ne batem. Play very far out on the edge here. 7 try to sweep down the hillside. Team Spirit regrouping up. Closer towards the north, but the building's not quite in. Mulțumesc frumos pentru susținerea acolo cu like-eroase, 227.000 de aprecieri și pe TikTok-ul. Mulțumesc de apărare, Georgian, Șchiopu, Alexandru Nistor, Dana, Andrei Agafti, Andrei FSL. Mersi, Marius, mersi frumos pentru GG-uri, pentru alea, pentru TikTok, de alea. Gheghe! High ground that sits over towards the north side versus Alpha 7. They can't stay in that building. Ingo trebuie să nu facă puncte, bă. Ingo trebuie să-i scoatem, bă. What was next in the scenario because they know it was clear. Gheghe! They did have that knowledge as well because if it wasn't for that. Na, uite și ce-au făcut Inco, bă, au fugit, bă. Very accurate squad. You can see the damage ringing through towards them. My question is, do Alpha 7 want this fight? Au fugit, bă. Atenție că se aruncă cu Oina, sportul național al Braziliei. They can get rid of Team Spirit. I mean, that's huge for them.
they can get rid of everybody ahead of them in the tables. Atenție! I mean, neither team wants this fight particularly, but se aruncă 72 de grade, 0 damage dat. Two teams on either side of the road always end up fighting in the future, right? It's a hard position to hold as a two-man. You're likely to get shut down later on, and they know that that squad on the other side, vice versa, is going to be a problem towards now. Try and take shots, especially because team spirit is just coming into the circle. Când dați cadouri de alea mari, galaxie de aia, să facă galaxia, să arate galaxia. Alpha 7, however, has more control further into the circle. Yeah, they can put a little bit of pain in. So utility wasted on either end of things, but Alpha 7 has had way more death crates to be looted on. Atenție! He has to turn around and get away from it, potentially looking for that crash. Twisted Dorin! on the east side. E bună! Well, now coming into contact on the route out to Pachinki. A nade over for Dorin is good for one, and Bay now. Nu prea vorbești și pe grenadele astea. Not doing so quite successfully just yet, but the nades continue to go through. Lighting, looking to launch two, but they're gonna have to move with that shift. It goes west. It's onto the compound that DXAVR hold. Inco on the south of it. Demuerte with their players going to struggle to keep Alpha 7 and Zeus at Ce face frică acolo din spate, bătat? Yeah, but Alpha 7, they certainly want to rotate over towards this side. First, they need to clear out Zeus. Demuerte is going to be sitting pretty for a while, but Zeus is making that roll right now. In the meantime, we're still getting this fight between Twisted Minds as well as RSG, who are stuck in one hell of an awkward position. Unlikely to get out of this one, I'd say. Caged in. Twisted Minds are thrown away. Bună! Prea în spate. Down Eugene and Pusher, and that will be Demuerte out. Cam ar trebui să-i pușezi acum, bă. Dar nu prea o informație, e prea prost Rigel acolo. Continuing the fight, RSG look really reluctant in this scenario. I mean, rightly so. You cannot really go for this peak boldly. Freak taken low, but so is Bay, and again, just a little bit of a dampener put on this fight. Le dă damage și drept. Trying to go for the last 30 seconds. They just can't get Bravo, bă! But down the hill they fall, and Dorin goes down too. Coops is there for the 1-2 punch, and God is the last to stand. Zeus on the northern side, flexing out with an off angle on this one, but God descends the hill. Looking to try and move on. Mai păcălește acolo, oare? Revive-ul? Make something spicy happen here. Unless he gets ce altcineva nog, mă? This is a team that I have loved watching over the last few months, Blank. We saw them in EMEA. Their rookie ascension has been fantastic. The desk highlighted them earlier. Nu m-am întins eu, adică m-am trezit, m-am întins eu, mamă, ce bine sunt. On them, but they have impressed, and despite losing a player here, just as I say that, I am still very happy with this team. Another, maybe? Team Spirit în continuare, bă. Își fac avans mare Team Spirit. Au deja 10 puncte în fața celor de la Major Pride. Yeah, Zeus going down to 3 players. They had a good hold. I don't think they had to spread out too much there. And I think Eren gets a little bit too much in the face of the wall of the blue, which was unnecessary. The real play there would have been just to keep tabs on either side. Who pushes him first, which is the bigger threat, and I think that right now Maniac is calling to the team. Haide, bă, tată, bă. Bă, are potențial, bă, ce să zic sincer, are potențial, bă. We have good angles, we've got good hard cover in the front. Maniac just trying to provide information of where these are potențial, bă, ce să jur. The buggy for a little bit that high ground perspective. Dar mi se pare că nu prea sunt sincronizați în momentul în care se bat, bă, cu alte echipe, bă, nici că nu vorbesc între ei, bă. Nu știu, se bat ciudat rău de tot. Se bat cu emoții mari rău de tot, adică nu simți că sunt super sigur pe ei. Opa. Atenție. Mai sunt și ea cu roz. Sunt regii. I rocked up with a white van, kidnapped him. That's so unfortunate. That's not două grenade, două nocuri, ești prost. Două grenade, două nocuri, ești prost. I knew as soon as this fight started breaking out that we would see smokes coming through from Alpha 7. Avem și Team Spirit în spate, atenție. Ne dă un moment de respiro. They've wanted to sandwich them here. They understand that Alpha 7 hasn't pushed too far forward because of this problem in the front line. Atenție că avem noroc, bă, cu Team Spirit, bă.
reset just yet. Atenție, atenție, atenție că stăm bine. Ne revenim toți 4. The blue waits for no one, John. A big need to open things up from Agrellan, and Alpha 7's push can now start to come through. Dorin, he's not going to survive this bombardment. Surely he's going to get back. There it goes. Agrellan gets the flash. Freak almost goes down too. Lord is super low on the backlines, and Alpha 7 have everything they need. Coops, though, he's still alive. That's going to be handled by Revo. Freak and Lord now trying to keep things under control as things are starting to crumble. Alpha 7 put more pressure on Carrillo. Just loads plate after plate onto the barbell, and they cannot keep things going. Lord will crumble, and they rep to failure. Twisted lines around. Technically, Team Spirit has made the right play here. A urcat cu grenadele alea și aruncau cu fight to break out where they can move through. Alpha 7, mă. Alpha 7 is so damn good. There has never been a fight where they've looked even Alpha 7, tată. phased during that entire thing. Câteva clase pe ce vrei. Well played from Alpha 7 that they're simply Dar totuși, da, am urcat pe 15. Make through. Kitsune's been scouting in the meantime down towards that south side to see if he can get an opening, and it's so Ingo face puncte. Now, because this would have been the ultimate time for them to move through. Matic goes down to Alpha 7 now. Am arătat bine meciul ăsta, bă. They could still potentially go for a swing. Alpha 7. Hai cu meciuri mai bune, chiar și mai bune decât ăsta. Nici nu pot să mă supăr pe Revo. Nu pot să supăr, nu, chiar sunt buni fraierii. Adică, ați văzut și voi ce grenade. Doamne, ce grenade, bă, băiatule. Cred că unul dintre cei mai buni, cele mai bune echipe pe grenade pe care le-am văzut până acum. Alpha 7, sincer. Am văzut și ieri, am văzut și alarteri. Bun rol pe grenade, bă, foarte precise, nu știu cum le gândesc, cum le dau. Dar pare că se apropie un pic de nivelul meu cum dau grenadele, gen. Și ce zic? There is always that worry with so many teams around the corner. Nomi in the dish, they know exactly where he is. Revo gets taken down on a DBS play from Nomi. Steps up, looks for another, but won't find it. Alpha 7, 12 elims on this game. 3 elims for Team Spirit down in 4th place. Câștigă Alpha 7, bă. So differently for Team Spirit. Sau nu știu. Just kept tabs a tiny bit longer. Am văzut că și pe de dea nou cu nade-urile alea erau toți 10 HP. Așa zici tu, Sava. Așa zici tu. Așa zici tu. Very, very well played. They made it look so easy this game. That northern side just fell under Alpha 7's Așa zici tu. I feel like Aura's position is completely unknown to everybody in this lobby right now. Câștigăm Alpha 7 meciul ăsta. He is very, uite, pe Levi. Pe Levi și pe Sky ăsta, uitați-vă și voi. Nu-l vede Carilio pe ăsta aici? Îl vede, mă. Yes, he's seen it. Finally, the snake has been removed. The grass clears. And now it's the Xavier. Ce bună e, bă, piatra asta. E criminală piatra, mă. Criminală piatra, mă. This is a great result with so many of the teams. Criminală piatra, bă. Ce cover îți faci? In the top 3 after this. The question is, where will they fall in that top 3? Grelin, up close and personal. Magrelin, cel mai nou jucător de la... Cel mai nou jucător Alpha 7, Chad Magrelin. Face treabă. Aproape, aproape, dar a venit în spate acolo. Bună, mă. Bune, mă. Carilio, tată, și Gele, și Fragger, și Scouter, și tată, și mamă. Ce vreți voi, mă? Ce vreți voi, Carilio? Se calificăm Alpha 7, top 3 100%. Vreați voi, bă, te nu știu dacă top 3 Alpha 7, uite că joacă prost. Sunt prea overrated Alpha 7. Nu sunt, frate, nu sunt. Prea ei nu sunt. Așa mă simt eu cu voi, trebuie să fac eu totul. Lasă-re. Dacă tu ai zis asta,
into the grand Dar finals. lasă și de PMGC-ul și eu vreau. Și eu mi-aș dori să câștige ei PMGC-ul. Da. That also means we have the likes of them and Team Spirit potentially setting themselves up to be locked. Cel moare mereu primul, efectiv. Lazar moare mereu primul și face el gura mare pe aici. It had a lot to talk about. Thinking back to specifically the Xavier BTR kerfuffle that ended up turning into teams. Ce mi se pare că au cea mai mișto organizație, bă, Alpha 7, sincer. Chiar e foarte mișto. Au avut și parteneriatul ăla cu Formula 1, cu Senna, foarte șmecher, foarte șmecher. Alpha 7, jur, îmi plac mult. Ai, acum am văzut 7 kill-uri, ăștia au avut 15 și win. Caio! Mamă, dar și Magrin 800 damage. Atenție, 800 damage, Caio. Magrin, pardon. Și Caio, evident. Atenție, 7 kill-uri, Caio! Păi da, mă, Cristian, dar e... Alpha 7 are și cel mai mișto fanbase. Pentru că și ei sunt mișto. Ca ce... Cum au evoluat așa treptat în an de an, știi? Gabrielo, nu mai ești pe live? Na. So I really want to pay attention here to the replays because we're going to see that crash that we've been talking about. Ai văzut, Lazare, pampul la lui Beca? Tragi și tu așa vreodată cu pampul? Cum a tras Beca aici? Bă, dar ce am, bă, despărțitor în păr, l-am pe... despărțit părul cum a despărțit Moise apele. Sending the two other players of Xavier over to the warehouse to clear it up, but as we saw, Jukes, afterwards, that just opened up the opportunity for other squads to take that compound for themselves. Yes, sir. Speaking of other squads, Cristian, aia zic. Hey, dude, man, Sejong just said yoink to Xavier right when they went on the push to BTR, and I was like, oh my gosh, yeah, like the timing couldn't have been more perfect. That's it, Xavier's toast. But then, what do you know? Here comes mamă, bă, ce echipă mare, bă. Right? They go ahead and they Alpha 7, abia aștept să văd de finală, sincer. Abia aștept să văd de finală, că oricum, s-o dea Carilio. 1v1. Cu Exo. Sparge Exo, mă. Pe ce armă vrea el? Pe ce armă vrea el, sparge Exo. When I initially thought they would go down on the first breach of BTR, but they survived, make it 8 puncte, mă, ce să am și pentru noi. 1v1 de DB, îl sparge Exo. Speaking about getting points, Twisted Mind's getting some decent points here. În curând o să sfieptăm părul cu prosopul? Lasă-mă că sau Istanbulul e aproape, ești nebun. Hai să fii sănătoși. Cred că glumești. Nu glumesc. Sparge Exo pe Carilio și pe Revo și pe cine vrei să vă iei, pe shotgun și pe arme și pe tot. Îl sparge, mă. Uite, ăsta e laser, bro. Ăsta e laser, bro, că mai joacă și shotgun în Revo ăsta. Îl sparge, bro. Laser pe Revo ăsta, nu știe nici ăsta. The main issue for them this game was indecision. They did not make one of those big calls, and because of that, got pushed by the blue zone and were so easy to take down. So next time, bravo, ai făcut și 7 kill-uri, dar ce mă, n-a mai făcut nimeni 7 kill-uri. Yeah, absolutely. Să slabi ăștia, mă, brazilieni ăștia, mă. Nu știu ei, mă. When you look at Team Spirit, they're in first place, right? Nu știu ei, mă, să joace așa bine. E doar de fațadă. Au spectăi de ăla și văd unde sunt, cum sunt. Am 9 puncte, bă. A făcut și el 7 kill-uri, au omorât 5 boți, au mai omorât și el 2 player și... Și Sanki gata, e MVP. Păi stai, mă, viața, că 5 au fost boți. Atenție, Alpha 7, bă, locul 2! Atenție! Porenii au cam scăzut, băi, frate, bă.
These teams just back and forth in the top 3. Au cam scăzut coreanii. Like top 5 squad still. Right now DRX MSJ, they feel like it. They could push back up to their. Continuare cele mai multe kill-uri, bă, Team Spirit 123 de kill-uri, bă. Cei mai trăgaci, cei mai obraznici pe kill-uri. Need to hold down the fort because their spot is not yet secured. I mean, it's becoming really tough at the top of the leaderboards, right? If you Atenție, i-am depășit pe de muerte. Știam eu că o să am încredere în băieții mei. M-au recuperat doar 35 de puncte în 3 meciuri. Știam eu că trebuie să am încredere în băieții mei. 20-point difference between Inco and Hora. We need to see a big game here at the bottom of the table if one of these teams want to push one of them out. E bine că noi Twist, dacă nu murim numai pe locul 8. Avem jucate până acum 21 de meciuri, avem placement 17 în 21 de meciuri. Nici măcar un punct de placement pe meci nu avem. Voi vă dați seama? Voi vă dați seama? I was about to say, how about 15, right? From Alpha 7. That's all it takes. And that's what's so crazy is because, like, we're seeing teams put up decent games, decent eliminations, but we're seeing the squad that wins just blow everybody out of the water with a crazy game. And that's what's shaking up this leaderboard so much. Trust the process, bro. Trust the process. Ce m-am dat eu să vedem? Vampiroii cât sunt? Ce loc sunt? 146 de puncte, 23 de puncte până la Major Pride. Și n-au jucat prea bine Major Pride, n-au jucat nici VSJ bine, nici n-au jucat nici DRX bine. Vampire s-ar putea să atace locul 3, vă zic eu sigur. Poate să-i spargă pe Major Pride până la final. Mai sunt încă totuși 3 meciuri. It's gonna be a problem because you know what? I think that second place. Bă, ce voiam să ne uităm? A, la ESF! Ia! S-a modificat rostul la... Deci ce echipă avem la ESF? Ia să vedem. Avem Saudi Arabia, Easy, Spark, Fidan, Kante. Kante ăla de jucătorul? Cred că ăla e, că e acolo aproape. Doar trebuie să ia telefonul mână. Tempo brazilianul meu! Deci că ești cerevul la corp! Apresentar e depois te levar. Cavalo chave conversível, sei que isso quer ir. S-a băgat Kante și la PUBG, da, e Kante ăla, e aproape acolo, e așa cu așa, Kârgâzstanul. Zerici, Flyke, Effect, n-aud? Slabi rău de tot Kârgâzstanul ăștia. Mongo... A, dar nu are... N-a venit cu IHC-ul, nu? Ăștia nu sunt IHC. Nu. Mongolia și-a băgat rezervele, jale. Iordania, Ragnarok, Laiv, Clever și Miracle ăsta nu. Nu. Pakistan. Jale Pakistanul. N-aud face și mama. Aia zic. Myanmar. Amă, pe ăștia nu-i și mâncați aș gura ta. Genesis Esports. Cine sunt ăștia, doamne? Au avut și rezultate vreodată? A, locul 42 în PMGC 2023. A, bun. Mersi, Marius, buftea de bun, fratelo. Bun, nu sunt buni nici ăștia. La gară și cu Myanmar. Indonezia. Boom Esports. Aolo. Atenție. Atenție, bine la neatenție. Atenție, locul 5 World Cup anul ăsta. Atenție la neatenție. Atenție la neatenție cu ăștia. Boom. Boom ăștia, atenție. Atenție cu indonezienii, mâncați-și. Da, e lui lore, exact, da. Ucraina! Păi cine-i mă Slonic ăsta? Slonic Prahova, cine e ăsta? Ucraina, Tulică, Slonic, Prahova, Allboy, Avlică. La, măi, spargem. Franța! Au venit cu rezervele, cu ăia, cu Fraxul Mbappé, cu ăștia, cu Giroud, cu ăștia. Slab rău. Turcia! O, atenție! Atenție! Solcai, Lux, Check, Scarface și Soulless. Atenție la Turcia, că-s forță. Aici România. România! Trezește-te! Avem atâtea de făcut când ne-am plictisit. România! Lorenz, Arabau, Overage, Cristian. Slabi ăștia. Bulgaria. Sicariul ăla, Notorious, Bandita și Supra. Slabi. Egipt.
Mohamed, Crona, Artur, again, Zuxi! Slab și ăștia. Mamă, dar bun, vezi că și Egiptul. Vezi că și Egiptul. Vedeți că și Egiptul au o echipă fraierii. Au o echipă. Morocco! Marocu! El Chapo! El Chapo! El Chapo! El Chapo de România! Nu! Jale! Cine mi-a adus la El Chapo? Că n-ai nici profil. E la Senon. Jare! Jare! Cine? Mamă, ăștia sunt mix full. Simple? Simple de ACS chat, auziți, atenție. Atenție. Și Brazilia. La Brazilia a venit cu ăștia. A venit cu rezervele, cu Adrian, Mutu, cu Rafael Nadal, cu Romulus și cu Ziban. Ce să facă cu ei? Mas claro que a gente quer ir pra final, a gente tá dando nosso máximo, a gente não começou tão bem, mas a gente tá buscando melhorar e se Deus quiser a gente termina na primeira posição indo direto pra final. I hope so, God willing, we will make it there. We didn't start so good as we wish, but I think we're gonna make it to top 3 and we'll make it all the way to the grand finals. I mean, well, as I just said, after that ce pantaloni au ăștia! Bă, întotdeauna brazilienii au fost cu fashion-ul. Brazilienii întotdeauna au fost cu fashion-ul, bă. Ce pantaloni șmecheri au ăștia de la Alpha 7. Și gen al echipei așa. Nu, au gen... Bă, sunt prea șmecheri. Acho que não, a gente trabalha muito, a gente joga há muito tempo. Joga bonito. A gente já passou por diversas situações. E a gente tá buscando melhorar, a gente sempre quer estar entre o top 3, quer sempre buscar ser campeão e a gente tá trabalhando para que isso aconteça e se Deus quiser vai acontecer. I don't think so. We always work really hard. We're always gunning for the top, working for the top 3 and we've been working for it and I think once again that God willing we're going to make it there once again. Well, hopefully you guys will be able to credincioși așa, credincioși, mișto. Și bluza, lasă bluza, că am văzut deja bluza, că e criminală. Da, vezi că și pantalonii este mișto, rău de tot, bă. Așa mâneam să le fac și eu la ăștia de Nexus. Da. A fost marmă în concediu. I mean, Alpha 7 just trying to keep it interesting, right? They're just trying to keep us on our toes. Nu ne-am mai făcut. In a rough spot. Da, o să fac și eu. O să fac și eu la Suxen cu mov, gen. At the moment in top 3 to make it through. But we still have 3 matches left to go, but more importantly, Max, we have our final Erangel to come up. And we know how Alpha 7 can play on Miramar here, so I'm getting a little bit worried for some of these teams if they want to catch up. Yeah, I know we're talking about South Korea a lot, Jason. Chiar aveți nevoie, bărbașe, să vă fac echipamente, mai ales când jucați la scrimuri și nu vă vede nimeni. Chiar mi se pare că aveți nevoie. Cum pe Sao e la Pozao. Exact. Camera O. Mamă, ce-am vrut să zic, Andreo. Vai, ce-am vrut să zic. Vai, ce-am vrut să zic. Vai, ce-am vrut să zic, Andreo. Ia-mă la Peacekeeper. Cum se numește, Doamne? Not performing, and you have Alpha 7 going nuts. Vampire on the climb as well, you know. Să nu-l fac de acum, că luzează până le vede cineva, adevărat. Only a few matches left to go, man. It's going to come down to we need to see a pop-off match. Ia mă, ce e ăsta? Peacekeeper League Spring 2024 a fost și oare. But at the same time, I see where you're coming from because it's like, man, the strategy that was working, it's not working right now, right? Because I think all these other teams, they did their research, they did their homework, and they've adapted to the lobby, you know. And this is something I've been harping on from day one. We knew this was going to happen. Ni le putem lua maxim la Beach Please, sincer. Maxim la Beach Please puteți să le luați. We still need to be careful because sure we're looking at Team Spirit, looking at Alpha 7 being the main enemies, quote unquote, of Miran Sejong and DRX. Major Pride are still getting a few eliminations here and there every single match, so they are just lingering in the top 3, going in and out of it, so they could snatch away a top 3 position if things keep going. Deci cum de la ăsta, doar primul loc se duce la PMGC, doar un singur loc? Mamă, nu v-au fost pe locul 15.
Cazanele. And this is a big surprise to me. Eren is still in the conversation for Zeus. Clearly one of the new bloods in. Dar nici mai joacă Paraboi la ăștia. Unde joacă cea Paraboi? Zeus again. I'm happy to see in the next deal. So how is Zeus going to La JD Esports. Global event is truly impressive. Au fost doar pe locul 17. Bun. Bun player ăștia. Și bun și ieftin. I will say that, you know, and speaking of survival stage, Jason, we got to talk about those teams at the bottom, right? We got to talk about those teams that are going to be able to try and just. A fost și Paraboi 1-3 milioane și a zis, bă, nu mai am un joc. Nu mai am un joc ăsta. Between them and Inco, like, what do you think? Like, Chicken. Dar ori ar fi mai mulți bani decât ăsta, mă, parcă, nu? 1-200. No, I don't. Mă rog, ce mai contează, mă? Ce mai contează? I think you just need to have some consistent points. Ce mai contează, mă, banii? Dă-i dracu de bani. The problem is that goalpost is going to continue to move whenever Inco does well, or then of course you have to worry about BTR and then loops. It's going to be it's tough. Dorin nu joacă la ESF, nu joacă. Nu știu. Păi să joace și ei. They have a bad match from there on or from now on, means it's going to be that much more difficult. Jimmy. I mean, there's 3 matches left, 20 points. I don't know. I want to see like anywhere between 7 to 10. 7 to 10. I was going to say 7-8 minimum this game, and that's if Inco. Adică, bă, eu nu înțeleg care e rosterul să mor. Sunt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 jucători. Mâncava-și gura voastră. Care joacă, bă, frate? Cine cu cine joacă? Mâncați-și gura ta, că nu mai înțelegi. What are they using? What's this device? Well, if you think back to PMWC or maybe a PMSL in your region, you know it's the Infinix GT20 Pro, of course. Max, after I grilled him on day 1, has that right next to him every single time with his joacă pe rând, ești nebun. That FPS couldn't save you though when it came to our first match on it. Mă jur, joacă pe rând, frate. Zice, bă, lasă-mă și pe mine meciul ăsta. Nu fii bulangiu, lasă-mă și pe mine meciul ăsta, frate. There's no bots in Ultimate Royale, man. They're too Hai că am chef să mă joc și eu un meci. Ei și tu să mă joc și eu. So you only did well against bots, is what you're saying. Order Frozen, Koi și Callboy. If it makes you feel any better, bots still destroy me. So I mean, you're still better than me either way, Max. And well, we got to play a 4-man squad, and was it Hot Jukes put up like? Unii joacă 4 de ăștia, alții joacă 4 mâini pe telefon. Not more than that. Something like that, you know what I'm saying? You were on the floor. You were like laying down on the floor. Eu cred că fac piatră facă hârtie, mă, cine intră, mă. Sau mor dacă nu. Because it was not pleasant to be around him. I got smoked, you know? Quite literally. But I still performed, baby. You know what I'm saying? You just got to pre-fire through the smoke and make it happen here, man. This is crazy. Alpha 7 is on the climb indeed, man. This is going to Haideți, măi, MSG, că n-ați făcut nimic, ați fost morți în cadă. Now, you said 8 to 10 points from Hora, right? I'm going to ask you this. PUBG Mobile.live. Vampire. PUBG Mobile.live. Right now, with their current position in the rankings, so just as context, Vampire have 146. They need. The thing is, with how the teams are playing, I don't think they're going to slow down. I need to see a win almost. Like they're 23 points behind the bubble. I need to see 10 points. Unde dau de alea, bă? De bilete. And we mentioned it at the start PMGC tickets. about this team is that they go for PMGC tickets. or they get these really bad results. They can't afford a bad result. They get one bad result. PUBG Mobile. Start creating such a big gap. The Vampire will be okay with PMGC stage. Right now, we need to see a big match to wrap up Erangel. Our last Erangel of Group Yellow. So Vampire, one bad game is not going to cut it. We need to see some points coming on the board. Real talk. I'm gonna agree with you, Vampire. Jason. Go ahead. Oh, okay. Oh no. We can bench my point because I hear you're agreeing with me, and I love to hear that. I am agreeing with you, dude. I think that Vampire need to win this game. I mean, because these other teams above them have too much pop-off ability. Mersi, Alex, laser barabat, sav, nou transfera nova. Da, că ei știu și foarte bine chineză, dar înțelege foarte bine cu order și cu ăștia, da? So chicken dinner they go for? Așa e. Și Barabaș poate își găsește și el o chinezoică de-aia micuță, așa, chircită pe acolo, măcar. Da, corect. Că el așa, chircit așa ca el, poate își găsește și el o chinezoică așa mică, cârcită de la orez venită.
that you almost have to if you want to. Merge. Bring up hot drops. You know how that makes that 13 lire 50, mă. Every time he's talking about, I want to see the hot drops. And technically, you could do it. Hot drop for a reason. I like hot dropping and picado for no reason. I hate. Get that out of here. But we're 13 lire 50, dar nu știu, să gândesc câte locuri sunt. Blank and John, dive us in. Oh, we've got the goggles on. We're ready to dive straight. Sunt curios câte locuri sunt, bă. Over Erangel for Group Yellow. It has been Get tickets. a journey with these teams, but it's not over yet. We're gonna go from Stalba down to Bă, căcaților, de ce nu puneți goes a little bit further out. abonament de 3 zile? Cârnaților, ce sunteți? Major prize is actually a big deal for them on this one because Ceva mă plătesc în fiecare zi? Discount. Lazar. There's absolutely going to be a lot of teams that want to drop in their area, that want to pick up some of the positions they're in, steal some of the vehicles. And I think you just have to sacrifice that for the fact of maintaining 3 players. It's not going to be ideal otherwise. PTR heading over towards Rozok and Miran St. John. Asta nu mai merge codul, prostule. A spus că poți să pun Lazar 20 oriunde. With this kind of plane path. And Muerte again heading towards Saverni, giving up on that Nova Rep Noya drop now. They are split in half. Mamă, și că n-au vândut bilete dacă mai sunt încă 5 așa. Could be a tricky one. Ăștia n-au vândut bilete, mă, 100%. Nu e sala aia plină niciodată în viața ei. BTR close by. Very dangerous stuff. Ne vine ce spații ție, bro, că o să-l folosești și fără să te joci. Adică o să-l folosești și de Zinger, știi? Depinde cu ce ești obișnuit ca sistem de operare, să zic așa. Atenție că suntem în locul 15! Doar în continuare 35 de puncte ne mai trebuie. O să ne trebuiască 35 de puncte și în ultimul meci. Dacă ai avut 7 până acum și te-ai obișnuit cu Android-ul, îți recomandez 24 Ultra, clar. Mamă, dar de unde a sărit tată din avion, din... Unde a sărit viața mea ăla, că părea că era depărtare rău de port. Like că a dat drumul la parașută în baza militară și se oprește în Severni. You're thinking that this is going to be a South Island. First blood for RSG. It's over towards Harami, bro. Yeah, trade. Ia bine și fă de live de acolo? Nu știu dacă ai unde să faci live de acolo, bro. Mă ajunge pe 2 experiențe, vreau să fac live cu finala. Adică vreau să mă uit la meciuri împreună cu voi la finală. Ce ai cum mă costă biletul 13 lire, dar mă costă excursia 500. Ești prost? Bă! Realizați, nu? Avion, cazare, mâncare pe acolo. Biletul e așa pentru ăia care sunt acolo în Londra. Da, pentru unul care se plece din altă țară. Really important to have that information, especially cross map essentially towards Sosnovka. De finala 6, 7, 8 decembrie parcă e. Peste o lună. Am vrut să zic peste un an. Peste o lună. Vă mulțumesc frumos pentru imaginea portocalii, vă mulțumesc frumos pentru tapuri acolo. Avem 248.000 de tapuri și avem 348 de like-uri aici. Verificați și voi până ce pe spectacol, dacă ați dat și voi acolo pe like. Dacă vă face live-ul ăsta, să facem acolo 400 boys. Facem acolo 400 de like-uri, poate? Da, viitoare boys, nu uitați, joi, vineri, sâmbătă, duminică. Avem din nou pe PMGC, doar că de data asta îl avem pe Redox. În grupa roșie cu alte 15 echipe, adică Redox, Ultima, Galaxy versus alte 15 echipe pe care nu le-ați văzut până acum în cursa pentru top 3 dacă vrea marea finală direct sau top 11, top 4, 11 dacă vrea în Survivor Stage. Na. Yeah. Au luat și biciclete, au luat și mașină. That's a new strategy. Oh my god. Na, uitați-vă, chat. De ce sunteți pe locul 1? Na.
Na. Imported a vehicle to Sosnovka. Portable garage, apparently. Is that allowed? I mean, it is, right? Like, you're just putting vehicles on top of other vehicles. Like, that's... How do you... Asta făceam noi acum vreo 2 ani, pe clasice. Când încercam să punem mașina pe barcă să vedem dacă merge. Da, doar laser se mai gândea la așa ceva. 100%! 100% ești nebun, laser. Se gândea și la asta, 100%. Oh my goodness. Next level, chat. Next level. Asta înseamnă improve, asta înseamnă evoluție. This may be something that they've practiced. You've got to remember that. Dar voi ați văzut că în caz de orice luaseră și 2 biciclete? Adică ei aveau și plan B la ceea ce au făcut? They are probably and have probably been aware of their ability to do that. The thing is, it's not really going to like surprise a lot of teams. Altceva bătat. Altceva bătată, bă. Dar sunt curios cum au pus-o pe barcă, că de pe partea alaltă nu știu dacă ai vreo rampă ceva să o pui. În partea alaltă de aici, de pe insulă, în partea cealaltă pui la Novo acolo, unde e pontonul ăla. That's meta changing. That actually is meta changing. For a lot of squads. Wow, frumos, bă. Bring it out now though. Nu uitați, chat! Am intrat în ultimele bilete pentru contul meu de PUBG Mobile. Știți că facem o tombolă cu contul meu de PUBG Mobile? Iar dacă cumpărați minim 50 lei de pe TEDEREU, automat intri în tombolă pentru câștigarea contului meu de PUBG Mobile. Suntem, cred că, în ultimele 50 de bilete, ceva de genul ăsta, așa că dacă vreți și voi să aveți o șansă pentru câștigarea contului meu de PUBG Mobile, sau dacă aveți nevoie de mănuși sau culere sau orice de pe site, puteți să o faceți astăzi sau maxim, dar nici nu știu dacă mâine vor mai fi disponibilă tombola, dacă astăzi, practic, e ultima șansă și pentru a intra în tombolă. Te pup, Stilotule, te pup. Ai rampă la ferry? Ah, da, ai rampă la ferry, bravo. Să fi venit din ferry? Da, cam așa e. Vedem și o echipă de ro aici? Păi nu n-avem cum să... Sunt foarte rare echipele care sunt full de o naționalitate, gen cum e Alpha 7. E foarte greu. Dar ne bucurăm măcar că avem românii șarpe. Hovercraft is slow. Exactly, and whilst it's protected, nu mă las de PUBG, nu. It does not get up hillsides very well. Atenție, nu știu dacă ați văzut, băieți, însă Twins-ul au făcut un kill deja. But it's not good for rotating. It's not good for crashing. Au făcut un kill deja, tat. If anything, that play is actually so much nicer. I mean, the hovercraft does open up. Să rămână clasamentul așa de top 3, mă. Să rămână așa top 3-ul. Da, pe tonica, da. Pe Tony. Să rămână așa, mă. Cool. Ce mă își folosești? Că folosesc C1 pe movement, adică la joystick, pe mâna stângă, și pe mâna dreaptă folosesc V9. We'll have to look back at what was going on. Maybe 7, if you're listening, you might be able to grab. Nu știu dacă rămân acolo, sincer. Nu știu. One of the players from Team Spirit, because we have to know more about this. This is absolutely an incredible development that we're seeing here in Group Yellow. If it wasn't already enough incredible developments. A north shift on this circle. Alpha 7 have been adding points to their tally. In the meantime, Zeus will be the casualty here. 3 kill-uri pentru Alpha 7 deja? Da, 3. Și o să vadă și cu Zeus aici? Cel mai probabil, nu? Which keeps actually T-Spirit very central right here. DRX really do want a good game after this one. They have fallen off a little bit. Da, mă, că a ieșit Dorin, a intrat Robs. Nu știu ce fac Twist-ul, sincer. Abar nu am. Both our South Korean representatives have left now that top 3. Alpha 7 though, taking shots as the last players from Zeus make their final stand Alpha 7, wow. On the cliffs. Ce culoare recomand? De obicei îți recomand ce culoare ai tu bani să-l iei, adică ce pe ăla pe care ți-l permiți de obicei, și adică de care ești dispus să dai banii pe el. E n-aș să dar de merte țin podul ei acolo și de merte... More now being out in the blue.
it's a bit awkward. I think Zeus understands that kind of game over at this point, right, for them. There's not much more they can do. What they can grab is more elims. Nomi gets knocked by vampires and flushed. Damn it, Nomi. Come on, bro. Not like this. Ce vor să facă Zeus soare? Că sunt doi oameni. Ar trebui cumva scoci mai repede, mă, ăștia din Zeus. Îi țin prea mult pe Alpha 7 în zonă, bă. Just play these houses. Yeah, those beachside compounds, I mean, they're so powerful with these northern shifts as well. O să primiți toți... O să primiți toți, Ali, mesaje. Oh, they've lost one. Losing two as well. That is nasty. Zeus, keep them locked in. Drag them down to the depths on the Milta Peninsula. Darkin and Eren. As we've sung their praises so many times for Zeus. This is a team that has made such an impact in their first season as a team, as pro players as well. This is no, îi scoate Zeus. No, cred că îi scoate Zeus, băieți. On Alpha 7 as well. Mamă, dar a spus to have that in the back pocket, you've got to love it. Yeah, River goes down to the blue. Bă, să n-am mai fost atenți, bă, ce? Off in the distance. Yeah, really strong two players here. Da, exact, Ali, exact. Asta vă spuneam că în momentul în care sunt 5.000 de bilete, toate confirmate, toate, cu toți oamenii care au primit comanda, s-au bucurat de produse și tot, în momentul în care sunt 5.000 de bilete și sunt toate confirmate, veți primi un mesaj pe numărul de telefon care ați dat comanda, cu ce număr de, practic, ce număr ai în tombolă, practic, știi? De asta vă zic că e posibil ca mâine să terminăm tombola sau pe marți, miercuri și până vineri zic eu că terminăm asta, terminăm cu tombola astfel încât să trimite mesaje la toți. O să fie foarte multe mesaje, probabil cu miile. Să trimite mesaje la toți cu ce număr din tombola ai, gen. They have DRX across the bridge, and they have to make this crossing. 4th place, 5th place, both of us currently out in the cold. Bam! Și vedem, vă dau mesaje după, bam. Tu ai numărul 2, 3, 4, 5. Ai numărul 1, ai numărul 213, ai numărul 214. Da, astea, știi? Cum trec ei, mă, de podul acolo? There is that hillside over towards the western edge. O să mă ocup și eu, Ali, o să mă ocup și eu. RSG. Major Pride outside the circle will need to move in. And Crio's making a mad dash, probably for Sharkfin on the south side of farm. He can play right on the edge of it and just live there for a while. They got 3 elims. The longer they can get into this game, the better. And this is an uncomfortable circle for everyone. The amount of water. Și pe ce că vedem o prezentare? Prezentarea noului meu cont? Când o să avem și un nou cont. Dar nu o să mă joc pe un cont secundar și cred că pe ăla o să mă joc constant, cred. Nu știu dacă o să am un alt cont. And if there's one thing we know about those guys, is that they love to make it tough for the teams at the top. And in Major Pride go. Când vreodată emule să meargă așa, fratelo. E creier și TEDEREU, nu se fraierește. Nu se fraierește, TEDEREU. Yeah, I think for Major Pride, right now they are circumventing a lot of problems over on this south side and managing to get into somewhat a decent position. Like you said, though, it's Harame, bro, that will be the difficulty to come across. Tumuerte with their really weird maneuver north and south. Again, this is what I was talking about earlier. You get to match 4, that's where you start to see some weird things from. Trebuie să ai văzut anume, la fiecare 50 de lei pe care îi plătești, practic ai un bilet în tombolă. Adică dacă tu îți faci comandă de 100 de lei, ai 2 bilete. Dacă faci comandă de 200 de lei, ai 4 bilete. Practic pentru fiecare 50 de lei se multiplică. Sau pentru un singur bilet trebuie să ai minim 50 de lei. From that south edge, if they can hold on as 3, circle again, blank, keep. Mamă. Once more on the east side, Team Spirit would. Ce, oare avem și noi loc acolo să intrăm în zona aia, în jumate apă? Look at that spot. It looks pretty tasty.
Yeah, he's incredibly good. Major Pride tried to get over to mad push over towards Zonă jumate apă, It's tat. fair enough. This is one of the few locations where you can try and take an isolated fight, but it is done for here. One player left alive for Major Pride. Miran Sejong took a long time to cross here. Seiwu currently trying to cut out loops. One knock should do the trick, but in the meantime, his teammates are falling to RSG. You can understand why Miran Sejong went for this play. They wanted to wait as long as possible. Yo! Seiwu is unreal. I mean, Seiwu's still doing some incredible Mamă, o să bată multă lume aici, bă. Cred că e bine, mă. Pare. He's just knocked 3 players of loops. He's got the rundown. The other 2 are on the bridge. They bleed out. All they need to do is live. Jae-suk. Pare că o să fie scoase multe echipe de aici. RSG gonna pick up Seiwu. So if Jae-suk can live. Cu un win? Ajungem pe mai mult. Ajungem sărim de 12. Apropiem de Inco cu un win. Mamă, dacă e win meciul ăsta, win 77 și câteva kill-uri, 85, cam așa de puncte am putea să avem. Cu un win. This is a game and a half. Atenție, am sus pe Major Pride. Trying to wait this one through. Swimming with Zeus, who took them down earlier. AZ out. That's Major Pride in third place going down. This is a good opportunity. Atenție mare. Ne-am luat și zona. Close that gap. Mă fac pe mine rău de tot, dar nu pot să mă duc. Nu pot să mă duc, vreau să văd ce se întâmplă pe meciul ăsta. Have a great opportunity to sweep across that beachhead. I think the team with the biggest opportunity. Inco aia trebuie să nu facă nimic. Inco sau bătărâ, chat. Inco sau bătărâ. Trebuie să piardă. Caio! Ce-a spus Caio? To be fair, DRX probably equally. Mamă, nici MSJ, nici Major Pride, nici Alpha 7. DRX-ul, poate DRX-ul să facă ceva meciul ăsta, să urce iar coreenii. Nu contează RSG dacă fac puncte, nu contează, Jean boxează la RSG. Nu contează. Bătărâ sau Inco trebuie să nu facă puncte. DXavier is likely going to have a strong game here, but anyone else on the outside. Parcă vezi că ea lasă contra tombolă. Băi, eu le-am zis la ăștia care sunt prietenii mei care mă joc pe live și tot. Am zis, bă, dacă câștigați voi contul să mor dacă vi-l dau. Nu vi-l dau. O zic că oamenii că e manevră. Ești nebun. O zic că oamenii că e manevră. And in fact, taking that vehicle across somewhat dacă câștigă vreun prieten al meu și chiar dacă câștigă corect, o să fie totul corect. Pe live, o să vedeți totul pe live, tot cum trebuie. Nomi is a trade-off player. You trade off the moments where he completely carries the team for the times where sometimes, you know, he makes a couple of mistakes. They do even trade out here. Robs goes very low and there's some help from the sidelines and DXavier. Kitsune does drop down. Another nade through the side will take down Robs. And that should be a safe res onto Kitsune and the first team to try. Ne-am bătut aproape cu ne-am bătut mereu aproape cu cea mai bună echipă. Cea mai în formă echipă. Nu știu cum dăm. Dar dăm numai de team speed, mâncați. Don't care about whatever I just said. Let's talk about this circle right now. De ce mai mare țipară zică lumea? Îți dai seama. Îți dai seama. O zică lumea că am cepuit eu. Îți dai seama. Yeah. Păi zic că este specie cu TEDEREU, depărtați-vă de el până la tombolă. During group stage yellow in stage 5 and also in a fair few tournaments this year. This is probably one of the most savage circles I've seen all year long. I'm confident saying that. The wildest thing, blank, is that the northern shore is within render distance of this south shore, which means you are not safe taking a coastal position once this fight on the north side concludes. And let's go up top side. Surprised Malik survives that. Basically did a header on the nade, knocked it away like Ronaldo. A câștigat Lazar contul tuia verde, ți-l dau ție. Ești cel mai mare fan al lui. O să-l dau ție tuia verde 96. Out. They made a wild play. I didn't expect them to get too far. They try and crash over towards DXavier. And DXavier's spot, although not supported by a compound, it is really strong. I think the most horrible thing about that position is you need to be so on the money, just like that grenade, in terms of scouting, in terms of listening. E bună aia de spate așa, autobom. I mean,
mean, they're just bouncing Mai aveți? around these crags, and Order suffering in the midst of it all. 100 points on the cards for Inco, and they want to add plenty more. A drop down from Sky. He wants to change the tune here. Nenebeche goes down first. The off angle, the long range spot for an active there. Might be able to spot this presence, but won't be able to deal with it just yet. His teammates actually not doing terribly, given the number of nades that Inco have put up to the top rope here. And the res might be able to come through. J-Suck is currently just battling versus RSG. And winning, by the way. Yo. 4 elims for MSJ. I mean, they were stolen by DRX, but yeah, RSG is out. Well played to Marin Sejong there. Fantastic stuff. Wow. Wow, wow, wow. You know what I would love to see, Blank? We've seen vehicle compounds on land. Have we ever seen... Hai să vedem pe DRX acum, dacă sunt în stare să facă ceva. Sau vampirii! And use that to step up and shoot. No, I don't think so. Kitsudi's down and out, so Team Spirit down to 2 players. Not a whole lot found in this game, and realistically for Team Spirit, they need to play this game out for placements now. In terms of top 5, only 1 elim, it's not looking great. Classic Federalis, last player alive here for Harame, bro. Very potent player indeed. That should tag onto effects. They have mulți ani, 30 de like-uri. Where does this go? Does it go to the beachhead? Go up, go north, come on. Keeping it. It does go to the beachhead. 25% Băi, mai multă apă decât pământ, ăia stea mult în apă. 75 is water. It's time to get your swimming trunks out. Jason threw it to us. He knew at the start of this match. He said, Blank and John, let's dive in. Let's take it all the way to the end. We had to. It's a good thing we did have our goggles on, because we're going to need them to be able to see going forward. Ce zonă, bă? Ce zonă de bătaie. Ce-mi plăcea zona asta, dacă era și trisă în viață. Altfel era parcă. Mă, nu știu, bă, nu s-au mișcat, bă, deloc, bă, nu știu. Vreau să-l la mec și-a dat cineva comandă de printat de 700 de lei? Da, mă, poate face vreo petrecere ceva lazere. All tournament, seemingly. Federalis is such a troublemaker. Get him on the naughty step. They don't know he's here still. They think the nades are coming from DXavier in front of them. Moare mai ce timp spiritul. Still cooking it. He's still cooking it. Oh, he doesn't know. Effect. No, please. Not like this. Another one, and he steps up, and down go Team Spirit. Goodness me, what a way to close out their match. The top 3 are all out. Goodness, and Vampire could still push on up. DRX are getting to the headland. Federalis fighting off against DXavier. Blank still. The northern shore is within render distance here. DRX can trade across to the north side to Inco, and you're seeing that happen now. They're on broadside. It's open seas and across the open water. Lasă-ne și bicicleta și duceți-vă amândoi. Game for them. For Vampires, there is this good chance for them to get in towards the top 3. But for DRX, they are just hanging on for dear life right now. They want to get more points. That's a fantastic nade to open things up and also bottlenecks the team underneath them, trying to close the gap. In comes the hovercraft for the crash. I said it wasn't amazing at it. It is slow, but it gets the job done. In they go. They're going to send. Ce fac DRX ăștia, bă? Facem-vă spre de DRX că au șanse de a urca pe locul 3 acum. Fix asta fac tâmpiții ăștia de coreeni. Inco have taken to the water. DRX now moving up to the beach. They know this too. They've opened up so many rotational options. Vampire are down. They won't catch this time. But DRX now have the inside track, and it is all to play for. Dar dispărut România din competiții odată cu dispariția chefului românilor de a juca PUBG Mobile, băieți. Exact tot acolo. Ce formă! Ce formă Inco ăștia? Mai bine rămân în apă, mă! Mai bine rămân în apă Inco ăia. Just the oxygen running out on that side of things. Vitali gets stolen by DXavier. Frustrating turn of events there for DRX. I think Inco now know that they can't really play up, so with DRX wounding them, they can set focus back over towards DXavier. Zoom in the goggles, find out where they're playing. Deule, nu fac prover, bro, pentru că puteți să fac, dacă ți-aș face ție, ar vrea și ălaltul și cum aș putea să-i împac pe toți. Îți dai seama.
They're going to get the bucket and spade out, entrench on that beachfront. Inco. Nu cred că poate să bate cineva pe DRX ăștia. Primul sunt 4. The circle, I mean, this is the first, I don't even want to say kind circle. Dar ce mai stai acolo, albastru? A, de X-ul. Absolutely rotten, but goodness me, it's just a little bit of a relief to not go all the way out to sea. Adică eu prefer să răspund decât să dau stil la mesaj. Prefer să răspund, dar nu ai cum să... Când ai mulți oameni care te urmăresc și ai o comunitate, n-ai cum să-i mulțumești pe toți. Și o să iasă discuții, știi ce zic? Still looking for the shots in the water. DXavier doesn't want to get too involved here. I think both these teams realize we'd like to get rid of the backstab potential from Inco. Inco cred că poate să ia locul 2, bă. One show goes down to the drown. Da, dar nu prea, bă, că nu mai are de multă apă, de fapt. Still third place for sitting on a cliff. Ah, locul 3, bă. You gotta be happy with that one. You'll take it, right? That's, what is that, 8 points or so? And for Inco, who are on the bubble, just keeping those churning is absolutely excellent news, right? To stay on that survival stage, to be able to keep yourself... Ia uite-l pe viața mea cu P90, cască 3 vs 3. Haide! Wants to Haide! Into the top 3. Try and move the opposition aside. Try and get Major Pride out of there. At the start of this game, they were on 159. They were 10 points behind Major Pride. Major Pride didn't do super hot this game. They were on 170. So with a good game here, they do find that jump. 7 elims found. Be a 20-pointer if they're able to take the chicken dinner, which absolutely should get them back into the top 3 again. On the end of our last Erangel. Still 2 Miramars to go, but DRX aren't too bad at those maps either. Calm, joacă cintezoii ăștia. Așa de niștiți, băieții mei. Take some shots, bit of damage over towards Hyunbin, but it is that man advantage, which is the case, but that man advantage just disappeared. Dar atenție! Just traded. Look at that. They do manage to find it Kekse with a crucial pick-off here. This is the first time as well we're seeing hovercrafts used as cover in final circles. They do provide a really beefy hold for you. Oh! Cover, but if Hyunbin can stay out from behind it, it's not going to protect Paragin him from 1v2, cred? Da, 1v2. And DXavier with just Paragin may have found an opening. Kekse is split. You got QZ on the off angle. Hyunbin going down and they need to find the res. Ce bună era grenada aia, dar s-a dus în barca asta. The bounce on the nade doesn't get over the hovercraft this time around. As Paragin can't float it over towards QZ. N-a nicio șansă, mă. The reses have come through, hits the deck, and he hits the dirt as well. It's DRX. Au venit iar Coreli și au făcut iar cumva. Third place is theirs, and they are in the top 3. Așa e, primești, Bogdane, sigur că da, bro. Really good game from DRX. Great sweep from that western side. I said it earlier that they had a lot of room m-am mutat pe că nu mai pot. From that area. It was a fantastic double nade row towards vampires, which meant that there wasn't really any room for them to take an awkward fight with vampires and maybe go down 2 or 1 players there, which might have changed how that end game went between them and DXavier. But what a wild match that was from the very beginning to the very end. And we need our boys in the desk to take us through it. Where do we really start here? I told you on the throw. I hope you got your swim trunk songs. We're taking a dive in. I just didn't really know how right I was going to be. I don't know where you want to start, Max and Hot Jukes. Obviously, DRX keeping the hopes alive to break through top 3. Team Spirit busting out some comp play strats here. We have to start from the start, Jukes, here. We have you can put a car in a boat now? What? You can do that? I literally never saw that. PUBG Mobile? I never saw that ever. And I even think they put some bikes under the boat so they could get a bit more of a better angle to nade it to get the car out of it. So what Blank said about the hovercraft is true, which is a little bit slow, especially going uphill. You don't have that issue if you have a car right after your boatation. It literally fixes the main issue of the hovercraft. So, like, fantastic play. I mean, what else can you say? I mean, like, that looks like something that, like, a YouTuber would make a video on. You know what I'm saying? Like, just for, like, a meme, you know? But no, these guys do it on the biggest tournament, right, of the year. Wow. I mean, just beautifully done. And then DRX, dude, clutching it up right when they needed to. This is going to be absolute pandemonium in Miramar. Slăbuț. Lazar cu Baraba își făceau mai multe un pic. Și cu Taros, scuze, și cu Taros.
Any team, yeah. Well, Și cu Thanos, da. Any team can really, well, not any team. There's quite a few teams. There's a couple teams who could make it top 3. It's just about who's going to Slabi, oricum ăștia. Ăștia nu sunt jucători de PMGC. Yeah, please, more of that. As you can see, a lot of limbs for DRX and a win nonetheless. Like, this is a huge jump for them in the leaderboards. Xavier, we talked about. Asta zic și eu că voi făcea singuri. Și de acum 10 kg de felie, 10 kg. Bă, ce por am astăzi, bă, e un vânt așa. Sunt un fel de... Chiar nu înțeleg cum i-a botul, bă, să mor pe Alpha 7. Să lăbut meciul Alpha 7. Cam puțin termen. Mersi, tu ia verde! Cam puțin, măi, frate. Da, aia e până la urmă. It's so tough because it hurts to see great performances here at the end. 11 kill, mă, mulți! Multe kill-uri, mă, Timo! 10-11 kill-uri de-alea! Mă, ce dracu! Ca să se facă așa, easy. Reach the late game as a 3-man squad, or even better, a 4-man, but here in this case it was a 3-man squad compared to day 2, day 3, pretty much always down to a solo, but when you have backup around para-para-jin, you're gonna be fine. You'll be okay. So yeah, Xavier good show, but as you said, the point average they need to get pe singur și la fel, mă, ce ai? Seems unrealistic to be completely honest. Xavier has been inconsistent throughout the last 2 to 3 days, so ăsta, bro. Magnetic Osta 3 Pro, obraznic Osta 3 Pro. Well, if we're gonna talk about one South Totul e marketing, chat. Totul e marketing, mă. Totul e marketing. Well, taking too long to rotate across, they get caught up by loops, and then it was just Jaesuk just trying to survive. Man, MSJ, man, they are really hitting the struggle bus today, which is such a shame considering the performance they put on across 3 days. Uite, apare că e român, mă, Redoxanu. Chat, apare că e român, Redox. N-ar francez, o e francez, Berlin e arab și ăsta e algerian. Dar Berlin, aparent... The 3 Erangels are done for the day. So what next for Mir and Sejong? To be honest, I'm not sure, but they must be feeling a bit stressed out after these next 2 matches. Xavier, all right, okay, 18 points is close to the 20-point average, you know. You know, $20, you know, gets you a lot. If yeah, they can somehow pull it off. Harami, bro, trying to catch up to the likes of where Inko is, but I feel like with Inko winning out in that fight towards the north side of the zone, the south side of the mainland, up against Hora, I feel like that almost solidifies. Unima Galaxy și de Asia, mă, ăștia. Cu indieni. It's over for Hora at this point. Yeah, there's just no dar nu mai, aparent, văd că nu prea au mai... Actually, they didn't win both. They need to win the next 2 games, I think, in order to feel even slightly... Nu prea au mai jucat aici la India. De prin 2022, așa. Au cam plecat și au rămas doar ăștia de pe MEA. Very quick engagement and very quick spația, this game when they were in top 3, so that's great for DRX. That opens up a spot. Da, mai este SG, dar nu s-a calificat de SG-ul. Au jucat slab. Moneymakers! Regiune Europa? Boars Gaming, de fapt se numește acum, nu mai se numesc Moneymakers. Oh man, dude, right on time too. Right on time. This is activi, Allboy, Havlică, Kevin Slonic ăsta. Cine mă Slonic? Cine mă băiatul ăsta? Unde a jucat mă ăsta? Rux Esports, Sly Machine, Dark Knights, Team Venom. Ia! TEDEREU, locul 2! Locul 2, TEDEREU! That is, what, 22 away from Alpha 7? So it's still possible, but... Da, pe de asta cred că nici nu mai joacă, că practic e băgămâii. Chiar să crezi pe băgămâii ăla. Se fac competiții. If you're now Xavier, do you hot drop one of these teams in top 3 to try to take out their chance? Because you have to catch up to them. You can't just sit there and hope that, oh, you know, maybe someone will take out Alpha 7. Oh, maybe someone will take out DRX. No, I feel like the way they've been playing is just survive to the late game. Ce bătaie, bă. That's what we always talk about is like how can teams adapt their strategies. Pentru top 3 acum chat, primele 7 echipe se pot bate pentru top 3 în momentul ăsta. Just survive. You don't need to get any early skirmishes now. You just need to 10 puncte pentru Alpha 7. Noi avem în momentul ăsta 34 de puncte, băieți. PMGC the reason why Reject were a bit scared of hot dropping Alpha 7 for the win is because they could lose. În 2 meciuri, 34 de puncte. Doar o minune în viața mea. Vreau o minune. Uite aici la Alpha 7 totuși ca 176 de puncte, cu puține kill-uri față de Team Spirit OU.
Da, au 3 win-uri și au 4 de RX, 4 win-uri, mă, tată. Și tot, mamă, și Vampire au 4 win-uri, mă. Bă, ești prost. 24 de puncte, bă, la ăștia diferențe, dar toți fac puncte aici, toți fură câteva. Da, Zeus? Criminali Constanțe aici, jur. Au 126 de puncte, încă și ăștia nici mai îi apucă. Dar mă jur, Zeus super Constanț, bă, frate. Bun, e rău de tot. Jur. Cele mai frumoase KM-uri aproape Hellfire KM ăla. About it, but I think the last one was just putting points on the board. E ca un AKM upgradabil, dar nu e upgradabil. E tare rău. E bunișor, Slonic? Nu l-am văzut până acum. 2024 PMGC is kicking off with Group Yellow on October 31st. In the first week of the 2024 PMGC group stage, 16 teams in Group Yellow will battle to secure a spot in the top 3, guaranteeing a place in the grand finals in London. Meanwhile, those who place 4th through 11th will move on to the survival stage. Mai probabil și zilele astea cu chat-ul. Și ce mai ajută eu, chat? Să fie... Alpha 7 Esports, Xavier, and Vampire Esports are ranked in the power rankings top 10 globally, while Alpha 7 Esports, Bigatron Knights, and Vampire Esports are world champions. Group Yellow promises intense battles ahead. Atenție, ați văzut, da? Mă gândeam să faci o mapă nouă, băieți. Alpha 7 Esports is currently ranked #1 in the power rankings. They've recently proven themselves to be one of the best by becoming the grand champions of the 2024 PMWC. But after only finishing 3rd in the last 2 PMGCs, să faci o mapă nouă, bă. As the #1 kings in the power rankings. Bigatron Knights were the first ever. Nu știu, cred că ar schimba mult jocul cu o mapă nouă. But despite qualifying for PMGC 5 times in a row, they haven't reached the PMGC Grand Finals since 2020. On top of that, Zuxi will be competing without his twin brother Luxi this Cum ar fi chat o mapă nouă? Make a comeback this year? Twisted Minds is making their PMGC debut. Their roster is joined by Lord, a 4-time PMGC participant, as well as Coops, the MVP of both EMEA and America's regional tournaments. Since 2021, no other Middle Eastern team has managed to reach the Grand Finals since Stigma Galaxy. Could Twisted Minds become the second ever Middle Eastern team to do so? Nepal's rising star, Aura Esports, have only been founded a year ago, but they have been steadily improving. 10 km, nu, tot așa mare, tot așa de asta mare. 13th in the PMSL CSA Spring, 6th in the PMSL CSA Fall. Ar schimba jocul dacă s-ar juca doar FPP. N-ai mă cum să joci FPP în mobile, mă, FRZ. N-ai cum să joci FPP, frate, în mobile. Ce ai? Will they survive? Will we see their biggest breakthrough yet? With so many hungry teams in the group, can anyone take down the reigning champion of Alpha 7, or will an underdog surprise us with a breakout performance? Tune in to the PUBG Mobile esports channels and find out in the first week of the 2024 PMGC group stage from October 31st until November 3rd at 10:25 UTC +0. Who will be the top 3 teams advancing to the grand finals? This is a showdown you don't want to miss. Welcome to PUBG Mobile Esports. There will be 8 teams representing the Americas region in the 2024 PMGC. The teams that qualified through PMGC points. Nu, să fie de 8, să fie de 8 ca Miramarul, ca Erangel, să fie hartă mare. Mi-ar plăcea să mor. Mi-ar plăcea maxim să fie o hartă mare. Team Liquid, Loops Esports, Furia and The Vicious. So today, ia să ne mai uităm. Mai verificăm și de așa un pic echipele. First, let's talk about Alpha 7 Esports, the most star-studded and impactful team in Brazil. Mai verificăm și de așa un pic grupele, echipele. Ia să vedem. Deci grupa roșie, chat. Săptămâna viitoare, Redox. Îi iau așa pe Alter Ego. Îmi spuneți voi dacă sunt bun rău de tot. Groi, Ghețoroi ăștia, Face Clan, Navi, Nima Galaxy, Nexruia, Virtus Pro, Ins, cine este ăștia Ins? Insilio, nu știu. Falcons Force, Asi 8 ăștia, Furia, Team Queso, Tian Jabao ăștia, Tiamba, mamă, și Tiamba ăștia că sunt forță rău. IHC e top, IHC e în grupa verde, parcă, nu? Unde să mă IHC? Chat? Oh, ultimii, mă.
33rd in power rankings with 127.27. Stai așa un pic, deci avem așa chat. Bune rău. Ar fi ăștia, Tiamba, sunt bură tot chinezoi ăștia. Ar fi Tonji Abao cu GK. Throughout his career, he has maintained his humble and passionate personality, and his father has been his most passionate supporter. IHCU, foștii campioni mondiali. E chiar IHCU ce-au mai făcut și ei. Team Kesso got 17th place in the league stage, the closest they had been to the World Finals in 2023 PMGC. This year, though, as Colgoat's first time in PMGC, Băi, Oliver, ai rămas cu echipele din 2018, mă. No, mâine seară live, George, mâine seară live, fratelo. O locul 11 pe World Cup. Locul 11 la World Cup, IHC ăștia. Cu cine joacă? Tot cu aceiași oameni? În mare parte, da, văd pe Abeli ăsta, cred că ăsta e mai nou un pic, dar nu știu că joacă sau ce e el. Ok. Tot ăla se bate, le vine pe toți. In 2022, Ninibite earned his first PMGC qualification. Și fel că ăștia cine sunt, mă? Ignited his journey to greater achievements, where he continued to shine in global events, guiding Inco Gaming to well-deserved recognition. Despite their regional success, Inco faced many challenges on the stage, placing 20th in the 2024 PMWC and 19th in the 2023 PMGC. Yet, this Ninibite's leadership remains undeterred, hungry for redemption and poised to make an even stronger. Da. E grea, bă, și grupa roșie, nu e așa, nu e așa, nu e așa. Grupa verde, cred că e cea mai ușoară, sincer. Da, cu Reynum Caria, cu Bruce Force, cu Daghe. Bine, mai e și aici. Mai e și aici grupa verde. Sunt ăștia Influence Rage. Mai e Team Liquid, mai e For American Vibes ăștia. Buni și ăștia. Știi cine sunt? Thunder Talk. It has been awesome to see the change Mythic has brought by joining Team Liquid, and we are excited to see what they can bring to this year's PMGC. We hope all the teams from the Americas region will showcase their skills and bring us some unforgettable moments in the 2024 PMGC. Da, mă, nu știu, e greu să dai seama care ar fi fost cea mai ușoară grupă pentru ei. 2024 PMGC, there are 9 teams representing the CSA region. Teams qualifying through PMGC. E greu, ești nebun. Nu prea poți să zici, mamă, care ar fi cea mai ușoară, dar cred că cea mai ușoară e verde. Că și aia roșie e greu de la top 3 și la roșie, bă. Asta cu Redox. Today, let's take a deeper look at 5 of these teams from the CSA region. First, let's talk about 4 Miracle Vibes, who hold 4th place in the power rankings with 605.69 power points. They are a powerhouse in the CSA region for PUBG Mobile. Poți să caut aici power rankings? Spotlight Doc, the heart and soul of 4MV. Doc began his journey with Equinox 922 Esports, leading his squad to victory in the PMCO Wildcard 2022 South Asia. His exceptional skills as an in-game leader and fragger quickly caught the eye of the esports community. In 2023, Doc brought his squad to 4 Miracle Vibes, leading them to 2nd place in the PMGC group stage and 4th place in the grand finals. But this was just the beginning of their rise to Twisted Mind ar fi doar de locul 23 aparent. Sunt foarte puține echipe care au jucat în toate 4. Doar Alpha 7 și HC aparent au jucat în toate 4 ca să poată să facă puncte adunate. Solidifying his reputation as a top tier player. You could say this is the golden era of 4 Miracle Vibes. Major Pride, 20th place in power rankings with 306.36 power points, isn't just playing the game, they reign in it. Follow us as we dive into the story of this remarkable squad and their standout player, Becca. Becca hails from a small town in western Kazakhstan. Despite a language barrier, he discovered PUBG Mobile during his school years and fell in love with the game. E greu, mă, e greu. Dar totuși, vedeți că suntem pe locul 23 aici. Sau mă rog, sunt pe locul 23. Prima Galaxy un pic mai jos decât Twisted Minds, dar bine, nu știu exact cum se calculează, vere, că noi am jucat și în 2024, nu s-au pus punctele. Nu știu, e greu de calculat, dar aparent Alpha 7 ar fi cam cea mai puternică echipă gen.
but every setback is just a setup for a comeback. Now with a new roster, Becker leads the team into his second PMGC. Câte meciuri mai sunt? Mai sunt 2 Miramar. Major Pride is ready for a new journey. 2 Miramar. We don't play the game, we reign in it. Reflects their dominance and ambition. Mamă. Let's turn to Falcons Force. Alpha 7 cam au puncte, băieții. Un pic cam multe puncte, băi, frate. Da, pe văd acolo. PMGC Finals 2023, PMGO, World Cup. Despite their brief history, Falcons Force secured second place in the PMSL CSA Fall 2024. They built a Am băgat reclamă jumătate de oră. Respect. Respect jumătate de oră pauză. Și reject ăștia sunt forță, bă. Who has emerged as a star player in the CSA region. His ability to build pressure and maintain rhythm has significantly improved the Falcons. Sunt bombică și ăștia fraierii. He had a dominant performance at PMGC 2020. Dar cum de nu sunt ei aici? And Gunslinger Awards for PMGC 2022. Nu mai știu care era povestea, că i-au luat Tiamba sau care era treaba? Tiamba i-a scos pe ea în ultimul meci sau nu mai știu care era povestea, că n-am urmărit. Cum n-au dovedit Alpha 7, mă? Au făcut și win, cum n-au dovedit Alpha 7? Parcă Tiamba ăștia au scos. Bun și fraieri ăștia, bă. Bun și ăștia joacă bine și Tiamba de mult timp. Rivals Cup. Rivals Cup? Ce Rivals Cup? Cu Rivals Japonia. Despite the team's struggles at PMGC 2023, YT's passion and talent continue to drive the team forward. Formed just 2 weeks before PMSL Spring, DRS quickly made a name for themselves. However, their performance at PMGC 2023 fell short of expectations. But every setback lays the foundation for... Nu din foul ăsta, mă, Chad? DRS Gaming's best period came during the 2022 PMGC. Cam puțin el, măi. Ha! Asta că noi doi la ăștia. Te pup, Eclea, te pup. Dar aia e până la urmă. Mersi, Sebastian, și merg acolo pentru liberare în Portugalii. Nu la cine ne uităm acum? Nu la Tiamba, mă, vreau la reject. DRS Gaming is ready for a new journey. Hailing from the country of the mountains, they call themselves the Ghost of the Mountains. Dar nu arată, mă. Nu arată, bă, Rivals Cup aici. Ce mai recent rău pentru aici că e World Cup-ul. Eu mă mai liniștește un pic, fratele, că scrii mult de tot și scrii multe prostii. Miramar coming up in just under a minute and a half. For Major Pride. MVP-ul, bă! Reiji, citești de mie MVP-ul, wow! Bun. Ia. Da, uite, bă, Rivals Cup. A really strong team. 20 points on that last match. Sees them with an ability to get South Korea that representative they had. În locul 6 au fost ăștia, mă. La Rivals Cup. Dar cu multe diferențe mari de puncte? 82. Da, what the fuck, aparent doar da, Coreea vs Japonia aici, bă. Și aici doar campionul, n-au avut prize pool, doar campionul, gen MSJ-ul, Miraen Sejong ăștia, doar s-a calificat atâta, mâncați-și, doar atât. Gen n-au fost cu premiu, cu nimic, a fost doar calificare în PMGC, atât. Să mor dacă înțeleg ceva. Face, o să facem, o să fac un clip, Cătălin. Send a bunch of teams through to survival stage and say farewell to 5. It's time to go over. Haide, mă, pe Miramar, băieți! Let's go, baby! 23 of our 24 game set here for Group Yellow. E bun regia ăla de la reject? Hold up
in Păcat că nu-i vedem și pe ei aici, bă. Cred că meritau și ei un loc în PMGC, totuși. Nu sunt fraieri. Nu păreau fraieri. 403 like-uri! Ăștia suntem, bă, băieți, bă! Ăștia suntem! Not denying a lot of teams that position to get over towards where they'd like to play on the map. Team Spirit out nice and early over towards Chumacera, most likely. Of RSG, Miran Sejong over towards Impala, Puerto Paraiso way. DRX is out early, playing alongside their brethren. In Puerto Paraiso. DRX parcă erau buni pe Miramar. Pride on that south side, looking like they may be uncontested on their position. Team Spirit breaking out. Bă, mi-au înghețat picioarele, bă, e frig în casă, bă! Doesn't look like anyone's heading out their way. MSJ as well. Mi-au înghețat picioarele să mor. Currently alone, so all of our teams towards the top. E frig, bă, a venit frigul afară, bă. Și minus 45 de grade afară. 9 grade afară, chat. Vampire as well on that chase. DXavier trebuie să scot gece din șifonier, mâncați așa. They're going to make that one work, but it was like at least he's on the moped. He's getting out of it. Yeah, back to position. Inco in Picardo. E greu. Took control of that early. I think a lot of teams were like, e greu, mâncați așa. Ne iarna, băi. Death wish that we don't really want to be involved with. And it's one way to take control of a compound. Oh, grade la mine, o tată, vă, în Bucuresti aici. Între betoanele astea pe aici. Claim spots like that. Circle towards that northeast side around the truck stop in Generales. Talk about this position having a lot of dead area, which does always make it a little bit more difficult to rotate in towards. Ia! Ce face Eugene? Putem nu să nu se potrivește numele, corpul. Those little angles of approaches. Though we saw on the map earlier where a lot of our teams have spread out, this is still a large map, so there should still be gaps for teams to make it through. It will require some dedicated scouting to make happen. Muerte escaping the shots from loops. Am 6 puncte pentru Major Pride, acolo s-a atacat Alpha 7, nu? Vreo 12 pentru MSJ. Vreo 24 pentru Vampiri. Vampirii chat, cred că de fapt rămân... Vampirii chat rămân de-știa, cum să zic eu. Cred că rămân în survival. They're still 6 points behind Alpha 7 though, and it is still so close at the top. The average bubble for third place you needed to beat was 167 points. So if you got 177 points, so if you're able to get over that mark, you're over the expected bubble. And right now, Alpha 7 1 point shy of it. Everybody else hovering around it as well. There was a ton of mishaps at the start of the day for our top 5 squads as well, going out very early into the match. And there was a point sponge going on, but that has slowly slipped away a little bit now, with now 7th place being more of a contender for the top positions in the drop down from 7th to 9th at 152 to 109. So no real chance that anyone underneath 7th place realistically find themselves that miracle run. For Vampires, it would basically have to be 2 insane games back to back. E bătaie mare pentru locurile 3, da, pentru primele 3 locuri e mare bătaie pentru că ei se califică în finală. But Vampires are in a very central spot right now around Minas Generales, so this might be the start that they need. And we have seen the likes of ce bine cu Jean-Pierre, bă. You can set yourself up well. You can get a ton of eliminations on this map because you can isolate a lot of positions early on into the mid game where you're just fighting against one team. Nu mai văd, bă, calificarea, nu mai văd, e departe rău, bă. E departe rău calificarea, bă, doar să facă meciul ăsta. Un win, 10 kill-uri plus și să sperăm la ultimul meci. Așa, bă, atât. Dar la cum au jucat până acum, n-au putut să fie nici măcar un top 2, top 3 toată competiția. Nu știu ce să zic, băieții mei. Nu știu ce să zic, băieții mei. Lână de oaie! Sau de coaie, bă, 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 bă. Will Team Spirit be able to keep this pace up? Because, as I said earlier today, when it comes to Team Spirit, never say it's over until we've still got 2 more maps to play out, and stranger things have happened. Gotta wait for that bell to ring, basically, for Team Spirit. Probs nu mai joacă că e deja acasă. But with quite a few teams underneath, and you look at... Ia că scrie cine joacă la twist meciul ăsta.
Să vedem, cine nu joacă s-a dus la hotel să-și facă bagajele. Getting knocked out from the top 3 will be difficult. Jur, tu nu uite că ne-am gândit la același lucru. There is 2 games remaining, so potential at 2 teams to get big points. So if it to happen, you would essentially need Major Pride and Miran Sejong to fly up the leaderboard. Or DRX and Alpha 7 just can keep on doing well. Ia uitați chat, Schweppes. Ce proporție la kill-uri are în echipa Vampire. It does also mean that these 2 games need to have split points, right? So it's a case where DRX needs to do well and Major Pride needs to do well at the same time. Ia uitați-vă la Alpha 7, tată! Get 10 points. Alpha 7 needs to get 10 points. It can't be for Team Spirit. It's gonna be very difficult to knock them out of the top 3. If it's just 2 teams, you get the majority of the points out of these 2 matches. So we will need 2 teams to do very well both times. But there's also a case where Team Spirit just put up no points whatsoever, and Major Pride, just off of some steady points earnings, can climb up to that spot and knock them out. With DRX and Alpha 7 doing well, a lot can happen. And realistically, there's so many scenarios here. Nu ne-am venit să ne convinge că nu mănânce la mine. Eu le-am zis, bă, vreți să vă fac pachet? Să vă trimit pachet acolo în Malaysia. Dorin, nu. Some of these gears have been grinding, others whirring to perfection. Te pup, Chris, te pup. In the groove. And hope for the best here. MSJ 164. They Eu sunt nevoit, fratelor, să dau timeout și pe YouTube că expected coming into this week blank, but they have definitely made a name for themselves, and even if they don't nu pot. Even if trebuia să bage și aici un telereu aici așa pe umăr, uite așa. Un telereu aici și pleca comanda, pleca pachetul. Acum, na. Hai acasă, Dorine, că ai stat destul de străini. I think with the performance they've had, it would be a real shame for them to not head in towards that top 3. Dar nu, o să fac la succen aici. O să fac aici la succen. Bine, în 2027, când nu o să mai joace nimeni jocul ăsta și o să fiți singuri la PMGC, atunci vă fac și eu tricouri. As well as Harame Bro getting a taste of their own medicine. Harame Bro draw first blood though. RSG. Tatuați pe piept, barabașule. One nade, one up, one down. Either way, he said not going to connect with that. In through the back here, Federalis around the door frame. Cât de frustrant e shotgun-ul ăla, băi, tată, bă. Shotgun blasts him back and Federalis falls. Tragi impecabil cu BP-ul, dar n-ai ce să-i faci a shotgun, bă, tată. Harame Bro to try and keep things going. Who's this? It's Major Pride. They're looking at third party this. Look at this flex out coming through. Zeus as well from the other side of things, trying to crunch on in. Inco and Team Spirit moving in the area, but a long distance away. Maybe Major Pride could extract some value here, steal some of the points that they've had taken from them in turn. Which would be nice. I mean, it's something that they've dealt with a long time now. There it is. Major Pride does get one off the back of it, but the real difficulty... Atenție că suntem în zona acolo, atenție mare! Right now, Major Pride is in a fairly open spot. They realize that now is the time to bounce. Let's get out of here. We found 1 point. We've caused that team a bit of damage. They're going to struggle to get in towards that late game. So let's just head up towards the circle, because it did move quite far away. It headed up towards that northern side. Round about Minas del Valle. Iar ai venit, bă, Timo! Which has this awkward cross. Bă, ne-ai nebunit, bă, tată, bă! Te-am dat pe tot live-ul, bă, că ne-a nebunit ăsta, bă! Losing McGrellan. Foopspan still looking healthy as well. Alpha 7 kind of trapped in here. They were on the northwest side. Că m-a nebunit. Okay, but Demuete have other Ne-a băgat la bala U băiatul nostru. Right at the bottom of the tables again, having an impact, but Foopspan finally overwhelmed. Am fost nevoit. Alpha 7 find their feet, find their courage, and roll on forwards. It's not over yet. Still more players to go. Carillo! But each one of them, a deadly thorn, can trip you up if you let it. Alpha 7 maintain their cool. McGrellan going down, however, for Alpha 7 has got to be a blow to the morale. Yeah, massively, considering that McGrellan actually is their top player throughout the entirety of Group Yellow, which I don't think a lot of people... Mulțumim că ne-ai schimbat de o problemă. Aici cu voi sunt. Aici cu voi. Mersi, Lex, mersi frumos pentru abonament, fratelor. Bine ai venit! Bine ai venit!
And I really do hope this team just maintains that stable roster now, because he is fantastic. Added a new lease of life to Alpha 7, something they desperately needed. Because Revo did a lot of damage, and Korea's just this great backstop. Vampire cu Major Pride aici fight-ul ăsta. Revo just couldn't. Cum ai dat pe knock Becca? Dai numai hit-uri cu delay. That made all the plays in the front lines. They needed someone else in there. McGrellan fills that role perfectly. Vampire, though, getting taken down by none other than Major Pride. Schweppes and Stoned both down. Major Pride, they've taken a little bit of damage, but nothing more. AZ. Chiar asta ultima șansă? Da, e ultima zi în care mai poate să joace, da. Up for this push. Stoned needs to crawl back. Newsy, you cannot stay. Mamă, vampirii, jumătate de echipă. Noculinio. No two ways about it. And Vampire looking to keep three of themselves alive. A nice nade over towards. Vrea mă și Major Pride mă să ciordească așa și ei locul 3 finala. They need to get this healing done fast as well to be vor și ei finala, măi frate, măi. Not for the next 10 seconds at least, and they need to use this time wisely. Schweppes still yet to get flushed away. On the south side, Major Pride look to push away more of the competition. A nade out, not connecting. Dar să rest, pe dau ștafeta după live, mă. Vampirii acasă? Na, Survivor se 100% vampirii. As I was saying at the start of the game, a lot of dead area around this position, especially around water treatment. This is very much Mamă, ce zonă. Vai, doamne, ce zonă acolo. As well as vampires. The ridge side over towards the north there requires Major Pride to essentially play as a 3-man. They can't let. Chiar au evoluat foarte mult Major Pride-ul. Surprinzător de mult au evoluat Major Pride-ul. Surprinzător de mult. Surprinzător de mult. To go down once more. Blank Alpha 7 are in a great spot with this shift as well. They have a central compound. It's nice and covered off. Vampire 1-for-1 on the trade. Două knocuri acolo. Spotted, and Tony K will not waste 2v2 acum chat. Lucy is healed up. He's back in the action. Schweppes is still down across the way. He can feed a little bit of info over if the scouting's good. I think they may. Did they get him back up? Because he's still looking fairly healthy on that bleed out bar. Deci face nuzi acolo cu shotgun-ul, băieți. Now mounting the curb. Tony K nade over towards them. Becca falling back. Evo station to Elementrix as well. And with Zeus's appearance here, Vampire may have been thrown a lifeline. Yeah, they're looking to get a reset here. At least get one. O să ia top 6 în last chance vampirii, mă, 100%. The mistake comes with the fact that this fight just takes way too long to conclude. Newsy gets flushed out. That's by Aaron Schweppes as well. And another shot over towards AZ finished them off. So a lot of points. Nici Zeus acolo sus. They fought so hard to keep themselves in contention in this fight. Alo, Garashio, salut. It's a real dastardly scenario. Zeus once more stepping up to play with the big boys as Major Pride and Vampire cower beneath the ire of Zeus. Mulțumesc pentru pălărie. The thunder rumbles and lightnings to follow. Major Pride holding us down first, and it's Aaron. Că merge centrala aia. Run them through as they rampage on in, but Major Pride have more to say about it. A conversation now as Rita rolls in through the doorway. Fight's not done quite yet for. Cine câștigă aici? Dintre toți câștigă Zeus. This Rita looks to go top side. Only 2 players right now for Zeus. Major Pride takes a nasty knot on the nade. Darking crawling down the outside, and Vampires decided they want to get involved. They are back in the fight here, but the crossing is covered. Eren is still there, losing a player for Zeus, but it's a 1v1 now as Tony K extracts value for Vampires. A Molotov to the backlines. Will Așa e, Jordan, așa e, bro. They're moving on the south side of the map, could potentially third party. Nu știu cum a rotit-o Tonica pe aici, dar a reușit cumva să stea în viață. With this fight as Vampire want to cling to this one desperately. Any points they can get, as far as they can go here. 152 points. I mean, the best thing about it is that Major Pride goes out early. The worst thing is that Alpha 7 is likely to get more points out of this game, even as 3 players over on this northern compound. They were really thrown a lifeline here. And they'll be tugging on that one as much as they can. Jur că până acum pe Twist nici măcar nu i-au dat un minut, o secundă. Feel unlikely that they will be dropped out from the top 3. Aaron finishes up, and that's 8 eliminations now for Zeus. Eliminarea asta cu 2 puncte pentru vampiri. Cam
Cam acasă. Vă duceți acasă vreo 2 săptămâni și veniți peste 2 săptămâni înapoi. It's a really awkward area when a lot of things can go wrong. Pic așa. So many angles to deal with. Unless you can clear it up quickly. Joacă Dorin, nu joacă Dorin. Cine joacă? La Twist. Hadn't really confirmed over towards this location. I think you're better off setting off towards that western side because this is one of the worst positions when it comes to third parties. As soon as the fight starts to go wrong, mai joacă și prin survivor stage finale pe acolo. And come join him in the fight. It should have been to drop back to the anchor of the 4th player on the ridge and leave. It was a bad maneuver from Major Pride. It's simple as that. Very unfortunate, but let's talk about the circle a little bit here, Blank, because right now Vietnamese fans are happy. DXavier in the middle of this one, and with a chance to jump up with Vampire out the way, with Major Pride out the way, MSJ, they're out on the outskirts. Definitely a team that can make it work for themselves, but there is opportunities just presenting themselves so frequently now for DXavier to see if they can find it. Zeus will go down, 8 limbs. That is a good result yet again. Once more, I will sing their praises. This is an impressive first showing for them. BTR find the last player on RSG as well. And that will be the death of them. BTR getting some healing on and will get on their way on the south side. Looks, he's just placing his hand on the dagger from RSG and sheathing it forward. I think that the days of backstabs will shortly come to an end. Both Harame Bro and RSG likely to fall out in that bottom 5 and not progress. Mersi de follow, Matei, mersi, mulțumesc frumos, băieți. Mulțumesc, uite și Carina Rebreanu acolo a dat subscribe. Mulțumesc, Carina. Absolutely, they'll continue to have a go over towards Inco as well on the northwest side for Harame Bro anyway. They've got 2 players. O șcat gelică măsăjii ăștia, mi s-a părut că n-au rupt astăzi. Especially on the west side of Alpha 7 and DRX close by. Prea au rămăsăjii, bă. Slăbuțani. Da, ne uităm la survival dacă ajunge Enigma, sigur, bro. Oriunde joacă și trebuie să califice și tot, evident că ne uităm. Da, logic. They're ticking down to the blue as well. Stage 4, almost stage 5 is going to really start to hurt soon and options are going to get nu știu, mă, se vă pătiți spre locul 1 de toate echipele astea, Alpha 7 și toate astea. Bă, mi-e ciudat, bă, nu știu dacă merită chiar locul 1 Team Spirit, bă, din punctul meu de vedere. Nici eu nu mai știu, Carașe, nici eu nu mai știu, bro. Looking to control from that central high ground. Circle pops back towards the north, so towards Horror. Bro Harame just remaining a problematic opponent for Inco. O să termine pe 1, oare Team Spirit? In the middle. The pieces are falling into place, but they've got nu știu să zic, băi, frate, băi. To make their way up towards the top. Inco. Nu știu să zic, băi, frate, băi. Arăse pe 1. A venit adiță, bă. A venit adiță. A venit regele adiță și le spune el cum trebuie să fie clasamentul. Ne trebuie să turnă, nu o să facem, nu. Nu o să facem cu PMGC de a 3-a săptămână, dar o să facem live-uri normale. Nu mă uit, dacă nu sunt români care joacă, nu mă uit. Nu mă uit, că n-are sens să mă uit, adică nu-mi place să... Adică cu cine aș putea să țin? Cu Alpha 7? Cu cine? Not a horrendous spot to be playing in. They can play down towards that high ground that sits outside from Horror. Good spot actually for. Și mi-e place când țin și cu cineva pe care îndrăgesc. Bine, oricum, în finală ne uităm. În finală clar ne uităm, dar săptămâna a 3-a nu e nicio echipă care să fie așa, nu știu, la inima noastră, nici români, nici nimic, gen. Hand in hand with one another. DRX? Na, nu e WinDRX. South Korean infighting here. Nu e WinDRX. Across the way as both teams find. Nu e. Cred că e Win ori Team Spirit ori Twist. And this is going to make it tough. Both teams powerful in their holds. Hoxie on the forefront. Right now, MSJ are closer to it. They have a little bit better of a position in my estimation. But DRX, this is a team that can fight with their backs to the wall. We've seen it before. Nu e chiar cea mai bombă poziție ce au Twist acolo, pentru că sunt în groapă. Sunt în groapă și cam greuți.
Horror is actually an issue, to be honest. With the 2 Elans they have and the incredibly strong position, this would be... You know, now I'm thinking about it, this would be a crazy game from Horror if they're able to continue to extract points out from this spot on that north side. It's actually very much doable to get a 20-point game. Dorin nu joacă plecat acasă. To get rid of loops, get rid of BTR, and both of them right on the edge. Definitely, you're right. I mean, this is doable. Maybe something completely unexpected, and I guess the Nepalese are pretty happy, along with the Vietnamese this time around, with Xavier in the middle and Aura on the northeast side. Cel mai slab aparent Lamborghini aici. Din DX. N-aș fi zis, că Lamborghini de obicei are 5-2, V10. Trage Lambo. Quite unexpectedly into PMGC. Haven't quite performed up to task though, as I think a lot of people expected them. But yeah, this is a strong spot for them. Need a little bit of influence, but again, here we go. So for Xavier, Horror, as well as Team Spirit, you kind of have this staging that goes down from the highest ground to the lowest ground, Team Spirit. But those 3 teams Okay. Going forward. MSJ losing a player to a knock here, trying to move forwards, but BTR from the south side get the shot, and it's Hoxie to fall. A really important player on the MSJ roster. Will be sad to lose that one. Următoarea o să fie grea, pentru că mulți o să fie pe munte și noi o să fim jos. Can they play on with 3? Can they make it work? Because historically, noi o să fim jos acolo, mulți o să fie pe munte. O să tragă mulți după noi când plecăm cu mașinile. Pe teren, da, să bagă Transilvania, da. Put some let down range, but doesn't find a knock. Pe teren sunt campioni, mă, nebunilor. Begetron. Sunt campioni și sunt talente în rău de tot bătără aia, da. Mai sunt nici în rosterul ăla cu Luxi, cu Zuxi și cu toți. În același roster la vechi. Mereu ăștia când și-au schimbat echipa, mereu. Echipele foarte bune când și-au schimbat echipele. Greu să mai ajungă la performanțele pe care le-a avut atunci. It might be survival stage for this team. Uite, o echipă care și-a schimbat cât de cât. Bine, și-a schimbat doar un singur jucător, și anume Alpha 7. L-a adus acolo pe Magredini, cred că anul trecut parcă l-a adus, sau anul ăsta, nu mai știu exact. Totuși, după cum ați văzut, performanțele lui Magredini sunt cele mai slabe performanțe din toți 4. Cam aia e ideea, că de obicei nu prea joacă ca tine, nu știu cum să zic. Really good on the better end of that deal, but now they have to approach and play that CQB. They can't finagle their way through this. You've just got to punch and swing for the hills. Let's see what they can do on that north side. Meanwhile, on the south, west, there's fighting breaking out. Loops under pressure, trying to defend their spot now with Aura in a decent position. You got to remember that every point matters, even at the bottom of these tables, even into the final 2 matches. La Lamborghini nu există V10, doar V12. And they've just left Nenebete to essentially 1v3 versus Alpha 7. Well, it might work. Ești sigur că nu există și V10 la Lamborghini? We'll find it, but in come the rest of Inco to roll on over. Alpha 7 in danger here. Pressure from Juancho as he steps up first. Around the side, it's inactive, and the shotgun shell's gonna ring on out. It's the Americans. 5-2 V10. For Inco, they go over the top, but they're not connecting here with the DBS. There's the flush, looking for the Renock as well. Revo still healthy, but spotted, and another one seen. It's Alpha 7. Uitați-vă cine îi scoate pe Alpha 7. Doar uitați-vă cine îi scoate pe Alpha 7. With an outside chance. Xavier, yeah, from this position, it's unbelievably good. Bă, nu mai scrie așa, Paule! Iar scrie că sunt overrated! The best Brazilian team in the world, it'll be fine. You'll be all right. And he does as he's told, makes it work. And Inco. Dorin mai e în viață, 100% mai e în viață, Bogdane. Do sacrifice Nenebete because he puts his DBS away, thinking the job's done. It's not. And the circle locates itself directly on top of Xavier. This is their big moment they have been waiting for. Now is the time not to mess this up. Unfortunately, Blank, they've not got any elimination so far, though, which means that their point scoring capability is severely diminished. Sure, they might be able to find a chicken dinner from this spot. It's a powerful area. They are in a great, advantageous position. But the value of a chicken dinner, 10 points. If they can get 5, 6, 16-point jump
with Alpha 7 out on 179, I believe. Might be 170. What might be 180 given how many points that they've been able to earn from placements here. Nu în viața reală. Doamne ferește. They need 26, 27, 28 points. Lamborghini, gini, dar și intră în film și se lasă jos ca un Lamborghini, gini. Will put themselves in a position to win in the final. This is what they need. Trebuie să faci să joci la PMGC. It's likely going to have to be a wrap over towards this western side, which is why they have been trying to do so much damage towards these teams. The fact was maybe able to hit that shot up a little bit sooner. Cam ce ar trebui să facă ca să joace la PMGC? But yeah, they have to play this ridge side over towards the west. It was either să fii chinezoi, să fii cu ochii mici, cred că. Prima etapă. Să fii cu ochii mici. A doua etapă, să n-ai viață socială, să n-ai prieteni, să n-ai viață reală. A treia etapă, să fii virgin. A patra etapă, să-ți fie foame mare rău de tot de bani ca să fii motivat să câștigi turneele astea. A cincea etapă, să joci PUBG mult rău de tot, gen 25 de ore din 24, așa. Această etapă îți pui un nume interesant, Lamborghini, So Easy, Efect. Îți pui un nume de-ăsta, de scenă, da? Îți pui un nume de scenă. Nu știu, poți să spui BDLP dacă vii în România. De exemplu, na. Îți spui BDLP. Sau îți spui DXP, gen. Gen de la Doria Popa. They're in a good position, but they're not really finding the value just yet. Ora doing well. They've been holding the south side of this compound for a while, Blank. And Câțiva la câștigător, vreo 500.000 de dolari. Trying to play that macro game, but Ora wrestle them back into the ring, and it looks like they want this scrap to go their way. So as though lighten it up from the back lines. Sorry, QZ. Este cel mai mare top pe care l-am avut vreodată, top 5 în meciul ăsta. Top 4 în meciul ăsta. Atenție. Da, uite, un nume interesant poate să fie TEDEREU, da. TEDEREU, de la TEDEREU. CPRU. Mereu. Medereu. TeamSpirit in nade range of DXavier, but lacking nades at the moment. That is the biggest difficulty for them right now. I think it would be very hard to take this game away from DXavier. But TeamSpirit's done a great job, and exactly what they need to do is just stay alive in this match, get a top 5 finish, which sees them so safe. Atenție. It's looking more and more likely that TeamSpirit is going to be undeniable. Atenție! Finals. Spray down Freak finds one on Lamborghini, lands the headshot at the end. TeamSpirit might find this to be go time. Peek over the top of the ridge, get these knocks. A flush over to Lamborghini, goes over to Twisted Minds, who are causing trouble from the south side. Pushing up and actually in a decent spot as well to make their way through. Two players in the center now, DXavier, 3 players from TeamSpirit bearing down upon them for the ridgeline. But a resurgence for Team Twisted Minds on that south edge as well could make things difficult. TeamSpirit double it back. You can see that the utility is just lacking on a lot of our squads. Horror with 6 nades for Twisted Minds 2. Poți să faci și fără FBI-urile, dar te leagă ăștia în scurt timp. Atenție că este full squad. Singura echipă full squad. Atenție mare. Nu mai are grenade astea în sol. And they don't even have to worry about the final match. DXavier losing 1, losing 2. Twisted Minds advance. TeamSpirit, they've taken a knock in response, but is there going to be enough time to pick themselves back up? It looks like there might be. Twisted Minds, however, now in control. 4 players on the middle. TeamSpirit looking for the res. It does come through. Matic needs to heal. He needs to heal now. Twisted Minds have nades, however, and that's going to make it hard. Gets that first aid off at a crucial time, and now TeamSpirit, with 3 players, have a chance. Atenție! It's Freak to find the first. Finds the second as well. Nomi's the last up on the menu. And Team Twisted Minds take on TeamSpirit. What a way to close down that Miramar. Oh my goodness me. From the bottom of the tables, how many points were Twisted Minds on before this match? De ce nu v-ați gândit și voi să câștigați și voi poate de la începutul zilei? Pretty sure they got a huge amount of eliminations that match as well.
I think they're around about that 60, 70 point mark, which sets themselves up for maybe survival. Să fie Dorin cel care încurca cumva echipa? Finally a chicken dinner on the board right at the end of the group stage. And this is what I'm talking about. Atenție! They're happy with it. They're still clapping. 10 membri? Because that was a good result for them. That's what they need. And this is a team that can take pride in games that don't always necessarily end in a chicken dinner. Definitely not. They've done a lot of work so far. The heavy lifting is out of the way, but it is just the consistency that needs to remain. Atenție! N-au avut măsura de parte, lor au muncit mult pentru zonă. Yeah, Twisted Minds, man, they did do a roster swap as well. We didn't notice Dorin coming out. We had Freak come in, and maybe that's exactly what they needed Mamă, to ce, do. păi ăștia dau emoții astea de... Too late for them. We'll get a look at our overalls in a little bit of time here, but Team Spirit with the 10 eliminations they got and the second place finish, that should be it. That should be them done and dusted. They're going to be making it into the grand finals, which is insanely good for them. Yeah. Team Spirit were looking so good on their sweep over to the northwestern side too. So double-digit games, man. They've been getting a bunch of those throughout the last 2 days. So Team Spirit are looking so deadly here. And they're going to look pretty comfortable. Păi da, mă, dacă mă pune presiune pe ultimul meci. Yes, sir, they can, because we just heard from Seven a little bit earlier. Se pune presiune pe ultimul meci, mă. They would be willing to make life harder for some of the other squads that are going to try to get into the top 3. Cups și Freak, tată. Atenție. Lord 945 damage, fără knock, fără kill. 945 damage. Maybe camp some rotations, Jason. Who do you think they would be even going after? I don't know who looked at him wrong in the day, like right? I don't know. Maybe like bine că nu vă stăriți în ultimul meci, băieții mei. It would be interesting if they would have like hot drop Alpha 7 and keep them out somehow, because that gives Major Pride a chance to catch up. Mir and Sejong, maybe Xavier as well, if the points are possibly there. But also, I don't necessarily want to count Twisted Minds out. Mă, ce meci ultimul, We'll doamne. see overalls a little bit of time. I did take a quick sneak peek at it on my side, but I don't want to spoil it. But let me just tell you, there is a world right now. Asta pe bune că e ultima șansă, ultimul meciat. And that world doesn't seem to be too far away either with what I've seen on the overalls. They need a win, I think, is going to be. Doamne, e stilul Nexus ăsta, mă, mâncava-și. Ăsta e stilul Nexus, tată. Confident win, I have to say. I feel like we are slowly but surely seeing better plays from them right now. Maybe, as you said, Jason, having Dorin swapped out for Freak was the best approach, and it worked out great with this win. But that would be a comeback and a half. And imagine they go the entire way to barely qualifying to survival to making it to finals. That would be. I don't expect it to happen, but unless you're Dorin, Stilul Real Madrid. then it's like, well, I guess I need to look for new. Doamne, ce meci să fie ăsta, câtă presiune pe ei. Ce ar fi, mă, încă unul intuit acum? 2 Miramare, 2 win-uri. Calificare, locul 11. I mean, they were a team on the cusp. They needed to start having like a decent game here. They sat back. They eventually did push DRX, I think, get the better of them, but not without their own counter. Corect, Bogdane, corect. Să mă pregătesc să mai dau încă 10 membri după meciul viitor? Hai să vedem! Mamă, ne-a ridicat un pic moralul, mâncava-și goasă, că eram așa. Trying to force the fight, it was so desperate, but when you're 1 HP, 1 bullet is going to make it count, especially at this point. Look at that, they get peeked over the ridge and there was easy knocks. Luckily enough, though, they do have that one nade to wrap it up, but 90 au 90 au. Yeah, I think they did exactly what you said, Max. I think they. Bă, dacă se califică, nu dau 10, dau 20 de membri. They were in a good spot. I think they would have played a little bit more aggressive. Ce râde Dorin. Păi fața aia. Ce râdea Dorin, tu-i fața aia. When it comes to it, I just think that Coop said, Mă, Dorin avea bagajele făcute și acum trebuie să le desfacă, trebuie să-l bagi înapoi în dulap. Well, so for him in particular, he's always been a phenomenal Atenție! player. Dau 20 de membri dacă se califică, băieți. 20 dau. Nu 10, 20. Adică încă 20. And I mean, we see right there, right? 8 eliminations. Asta 10 pe care le-am dat, încă 20. Like that's insane to be able to pull off. Yeah, I think when you look at Coops in Enigma Galaxy 2, he was one of the top fraggers of the team, if not the single top fragger of the team. So dacă luăm mâine arunc și eu cu 10 membri. Bun! Bun, ați auzit, da? 30 de membri. Atenție!
not a lot of time, especially. Plus 10 de la George. Atenție! Prepare for PMGC, so they quite having a little bit of a rough time. But on the second page, one team we have to bring up here, Hot Jukes. Miran Sejong, unfortunately, they could have made it in top 3, but this game might just be pushing them out of top 3 for the rest of the Cum le-a potolit la interviu și ne întreabă ce părere ai că te-a scos? Și Dorin zice să moară familia mea dacă nu mai aveam vreun chef să mă joc. L-am băgat repede pe rob de locul loc să moară ja dacă mai aveam vreun chef să mai joc. Nu mai aveam niciun chef, i-au lăsat pe ăștia să ce aute și câștiga meci. Hai că mă duc la hotel să fac bagajele, hai fă pup dulce. Some people would call center position, right, with cover a blessing, but I think for them it was a curse, this one. It really was, because unfortunately, sure, you get to the late game, you get top 3 scenario, but one thing that was lacking heavily for Atenție, 8 kill-uri. was eliminations. And unfortunately, when you're central Moară position like familia mea that, dacă mai aveam vreun chef să mai joc la pișata asta de PMGC. Așa zice. Offer teams an opportunity for third party on the edge. And Xavier had to make a decision here, and they tried to play it passive, but the lack of elims alone is going to push them lower, and they're still in 6th position. Și MSJ-ul mai are șanse de top 3. Și MSJ-ul mai are șanse de top 3, dar Team Speed-ul cam și-a asigurat. Cam asigurat calificarea. Au cam asigurat-o calificarea. Tâmpiții ăștia de Team Spirit. Am ce zice. Remember, 19 points, that's just a tie. They lose the tiebreaker with chicken dinners. Dar atenție mare, Major Pride, doar 6 pute până la Alpha 7. They need well, 7 points to be able to pass Alpha 7 to be able to lock it down as well. I mean, there's still like a lot of 202 puncte în 23 de meciuri. Bune. Bune. Să scrie joacă de săptămâna viitoare, joi, vineri, sâmbătă, duminică. I want to bring up a prospect here, which is, talked about Team Spirit earlier, Jukes, right? What Seven said, that they might want to try and ruin it for some teams that are currently competing for top 3. Imagine Team Spirit and Xavier both hot drop Alpha 7. Like, wait, we're trying to get 15 sau 16 puncte ne trebuie, bă. It would be a good strategy, right? Because I mean, Team Spirit, they don't want to deal with Alpha 7 in the finals, that's for sure. And then DXavier, I mean, they have to take out Alpha 7 if they even want a shot at this thing. I think if DXavier don't, go to Win sau meci bun rău cu multe kill-uri. Și Lupс și Bigetron, ori una, ori alta, Lups sau Bigetron trebuie să moară la început. O să mai facă și puncte Lups sau Bigetron. How pot să obțină Clown Mess? Ferească God, e hard, bro. Ferească God. They win this next game, they're through. Like, they're gonna pass one of these teams for sure. Even if they just like do with a decent amount of eliminations, they could pass one of these teams. Like this. Nu te poți baza doar pe puncte exacte. O să facă și Bigetron și Lupс puncte, 100%. Scrie How dacă scrii în engleză nu te lasă. Da, știu că nu te lasă să scrii cum. Pentru că cum în engleză înseamnă sos de bărbat. Da, nu te lasă să scrii cum. Înseamnă sos de bărbat. Fier. It's always going to be so unpredictable. But let's hear from Seven first. Welcome back to the last quick report with the 7WG of Group Yellow. I got a chance to talk with Twisted Minds, and the reason why they decided to sit out Dorin is because they wanted to let Dar șeful că dacă se califică le iau o femeie la fiecare, o? Dacă e așa, s-a terminat. S-a terminat. Can they actually catch up to 11th place because they're currently 15 points away? Cine face IGL-ul, mă? Face frica IGL-ul, mă? In his team. We talk about in-game leaders need to be able to frag out, and well, Coops can frag out, and we clearly saw he can in-game lead. I don't know, man. I'm starting to believe. I don't know about you two. You got the IGL trifecta. You got la ce în spate, un paznic on that side also, and you're going to be having also, and okay, IGL's fraggers becoming IGL. Carrillo. Okay, he's not a trifecta anymore. A quadfecta. Is that a thing? I don't know. I'm sure John will correct me if I'm wrong. Yeah. Well, you know what, guys? Like, the big thing, the reason why I think it's possible is because, there's always the last game shenanigans, right? You got teams at the bottom that know that they're not going to make it. I'm talking about De Muerte. I'm talking about RSG, right?
So sometimes these squads, either two things happen. They go crazy because they got nothing to lose, right? Or they just kind of push willy-nilly and get taken out. So like, it's possible for Twisted Minds to get some points, but I think they need to get Frate, seara nu mai facem live, facem mâine seara. I've seen so many times, Max, right? In the last game of a group like this, like half the lobby's gone in like circle 3, right? Yeah. Because you're going to have hot drops happening, possibly you're going to have teams playing hyper pass. Și-au asigurat, bă, Kitsunoiu, bă, și-a asigurat el, bă, calificarea, bă. We really have to be paying attention to going into this last game. This is why I'm happy Jukes were on the E cel mai important meci. Clar, cel mai important meci chat. And I'm telling you, one team gets eliminated. Am emoții, jur că am emoții un pic. Landscape of the leaderboards, how things are going to be looking to qualify in survival stage and of course to qualify into the grand finals. This is going to be the last game here of Group Yellow, and it's down to the wire for a lot of these teams. Yeah, I cannot wait to see what's going to happen here. We're about 20 seconds out. Hop drops, they're possible. Upsets, very possible. It's just about to see who can rise up. Bă, dar s-au trezit în meciul 5, băi, frate! Cum era cea dacă se trezeau și ei măcar... Hai, nu zic meciul 1, că e Sanhok. Bă, prima Erangel, boys! Cum ar fi fost, bă, frate, bă? Ultimul meci, boys, din grupa galbenă. Ultima șansă pentru Twisted Minds să se califice acolo. Trebuie 16 puncte dacă Bigetron sau Loops nu fac absolut nici un punct. Da, acum sau niciodată. Acum sau niciodată, băieți. Oh, mă duc la baie că nu mai pot. M-au luat emoții. A hot drop potentially coming through from Team Spirit. That seems to be maybe something they were talking about. Do Alpha 7 adapt in the face of that as well? Everything to play for, and nothing can be wasted here. There is potential for Team Spirit to go for that. I think that they are just going to secure what they've got here down towards that south side into Masera. For Alpha 7, on the other hand, they're going to look to keep those points consistent. Some of these games have felt a little bit lackluster from them. Twisted Minds, 15 points away. We all know what a good bit of momentum can do for a team. And honestly, for them, coming off the back of that win, straight back onto the same map, we know this is a strong squad. Maybe it was confidence they were lacking. They kept getting knocked down, and suddenly there's an opening for them. When you see that light at the end of the tunnel, you start running towards it. Major Pride on the south side, they are currently 6 points behind Alpha 7. They're close by to Team Spirit. This could be dangerous for them. Team Spirit opt to try and run them down. The question for me is, who does Team Spirit want to face least? Guaranteed in those finals, right? Do you try and stop Alpha 7 in their tracks? Do you try and stop Major Pride in their tracks? Force them to go into a much tougher scenario in those survival stages. Give themselves that chance. But we are going to see a hot drop. Unfortunately, it's not from one of the teams. A lot of content. Ăsta e fight-ul. It's for Loops. It's important. Ăsta e fight-ul. This is the 11th place team. Aolo. All of a sudden, dar nu invers statul. Easy to find. Unfortunately for those teams underneath, Loop seems to be dominating already in this fight. No invers, bă. Making that gap even harder to close for Horror, the Twisted Minds. Rafinha's got the bag on his head there. But he needs to keep his eyes peeled as RSG. I mean, we've seen what a bother this team can be. E pe mod, da, e pe mod avion. Sună ocupat, nu răspund la telefon. Hacienda will be theirs for the taking. 4 points and a crucial pickup for Loops. Cheers all around for the team. We're so happy about that one, and I would be as well. I mean, that might have just ruined your tournament life right there. But they sit themselves now ahead of BTR on 106. So the lifeline now for those teams in 12th and 13th is BTR going out early. That is the only way they Sună ocupat, nu răspund la telefon. A few points required. For them. For Twisted Minds, it is 17 points needed on top of them. I think they do win the tiebreaker. I'm thinking back. I don't think BTR win just yet. Let's have a little look. Bă, dacă nu, cred că au fost puncte gratis, jur. One win for BTR. Okay, so they win the tiebreaker on that one. It'd be down to the placement points and elim, so we'd have to. Cred că au băgat Loops câteva minuțe și a zis, bă, RSG, săriți bă și voi cu noi în ăsta și și vă dăm câteva minuțe. They've had a chicken dinner as well. I think that was back in day 2, and Twisted Minds now have also had that one chicken dinner. So it is
It would be down to placement points next on that tiebreaker. It would be so down to the wire, though. If they can make that jump up. E și greu, bă, când te trezești în ultimele două meciuri că că joci și tu. E greu, mă, după 3 zile și după 3 zile jumate. E greu, mă, mâncați ești dată să stai să joci doar 2 meciuri, mă, să te califici, mă. Pe bune acum. Și noi sperăm la multe, dar bă, chiar nu aș vrea să califice, da. Na, e și greu, dracu. E și greu. Aici care mic 3 zile și încă jumate și în 2 meciuri vrei să te califici top 11. E greu, dracu. E chiar greu. Nu e imposibil, nu e imposibil, clar. Au demonstrat și meciul trecut că pot face lucruri frumoase Twisu. Doar că până acum nu știu ce n-a mers în echipa asta. Chiar nu-mi dau seama ce nu a mers. Că cel puțin în PMSL-ul la mea, unde și acolo erau echipe super bune, am dominat clar finala, ești nebun. It's a team that we absolutely expected to be in this top 3 blank, but it's still yet to be convincing. Ne încurcă Zeus, aparent. Champions right now under threat, in danger of having to play through those survival stages. Everyone knows you really don't want to have to go there. A fost meciul trecut cât au fost în primele 2 zile. Da, serios. Alpha 7 certainly meets that metric. A lot can go wrong and quickly. We look here, Coops is already down for Twisted Minds and Rob's going with the savior play. As Seven was saying, Coops was IGLing that match. O să ne dispere Zeus ăsta cu mini... Opa, ok, Alpha 7! Mulțumim, Alpha 7! Oameni de excepție! Faceți și voi punct de Alpha 7, că oricum, ca să nu mișne cineva la top 3-ul vostru. Pac, și lăsați-i pe Twist acolo, pe dreapta. Să trăiască Alpha 7, faceți și voi puncte, bag. Băgați un pic la ăștia. Dar și bătără, îi dă nog lui Robs. BTR nonetheless. Exactly, BTR so close by to them now. The team that's looking to DESPRE mâncați-și. Îi dă nog lui Robs. Twisted Minds, that would be huge for them. Și-a luat revive-ul. Massive relief. And maybe they're looking for it, but the res came through. Twisted Minds stay as 4. It's so crazy how we've already had Vă pupăm, Alpha 7, vă pupăm dulci. Now we have both BTR and Twisted Minds. Niște băieți de excepție. This is a real case for Twisted Minds to take destiny to their own hands, right? Și MSJ ăștia o să tragă rău de tot pe bătaie, că au nevoie de 15 puncte. Dacă Alpha 7 nu face niciun punct. Uitați-vă ce performanță are Hoxie față de ceilalți. Bun, fraierul. Bun, fraierul. Bun, fraierul. Dacă am bătut pe TEDEREU și să nu facă nici ei puncte pe noi, adică să nu rămânem în 2 sau în 3 oameni și batem în full squad, e bombă, ar fi bombă. Dar cred că l-a atras la distanță, că a văzut că a dat nou cu mini 14, deci probabil a atras la distanță 100%. Te preț de 3 milioane de dolari, bro. 3 milioane. 275.000 de aprecieri. Vă mulțumesc frumos, băieți, pentru aprecierile alea acolo. They've got to go crazy in these games, essentially. Keep themselves there. And Miran Sejong does not strike me as a team that really wilds out in terms of eliminations. They're a team that da, săptămâna viitoare îl vedem acolo pe Redox în Nima Galaxy versus alte 15 echipe. De joi începem din nou, ora 12:45, joi, vineri, sâmbătă și duminică. Exact cum s-a jucat aici Dorin în grupa asta galbenă, se va juca Redox săptămâna viitoare în grupa roșie. Este și el român, Redox este român și îl susținem și pe el împreună acolo cu echipa Nima Galaxy. With their surround hold. They're a long shot, but again in that conversation, the shift goes their way. This is a big south move. Gives MSJ a good slice of it. Keeps Spirit on that south. Vampire in the middle, in danger here. I don't know how long they can hold this position convincingly. Yeah, Vampire's
in a spot where it is playable, right? Inco just roll up on the west side of them. Twisted Mind's likely going to go try and play the ridge side off towards their east. They are allowing a lot of teams to flow in past them, and this is not a game where they can play slow. They have to get those elims early on to push this through into a big game. Că Nima o să facă o figură frumoasă să fie top 3? Because it's 15 points, right? You know, third place, give you 5, so you need 10 elims on top. E grea și grupa aia, dar cred că top 11 îl ia oricum. Eu am zis că un top 8. În primele 8 echipe o să fie Nima Galaxy. Nu știu dacă o să fie pe 1, pe 2, pe 3 sau pe 8, dar eu zic că o să fie în top 8 din grupa aia. Te pup acolo, te pup. Ora sending in from the north edge and straight towards Alpha 7. Alright, another one of our teams is climbing. Arguably in a better position than Twisted Minds with their 2 extra points they have. Da, Alpha 7. Ați putea face ceva și cu Loops dacă mă întrebați pe mine. Da, sunteți acolo, verișori. And the Paul fans would be super happy to see something like that happen. Loops coming off the back of an exhilarating fight in Hacienda. Da, grupă mai de campioni, grupa lui Dorin aici, sincer, săptămâna asta. O grupă mai cu TeamSpeak care joacă bine, cu Major Pride care joacă bine, cu MSG ăștia care coreenii care vin pentru primul lor PMGC și au fost și pe locul 1 zile detașat. Nu știu. Zile detașați, gen, pe locul 1. Nu știu. Chaser currently just holding on the outside. Not really any positions at the moment for them to split along. They're not in a position where they control a lot of the circle, so likely they'll keep playing as 4 for the time being. But yeah, versus Major Pride, this is Zeus pe Alpha 7. Alpha 7 losing Revo. Does the res come through? The res is the real important factor here. Sure, he goes down, but as long as they can maintain. Vă supărați? Nu sunt supărat. Sunt mi-e foame că n-am mâncat nimic până la ora asta. Și sunt concentrat, vreau să văd ce se întâmplă aici. Chiar m-aș dori cu adevărat să califice Tuisu, deși poate că nu merită, dar vreau să califice pentru că sunt, na, e Dorin acolo care Dorin e la inima noastră, la sufletul nostru. N-am de să fiu supărat, n-am motive. It's the vampires thematically positioned atop it. Atenție mare la zona asta. Atenție mare. Towards that south side in terms of a crash being able to come on through. Îți fac eu gogoși că vine acasă? Te pup, mamaie, te pup, abia aștept să-mi faci. Chiar aș mânca niște gogoși. Auzi ce face mamaie, ne face gogoși. Când vine acasă, yes! Face mamaie gogoși. In the mid. Ce fabă. Open up for 2 onto Harame Bro, who make the approach. Stoned with that massive high ground there. And Tony K launching a nade. The vampire nades today have been pretty spicy, and they will continue to do so. A flush and a knock as well, leaving just the one player going, and Tony K has got another one. Oh, beautiful! Not quite making the distance. It looked like it was there, but it was just blocked. He's got one to unleash and sweeps towards the back line. Will look to find Yappy as range. Launches one back in response. Mai fac și ăștia de la Vampire câteva puncte pe ei. Slow things down, but the bouncer from Newsy around the edge is great. No, wait a minute. That was Yappy. A self-nade for Harame Bro, and another one towards the back lines. Vampire want to put pressure on. They can't waste too much time here. Buni. Can they re-establish their control over their position? So for Harame Bro and Archie, that is their last game of the day, and they will not be joining us for the remainder of PMGC. BTR holding off versus Inco. Good amount of points for them, 3 setting themselves at 109. Horror and Twisted Minds falling further and further behind here. With those 3 extra points, they may be able to seal this one away. Vampire continue to take shots out and is towards Zeus this time. Aaron's there. Vicious bite back towards Tony K. And this guy has been such a powerhouse for Zeus over their season, over the course of this PMGC as well. The nade will fell him, however, and BTR looking to re-establish. Unfortunate bounce on the pillar there for him. Rita in the back lines getting tagged up.
Zeus has the potential to get their players back up on their feet because BTR is being pretty slow on this one. It's a nice nade. Now BTR will finish up. This is what I wanted to see from him, is to get a little bit more aggressive, flex out from position. And that's 5 elims for BTR, securing their spot over towards 10th and 11th place. For Horror, Twisted Minds, massive game required. I think with BTR and Loops both starting the game off with 6 and 4, it is a horrendous situation to be in, and it might have just locked out those teams underneath them. Vampire with 4 elims now. BTR, you're right, they're just adding up that tally, playing next to that graveyard. Vampires still have oversight on towards it. But on the north side, it's going to Team Spirit. Why not? One last time. A strong finish from them. I mean, setting themselves up in first place. You'd be so pleased as Team Spirit. S-au dat talibanii jos din mașină, mâncați-și. Ce-s 4 într-o mașină? Cum s-au dat talibanii jos din mașină, bă? This game just disciplined, which makes sense during a PMGC, looking to finish out strong. But this will be the first time in a long time any of these players have not only got Bravo, băi, Alpha 7! their respective PMSL or region, but then flown straight through in towards the top 3. This is a revitalized squad. The story for Team Spirit for so long has been, are they going to keep making mistakes? Are they just about going to survive? But now the question is, how far can they go? Because this, you're right, is looking strong for them. Vampire, they're looking pretty good today as well. As Push is the first to fall to them on the approach. The northern side, they've already had to hold off against one push. Now the second is up to the back. Unfortunate pickup there, Tony K on the swivel, 180, finally taken down, but from the top rope, is there any more to do? Tresley has to go for the reload, but he's not going to be able to seal it away quick enough. Newsy's down, and in comes another position. Ora are going to send on in, the Muerte are eliminated, they're out of the tournament as well. Twisted Minds getting curtailed by Alpha 7, and Ăștia am fost! Ce ăștia vom fi! to defend their third place position with a fight against the Xavier themselves. Păcate, băieți, Dorin a plecat la momentul potrivit să-și facă bagajele. Dacă a plecat la momentul potrivit, nu iartă nimic Alpha 7. Nu iart. E bună aia. Mamă, n-a murit. E bună asta. Ăștia suntem, băi. Ăștia suntem, boys. E greu să trezești în meciul 5 din a 4-a zi. Fix în penultimul meci, în meciul 23 din 24. Te trezești că faci win. Nu poți. Nu poți. La nivelul ăsta nu mai poți să fendezi chiar de ușor calificarea, din păcate. Poate că suntem un pic duri, poate că ne-am uitat 40 la rând cu speranța că se va întâmpla ceva măcar în ziua asta. Dar s-a întâmplat prea târziu și mai ales acum meciul ăsta nici. Aici nu mai poți să păcălești, fratelor, din păcat. Ne uităm săptămâna viitoare, băieți, la Redox. Așa, începem de joi. Sperăm că ei să se facă acolo un pic mai bine. Dar Twisu, cel puțin anul ăsta, din păcate, aeroportul, chat. Aeroportul, ne așteaptă. Ne așteaptă Harry cu Anta acasă. Adică deja la nivelul ăsta, uite și tu ce face Bătărău, uite și tu ce face Lupsul fix în ultimul meci. E clar că și ei trag la fel ca noi, cum tragem noi pentru locul 11, e clar că trag și ei la fel. Bătărău campioni, Lups foarte buni în Brazilia, Inco, o echipă fantomă care habar nu am cum au reușit să ia locul 9, o Zeus, o echipă care... Ai slavă decât noi, clar! Cel puțin așa s-a văzut pe PMSL EMEA Finals. Aparent locul 8 constant. Ne-au păcălit, au păcălit cumva calificarea și ei măcar acolo în Survival Stage. Nu știu ce vor face totuși în Survival Stage. Și cu Alpha 7, care sunt cei mai buni jucători în momentul de față, cea mai bună echipă. Cu Vampires, care sunt foști campioni. Cu Major Pie, care și-au dat improve maxim. Cu Team Speed, care sunt campioni la EMEA.
E greu, frate, e greu. Nu mai poți. Nu mai poți doar cu un singur win și cu un singur match în care ai fost măcar top 3. N-ai cum. N-ai cum. În 24 de meciuri, n-ai cum să te califici măcar în top 11 cu un singur match în care ai fost top 3 și ăla a fost win. N-ai de unde. Ai de unde. Looking to defend their spot in the top 3 with an open engagement towards Levi's. The two players for DXavier still left at the back. Joi, vine sâmbătă și duminică, ei joacă grupa Red, acolo unde Redox e în Enigma Galaxy și SSL român. Îl vom susține pe el săptămâna viitoare. N-ai ce să faci, bă. Deci n-ai ce să faci, din păcate. Ăsta e adevărul cru, n-avem ce zice. Nu putem să le găsim scuze absolut deloc. Au fost locul 2 în PMSL-MA. Puteau să păcălească măcar un loc 11 azi. Au avut și ghinion la zone. În 24 de meciuri, ghinionul de zonă îl cam are oricine, bro. Nu poți. Nu poți mânca ce să zici că în 24 de meciuri ai avut meci de meci ghinion de zone. Au avut și meciuri în care au avut zonele. Miran Sejong with an outside chance here, actually in the foothills underneath Major Pride. They can rack up some eliminations, start to gain momentum. That could be it. With Ora taking another knock, we're getting so much closer to locking in. Să vedem acum totuși cine se califică în top 3, pentru că top 3 merge direct în finală. Locurile 4-11 merge în survival stage, acolo unde se mai bat cu altele din celelalte grupe. Dar top 3 pleacă direct în marea finală. Așa că hai să vedem cine e top 3 de fapt în meciul ăsta. Team Spirit pare că și-a asigurat top 3-ul din punctul meu de vedere, e acolo 100% sigur. DRX-ul și Alpha 7-ul? They have stretched their lead up into 183 right now. They're only 1 point behind DRX. Nu s-au sincronizat pe Fighter, nu s-au sincronizat, nu știu, nu... N-au fost ce trebuie, nu știu, n-au fost ce trebuie pentru PMGC-ul ăsta din punctul meu de vedere. N-au fost, nu știu. Poate că nu s-au antrenat, poate că, nu știu, n-au pregătit pe ce a trebuit să pregătească, nu știu. Ne uităm săptămâna viitoare la Redox. Sper să se califice el. Dacă nu în top 3, măcar în top 4-11. Și în final acolo ne vom uita pentru EXO. EXO care este deja în Guild Esports. Și sunt deja în finală, băieții ăia. Deci avem un român în finală 100%. Nu mai are cine să mai încurce acum pe BTR și Lubs, doar Hora se încurce, dar într-un singur om mi-e greu a crede că se poate face altceva acolo pe locurile 12, 11, 10 alea. Într-adevăr, Twisu totuși sunt o echipă nouă, mai au multe de demonstrat, dar pentru primul lor PMGC în formula asta, atât s-a putut locul 13 pentru ei. Atât s-a putut, băieți. Atât s-a putut. Se pune Exo deja în finală? Da, este deja în finală pentru că este echipă gazdă la acest PMGC. Este singura echipă în finală și anume Guild Esports care joacă EXO. EXO românul nostru. EXO machineta. Major Pride on the outside. Miran Sejong prepared for a crash coming through, but Major Pride learned from that last game. They opt not to go for this. It's not worth it. There's a compound down towards the south. It's been spotted out by AZ. Da, n-au cum să-i scoată. Nu mai au Hora aia nicio șansă. Plus că sunt puține... Au 93 de puncte și au 114. Unde să mai faci 21 de puncte? Ești nebun? 21 de puncte să faci win și câte kill să faci unul singur la Hora. Cam acolo e, cam acolo este top 11-le. Dar pentru moment nu știm ce se întâmplă. Dacă va lua MSG-ul, dacă va lua Major Pride-ul, deși n-au făcut puncte. Alpha 7, DRX-ul, Team Spirit au mai făcut puncte. Da, bătălia Designerilor se ține acolo, pe top 5, da. Așa că echipele are mă mulțumesc cu top 16 în finală. Bă, sincer, parcă vezi pe Ghil că fac vreo nefăcută de-aia și joacă bine la toată finală. Ce ar fi, dacă n-au jucat nimic la PMSL și au fost morți în cadă, ce-ar fi, bă, să joace la PMGC? Ce-ar fi, mâncați-și? Vedem acolo totuși dacă rămâne Alpha 7 pe locul 3 pentru că pot fi atacați acolo de Major Pride, sunt și în full squad sau de MSJ. Da, MSJ-ul deja nu mai au șanse, nu. Major Pride-ul poate să se atace.
173, 179, 184. Team Spirit, realistically, the only team that is going to be very hard to move out of the way. TEDEREU scos și ei acolo, locul 7 cu 9 kill-uri, 10 puncte pentru BTR. 9 puncte și pentru Lups. Deci era foarte greu meciul ăsta pentru noi, indiferent. BTR și Lups au făcut multe puncte meciul ăsta, comparativ cu alte meciuri. Ne-a târziut prea târziu, mult prea târziu. N-ai cum să faci win în meciul 5 și să ai speranțe și la meciul 6 win. Era prea ideal, prea frumos. Oh! Bă, da, ce grenade dau ăștia de la Alpha 7. Uite și grenade pe Alpha 7. Bă, sunt precise maxim, bă, frate. A fost blat, 100%, a fost blat ca în fotbal. Every point that Major Pride can steal is a massive benefit. If you can take it from Alpha 7, that's a 2-point swing in your favor as well. Așa s-a întâmplat și cu Nexus? Păi da, și Nexus făceau exact același lucru. Nu jucau 3 zile și în ultima zi se... cumva găseau ei metoda cum să joace bine. Doar că de obicei, în ultima zi e și prea târziu să modifici prea multe. Dacă ai avut 3 din 4 zile Kazan, păi îți dai seama că ea în 3 zile în care tu ești ca Kazan, eu ești ca bine. Știi ce zic? Și n-ai cum. N-ai cum. Nici nu mai numără producția punctele, cred că se dau, cred că au ei de alea automate de a număra. Doamne, ce căută bă ăsta tata aici? Atenție, atenție. Atenție că poate să scoată pe Alpha 7 de pe locul 3. Terziție, vile tempo pic dulce, fratelor. Europa blindată. Te aduc acasă. Atenție cu Alpha 7. Oh, dar îi ajută MSG aici, Hoxie. Mamă, ce ajută, bă. Ooh, Kaise, so close to DXavier. One big nade here could result in 2 knocks and maybe some elims off the back of it. But they reposition and Kaise has to put away the nade. They move right in front of them. Ce-a să în zona asta, mă? Alpha 7 still being... N-are asigurat, mă, top 3. De ce are asigurat top 3 aia Alpha 7? Ce vi se pare că e asigurat? Că nu i-a de asigurat. Că joacă ei bine, da. Mamă, dar dacă mai dai grenadele astea Alpha 7, bă, las-o, bă! Bă, lăsați-o dracu cu grenadele astea, băi, Alpha 7! Bă, dați-vă seama să dați așa cu grenadele alea, că ia-ți păci pe ăștia! Doamne, ce grenade dau ăștia, bă, tată! Mamă, vine și Team Spirit. Care e diferența între Alpha 7 și MGP de 6 puncte? Vezi că e acolo. Mersi, Silviule, mulțumesc. Cam puțin chiar, măi. Și cu șapcă, Silviu, mă! Măi, frate! Dar aia e până la urmă. Se joacă, mă, se joacă până în ultimul moment, mă. Pentru top 3 se joacă până în ultimul moment. Whether they'll be able to pick it up or not. Good shot from Carrillo over towards Team Spirit. That gives them potentially the opportunity to move out. They head on forward. They know the res is coming through. This is their go time. They're gonna make that maneuver. Revel charges forwards here. A luat bine zona Revo. Mafioso and Carrillo bringing him up and Kaitse goes down. DRX 7 puncte diferență acum, chat. 7 puncte diferență între Major Pride și Alpha 7. Alpha 7 together could take South Korea out of this game with these final circles. Team Spirit moving up. Looking over towards the teams in the distance. Major Pride. 6 puncte diferență acum. And Alpha 7 with DXavier going down to Major Pride. Contează doar cine ia win-ul. One elim that they desperately needed. Elementrix, who has been so phenomenal for the squad, will open up onto Revo. Confirms the elim too. A massive pickup for Major Pride. Team Spirit îi încurcă. Jur! Team Spirit îi încurcă. Ea deja calificați șacalii aia. All it's gonna take
is the right number. Ce încurcă, mă? Păi cine încurcă Team Spirit? Aia nu se califică. Vă zic eu. Towards Major Pride and then Alpha 7 need to wipe across and get some of those back as well. It would be crazy to think that this last game could come down to our 3 champions, but DRX now with a tie-breaking winner position. They have 4 chicken dinners blank, which is currently more than both Alpha 7 and Major Pride, but that could change if one of these 2 teams can take this one home. Zone 9, final moments of group stage yellow. Creo drops up this minor ditch that they've got going on, being the only thing keeping them alive. AZ gets hit by a fat nade. Manevră. Blood ăsta, mă. Ăsta a fost Blood, vă să-ți califice Alpha 7, mă. For this third place. Team Spirit decide who they face in those finals directly. Do they want Major Pride to qualify here? Do they want Alpha 7 to find their way through as well? And the fact that Alpha 7's on the line, the defending PMGC champions in this final game have to prove themselves once more. Team Spirit with 4 players alive, a revitalized, refreshed, reinvigorated roster with Matic growing. Ce sună bună are Carilio. Câștigă Alpha 7 în chat. E win Alpha 7. Nu e win Alpha 7, dar e win că câștigă pe loc, termină pe locul 3. Lights up Elementrix, Evo Station, a big nade over towards Team Spirit, doesn't connect, looks for another as well over towards Nomi, but Elementrix falls, Evo Station out, Major Pride down, have they done enough? Will they overtake DRX? Alpha 7 locul 3 chat. Alpha 7 now, the last to stand in the way of Team Spirit. Mafioso gives it a good go, but Matic rolls on forwards, they roll out the red carpet. Mamă, Team Spirit termină locul 1 și cu win, mâncava-și gura voastră. Bă-s puternici rău de tot Team Spirit. Băi, dracu, bă, ce bine sunt pregătiți ăștia, bă. Nu știu, mi se pare că se înțeleg și foarte bine. Nu știu, n-am văzut niciodată tensiune în Team Spirit, jur, dacă am văzut vreo tensiune în Team Spirit. E tata Kitsune acolo, bă, bun rău de tot, bă. It ain't no big thing, but have Alpha 7 done enough to hold on? DRX, are they still in? Major Pride, where did they end up? It's all to play for on those overall tables. If you've been crunching the numbers, you may be ahead of us on this one, but over to the desk to see who's made it. Our top 3 awaits. Top 1 pe MSLMA, top 1 grup stage PMGC. Atenție mare că nu se știe cum Team Spirit poate să fie în favoritele pentru câștigarea PMGC 2024, băieți. Atenție că nu se știe. Cum poate Alpha 7 să dea fix de Team Spirit în final acolo, să fie competitor direct. Talent mafioso pe movement. Yeah, they gave it a good try. The thing is, though, I think Major Pride just played this like a regular match, you know? Like, they were just kind of going for just... Nu știu să zic, băieți, it's a Team Spirit. And it kind of frustrates me. Le e foame rău la băieții ăștia. I mean, they should know. Le e foame rău de tot la băieții ăștia, băi, frate. 13 kill-uri și win, băieți, și meciul ăsta pentru Team Spirit. Dacă nu mă știu, mi se pare că au mai câștigat cel puțin un meci astăzi, da? Nu? Da, unul au câștigat sigur, așa că au câștigat încă 2. Unfortunately, like I said, they just played it regular, and Alpha 7 made it happen. Looking at Team Spirits, man, 5 elims, 3 elims. Bă, și nu m-ar deranja neapărat dacă ar câștiga Team Spirit, pentru că totuși sunt europeni. Măcar ei, decât să câștige chinezoii. Poate că... Bine, mi-e place mai mult Alpha 7, deși Team Spirit e mai apropiat de noi, așa zic. O să fie multe echipe în finală, însă să vii din PMSLMA locul 1 și în group stage, împreună cu Vampire, MSJ, DRX, Alpha 7, Major care au jucat foarte bine. Să fii top 1 destul de detașat, mă. Bă, asta înseamnă mult. Bă, asta înseamnă mult rău de tot. Bă, au o performanță bună, fraierii.
and have such a dominant performance as well here in this group has been fantastic to see, but I'm also still really curious to see what other teams. Cred că au trăit total astăzi, nu știu. Dar au multe puncte, gen, cred că au vreo 30-40 puncte față de locul 2. But this has been a very interesting group, and if this is any indicator of how the other groups are going to go. Și joacă Darkin ăla cu mini 14, bă. Frumos așa, satisfăcător parcă joacă Darkin. Right? I can't wait, that's for sure. Man, I'm telling you, the MWC, at the end of that day, I saw Kitsune, even though it was like the nu știu, bă, sunt Team Speed, mi se pare că mereu sunt serioși, așa, sunt programați pentru... Sunt programați, bă, vere, pentru competiție, nu știu, sunt concentrați, așa, sunt sigur pe ei, nu știu, îmi place ce vibe au în echipă, serios îmi place. Talibaii noștri, ia uite-i, mâncați-și, au venit 4 cu o mașină, ce să mai facă și ei? Super serioși așa, nu știu, super sigur pe ei, super serioși, super, nu știu cum să zic. Că se termină casa, cred, Ori o să înceapă premium, cred. O fi pe 2 afla să... Nici nu contează, că nu cred că se dau premii pentru... Nu cred că sunt bani pentru group stage. Nu cred că contează ce loc e, 1, 2 sau 3. Point barrier realistically, making it so harder for your twisted mind or your horror to really catch up. So from the get-go, the nail was somewhat in the coffin for those bottom teams. Yeah, I mean, we talked about it watching it, Jason, right? Just the last game shenanigans are always there. I mean, you have to... Ca Nima se califice, se califică, bă, Nima, se califică. Tare, Nima o joace bine. Dar chiar nu mă gândeam, bă, că Twisted Minds nu se poate califica nici măcar în Survivor Stage. Nici măcar în Survivor Stage. Noi știți că prima zi ne uitam, mamă, poate un top 3, poate nu știu ce, poate alea. Da, nici top 11. Is it possible that DRX got knocked out? We're not sure quite yet, as we'll head to our overalls in just a bit of time. But BTR, I mean, considering they were teaming on the bubble with 10 points, they secured their spot into the survival stage at a minimum. But yeah, just a shame here for Vampire as well, as we just did see that fight in the warehouse. Da, dacă vă arăt și eu, dacă vă dau un link unde să mă votați, mă votați și pe mine, vă rog, pentru că sunt Gaming Video Awards-urile alea. Mă votați și pe mine pentru cel mai bun live de unde e? Cel mai bun video de mobile gaming. Cel mai bun stream, cel mai bun video de gaming. Cel mai bun video de mobile gaming, chat. Mă votați și pe mine, vă rog, dacă vă dau un link. Trebuie doar să dați votează, atâta. Cred că putem, nu? Sau? Nu cred că merge încă să mă votați la astea. Astea nu sunt cu voturi. Cred că puteți să mă votați la cel mai bun stream. Ia dați-mi voie să mă uit. Cel mai bun stream. Ia să vedem, aici merge să mă votați? Unde merge, Doamne, să dau vot? I kind of want to see more of that for whichever team or like what's his next event going to be, right? Like, that was some good rotate. Hai să de la, dar nu mai știu la ce a zis. But here they encountered some teams. I think it was especially Alpha 7 that just did not care if they wanted to make it to London or not. Ah, cred că doar la cel mai popular streamer o puteți vota, chat. Cel mai... Oh yeah, and they were asking also for less of that. Ah, da, doar la ăsta aparent. Well, Inco, they didn't get top 3 hot jukes. Like a dagger in the heart. We need to make sure to get that wax ready for Hot Juice's beard when we get. What do you mean? Third video of the year. Talking about this every single day, son. Hey, you know what, dude? I want that. I'll take some wax, dude. My beard needs some moisturizer. You know what I'm saying? Okay, well, you can moisturize it with your tears once we rip the your face. Dacă the finals. But no, me going to be the MVP and ce fac, Doamne, nu se mai mișcă calculatorul bine. Has really stepped up under the leadership of Kitsune as well. He's really kind of come into his own. Not to say Nomi's not doing it all himself, but the support of his team definitely makes this possible. He's easily become one of the best players, if not the best player. Aparent. But here we go. It's going to be a tie between second Oh, la egalitate, bă! Egalitate, chat, între DRX și Alpha 7
Practic, Team Spirit împreună cu DRX și împreună cu Alpha 7 merg către marea finală direct, pe când Major Pride, MSJ, DX, Vampirii, Zeus merg împreună cu celelalte 4 echipe de pe locul 9, 10, încă 3, pardon, încă 9, 10 și 11. Deci de pe 4 până pe 11 merg în Survivor Stage. Survivor Stage-ul care va fi după grupa, nu săptămâna viitoare, nu săptămâna aia altă, peste 3 săptămâni cum ar fi. Nu-mi deschide? Nu mai merge site. E blocat site-ul, chat. E blocat site-ul, nu mai merge nici mie. Din păcate. Were a lock with how well they were playing. No hesitation pushes. I mean, super risky rotates, but they were working for them. And then just towards the end, just couldn't cut it. Right, you mean biggest disappointment on the top of the leaderboards or in general? Or why not in general? Why not in general? Twisted minds. E un pic șmecher, Nomi. E bun, e bun, e bun, e bun, e bun, fraierul. E bun, e bun, e bun. Dacă dai foile și ulei, tăi suntem. Chat, e pe Gaming Video Awards, dar pe YouTube pot să dau link, pe TikTok nu pot să dau link, aparent. Adică, bine, știam că nu pot. Da, e panorama site-ul. E site-ul host. Nu, adică se blochează mereu hostul la el. Și Lupți, Bătărâși și Incomo merg mai departe și în Survival Stage. Da, bă, nu știu, chiar mă gândeam că... Chiar nu puteam să mă gândesc că Quiz măcar nu sunt în top 11 acolo. In PMGC at 225, where they broke Loops last year, I believe it was, at 220. So well done by them to really put their stamp on Group Yellow. We can see here our survival stage teams are Merci, Jordan. Merci, merci, merci. I mean, the survival stage teams are already pretty damn deadly here. I mean, MSJ, Xavier, Vampire, Major Pride. Like, I don't want to count out really any of the teams. I'm scared to go to the survival stage, man. It is going to be tough. Dude, yeah, absolutely. I mean, at the mulțumesc mult tot de voturi, chat. Mulțumesc mult tot, băieți. Vă pup, vă pup. Mersi mult tot de voturi, băieți. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc. Merge greu site-ul, merge greu el, așa că e... Na. Și cam ăsta a fost, chat. Ce să mai vedem după? Ce să mai vedem? Că oricum o să ne arate, cred că nici nu se arate MVP-ul sau ceva, presupun. Nici nu știu. Dacă ne mai arată ceva, presupun că zice hai, la revedere, vă pupic dulce. A, ba nu, ne arată MVP-ul aparent. Ne arată MVP-ul. 9000. Na, ce să facă și el? 3 eliminări pe meci. 5 damage pe meci. Asisturi pe meci. 20 minute de survive time pe meci. Eu zic că 3 kill-uri pe meci. Cate de 3. E greu. E greu. 5 damage pe meci. E greu. Te votezi la cel mai slab streamer. Merge și acolo. Până la urmă trebuie să fii un campion și la cel mai slab streamer, nu? Mersi, Bora, am votat, mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc. Și ăștia suntem, mâncați-și. Ăștia suntem. 9000 MVP, TSP s-au calificat, noi am plecat acasă, Dorin își face bagajul. Săptămâna viitoare clip cu Dorin. Bă, boys, vă mulțumesc frumos pentru prezența pe acest live stream. Am făcut 512 like-uri pe live-ul ăsta. 296.000 de aprecieri. Nu merge link-ul, pe cred că e... Au intrat foarte multă lume pe el și a bubuit link-ul. Vă pup, boys, sper să mănânc și eu ceva acolo. Ne vedem mâine seară pe live stream, la un live obișnuit pe care îl facem noi de la ora 9 seara. Vă pup dulce, aveți grijă de corpurile voastre. Să ne vedem cu bine mâine. Vă pup, boys. Ce păcat, bă. Bă, ce mă oftic, bă.